Ok, salutare, salutare băieți și bine v-am regăsit la un nou live de mod... Mamă, era să zic că eu mă joc. Ne jucăm Modern Warfare 3? Nu ne jucăm noi Modern Warfare 3. Din păcate băieți, în seara asta reacționăm la tot evenimentul de Call of Duty Next. Ce înseamnă asta? Adică în seara asta, boys, ne uităm la noul joc Modern Warfare 3. Deja suntem în vibe, după cum vedeți, așa cu roșu aici. Mai taie din ele. Vreau să punem și un timer. Avem timer aici, care nu-i o oră. O să punem timer când începe evenimentul. Probabil că evenimentul o să înceapă puțin mai târziu. Deci evenimentul e pus să înceapă la 7, da? La 7 ar trebui să fie dat startul. Cred. Nu se aude? Acum am auzit. Salutare, salutare. Oi, și Buldi aici pe Discord. Salutare, salutare Buldi. Mamă, deci astăzi reacționăm la nou Call of Duty. Ce zici, Buldisan? Stai un pic, că mie nu merge... What the fuck? Nu știu ce am făcut. Salutare, salutare băieți. Mamă, sunteți gata băieți de nou Call of Duty? Stai așa să punem aici timerul. A, deci nu a început încă, nu? La 7 începe. Bun, dai și mie dacă e screen share ceva ca să pot să... Da, dăm, periculos. Mamă băieți, și am intrat puțin mai rapid, am zis că haideți să vă arăt niște gameplay din nou joc. Ce ziceți? Nu e legal să arătăm asta, dar având în vedere că jocul o să fie dat reveal peste câteva minute, nu ne mai verifică nimeni. Eu zic să te calmezi un pic. Te rog frumos. Pe tot YouTube-ul, deja nu le mai scoate ăștia. Ce? Nu le mai scot ăștia, e gameplay efectiv din beta, știi? Am înțeles, dar... E... cu dus întors, nu știu. Bun, acum vreau să vă vorbim puțin despre noul joc până începe. Salutare, salutare, Eduard. Păi, Eduard, nu jucăm Warzone în seara asta. În seara asta doar reacționăm la evenimentul de Modern Warfare 3. Salutare acolo, Paul, salutare, Andy. Hai să dăm un full screen aici. Să dăm timerul și aici. Unde-i timerul? Bă, că mi-i pus exact după aia. Perfect. Bun. Hai să discutăm puțin despre nou Call of Duty. Ce zici, Buldi? Hai că mă dau full screen, că nu început nimica. Ai văzut gameplay-ul ce ți l-am trimis? Da. Da, am văzut, știam. Știai. Și prima am crezut că e din ăla 2019 și zic că cineva își bate joc. Nu mi se pare că seamănă cu 2019. Probabil că te-ai uitat la HUD-ul ăla și ți-ai dat seama, te-ai suport așa că e 2019, dar nu seamănă. Mi s-a părut, nu, acum ce vrea acum BELDI, mi se pare și Am câteva revin sniperele, da, sniperele o să fie destul de bune. Bine, și în jocul ăsta sniperele erau bune. Nu știu dacă sunt one-shot în Warzone sau nu, abar n-am cum o să vină momentan treaba. Jocul arată bine, se mișcă bine, e un feeling bun. Mă, știi ceva, Buldi? Bag picioarele, hai că le arătăm la băieți, că nu... Mai cum vrei. le arătăm la băieți, că așa, în 10 minute arată ei. Stai să vedem dacă găsim gameplay. Deci eu l-am găsit pe TikTok, Call of Duty Modern Warfare 3 gameplay. Mă, o să vă arăt acum gameplay din nou joc. Jocul arată bine, se mișcă bine, da? Hai să văd unde găsesc. Uite aici. Bun. Deci ăsta e nou joc, da? E calitatea așa nașpa pentru că așa e făcută. Dăm pe 4K chiar dacă nu facem live 4K. Deci, ăsta e nou joc, da? Deci nu e... E real chestia asta, e nou joc. Așa arată, cu tactical stance, toate nebunile. Mă, culorile arată foarte bine. Jocul se mișcă foarte bine, e rapid, e interesant. Are un feeling, nu mi se pare că are nici feeling de Modern Warfare 2, nici feeling de 2019. Părerea mea, poate din cauza culorilor sau așa. Bun, și aici vreau să oprim puțin. Prima chestie pe care o observ în acest joc este ținta aia. Nu o să mă plâng sau ceva, efectiv îți ținte din Vanguard. Înțeleg că jocul, înțeleg că jocul e făcut de firma care a făcut Vanguard, da, de Sledgehammers. Dar au exact aceleași ținte băgate în joc, da? Exact aceleași sunt.
Acum nu o să fie, mie îmi place ținta, mi-a plăcut ținta asta, nu e neapărat, na, puteau să fie puțin mai diferite, dar o rămâne să vă, poate se schimbă, poate nu să stea. Deși ăstea cred că o să rămână, nu o să fie doar din Vanguard, pentru că le erau destul de vechi. Dar jocul se aude bine, se vede fain, este asemănător cu Modern Warfare 2 puțin, la HUD, da, culorile și tot, arată chiar foarte bine. Astea sniperele, care nu prea îmi plac, astea două snipere cum arată ele așa în general, dar se simt foarte bine în joc, din câte observ eu. Deci, da, asta e gameplay de Modern Warfare, da, salutare, salutare, Vasim. Nu o să arătăm mai mult, nu o să arătăm mai mult că nu este de văzut mai mult și poate ne luăm și bani, am arătat așa puțin sneak peek de gameplay. Dacă vreți să vedeți voi gameplay de Modern Warfare 3, căutați leak Modern Warfare 3 gameplay și îl puteți vedea acolo pe YouTube. Sunt mulți care au pus, dar sunt mulți la care au dat clipurile jos. Acum nu cred că le mai dă, că 10 minute. Deja au început foarte mult să pună și nu se mai obosesc să le mai dea jos. Dar da, asta e ținta din Vanguard. Și arată foarte bine, clean, cum zice ăsta, uite, they're clean. Dar, măi, e efectiv ca din Vanguard. Acum mă plâng că e ca și din Vanguard, dar pare puțin veche ținta, nu știu. Adică nu, îți dai seama, știi? Dacă au reușit să integreze țintele astea, poate că o se simte ca și Vanguard. Adică și n-ar fi un lucru rău să se simtă jocul ca și Vanguard, movement și rapiditate. Adică ar fi chiar ok. Da, avem aici iarăși încă o țită din Vanguard. Imaginele v-am zis sunt foarte rău calitative. Asta pot să vă arăt, că e imagine dată de la evenimentul oficial, de la Swag. E efectiv Slate Reflector, așa se numește ținta. Și asta e ACR-ul. Se numește altcumva, dar ACR-ul pentru cei care știu arma veche. Arată bine, arată bine. V-am zis, în jocul ăsta îmi plac foarte mult culorile. BELDI, păreri despre gameplay, ce păreri ai? 2019. Ți-am dat... Mi se pare că arată ca și 2019. Așa mi se pare, acum ce vrei? Salutare, salutare, Ninja. Mi se pare, da. O, ce-am făcut? Am ieșit după... Pare că arată ca și 2019. Nici nu știu ce-am făcut. Nu mi se pare că arată nici ca 2019, nici ca Modern Warfare 2. Sincer, părerea mea. Mi se pare că, nu știu, o să-l testez mâine și o să vă da cum este. O părere fair, dar... Mi se pare jocul un fel de hibrid între ele două. Sincer. Adică un fel de hibrid. Chiar un fel de hibrid. Uite, în 5 minute începe și evenimentul ăsta și probabil ia interviuri pe acolo, pe la Call of Duty Next. Așa că băieți, pregătiți-vă snecurile în seara asta, nu jucăm nimica. Toată seara reacționăm la tot evenimentul de Call of Duty Next. O să fie nebunie, o să fie nebunie. E 2019, bine, mie nu mi se pare. Acum, nu, părerea mea e că nu arată ca și 2019, dar și dacă ar fi ca 2019, nu mi se pare, nu văd problema. Știi? Adică și dacă poate, bă, nu văd eu. Bă, și reculul e foarte șmecher, reculul e aproape inexistent, ceea ce e foarte bine pentru Call of Duty. Trebuie să fie un joc arcade, reculul trebuie să fie exact ca la din Modern Warfare 2019, acolo later trebuie să fie. Nu e bine să ai un recul care se ducă în pereți. Poate să vină acum toată lumea să se plângă că, bă, unde-i skill-ul dacă nu este recul și unde e așa, frate. Mam. Jocurile se joacă să fie fun. Da? Adică mă joc Modern Warfare 2, trag cu sniper, frate, mi se duce sniperul peste spate, de face 360 așa pe după umăr. Să fim serioși. Să fim serioși. Bun, deci cam astea sunt țintele. Sincer, nu mă plâng dacă astea sunt țintele. Dacă o să fie copy-paste alea din Vanguard băgate aici, pentru că au fost cam unele dintre cele mai bune ținte posibile. Uite, some people may find the game content of your life disturbing. You may consider taking this live as age protected. Bă, dar l-am activat exact înainte pe TikTok. Deci TikTok-ul are ceva. Ce om îmi dă report, frate? Ce om dă scroll liniștit pe TikTok și vede un joc cu arme și zice, nu-mi place ce are aici, scopii pe platforma asta. Cum se joacă și ei chestia asta? Trebuie să ai o vârstă ca să faci un cont pe TikTok, nu? Nu, Buldisan.
Da. Exact, mi se pare oribil. Cu Kid, Child Protection și din ăștia așa pe YouTube și TikTok. Ok, avem calling carduri din meniu. Meniul arată ca și Modern Warfare 2. Ăsta e UI-ul, care arată ca și Modern Warfare 2 în mare parte. Nu e foarte diferit. Deci e exact ca Modern Warfare 2 UI-ul. Da, bine, nu mă aștept să fie un step up. Mulți ziceau că mamă, că ce e asta, frate, că e exact ca Call of Duty-urile vechi, nimic ca original. Mă, voi știți cum erau Call of Duty-urile vechi? Modern Warfare 3, da, în câteva minute o să fie reveal-ul la Modern Warfare 3, Adrian. Mă, voi știți cum erau Call of Duty-urile 3, cum se trecea de la Modern Warfare 2 la Modern Warfare 3, alea vechi? Erau exact aceleași jocuri. Salutare, Vasi, salutare. Pe BELDI nu-l salut, să nu-i spui. Să-i spui. Nici eu nu salut. Și v-am zis, toate jocurile mereu o să înceapă bine. Adică Modern Warfare 2 a început foarte bine pe materie de multiplayer. Dar după, efectiv, nu a mai avut content, s-a axat pe Warzone și Warzone nu a prea reușit. Warzone ăsta ar trebui să reușească în toate materiile, să zicem așa. Ar trebui să fie bun și în Warzone, și în Zombies, și în multiplayer. Nu știu. Asta e părerea mea. Asta e părerea mea. În 2 minute începe evenimentul, cred că pre-event sau ceva de genul. Oricum, v-am arătat de acolo ceva gameplay, deci dacă vreți băieți, gameplay, răbat un nou Modern Warfare Zombies, gameplay, system de limit, ramp up in difficulty. Bun, hai să vedem cum poți da extract. Poți da extract prin... Deci harta o să fie în Urzikistan, o să se întâmple utilizând harta Las Almas, dar cu alt teren. Deci practic, deci harta asta o să fie. Deci asta e harta de Warzone? Nu seamănă, nu, adică nu prea o văd cum... La ce oră începe? La ora 7 ar trebui să înceapă evenimentul, dar cum știm Call of Duty când începe evenimentul o să mai bage un timer aici ceva de jumătate de oră sau chiar o oră, sper că nu, în care până fac pregătirile și o să fie așa, mai au interviuri și tot felul. Deci da. Deci se zice că harta asta o să fie harta de Warzone. Bine, acum se vorbește de zombie, nu știu dacă de Warzone. Dar probabil aceeași chestie o să fie. Ora 7, ora României, da, ora 7, ora României. Mă, nu știu, lumea e uneori foarte bătută în cap, adică văd niște comentarii foarte idiote la unele chestii. Nu prea sunt încrezător. Niciodată nu e bine să fiți overhyped, adică să... Na. Niciodată nu e bine să creșteți prea mult așteptările pentru un joc, pentru că s-ar putea să rămâneți dezamăgit. Dar în același timp eu zic că puteți fi deschiși la ce-o fi jocul care urmează să ne-l dea și să-i dați o șansă. Nu neapărat să-l cumpărați, nu vă recomand să-l cumpărați dacă nu vă place și nu credeți că o să-l jucați, dar jucați-l în perioadele de beta, pentru că de la beta până la lansare nu o să fie mare lucru. Mă, Mario, da, chestia asta cu hack-ul, nu știu, mi se pare că deja devine... E ca un obicei din Verdansk, pentru că mie nu mi se pare că mai sunt hackeri. Adică chestia asta deja se zice că hacker și așa, mi se pare că e un obicei prost din Verdansk. Din experiența mea, acum poate nu, alții au avut altă experiență și BELDI, cred că poate să
confirme acest lucru. Buldi, am mai dat decodați în ultima vreme? În ultimele sezoane? Da, mai fost, dar nu așa. Da, au mai fost poate mult. unul așa care chiar le dădea pe față rău de tot, dar așa care să, știi, bă, să nu fie greu să-i bați sau imposibil, nu, doar din cauza noastră să murim. Dar nu mi se pare că codurile sau hack-ul mai este o problemă în jocul ăsta. Consider că alta este. Așa zic și eu, pe modul ăla n-am dat de nici unul. Da, asta zic, nu mi se pare că codurile mai sunt o problemă. Mi se pare că și noi mai zicem poate chestia asta, dar e un obicei prost format de pe Verdansk. Pentru că Verdansk era plin de ei. Ia, livestream begins. Deci cred că la 7 fix începe. Da, și mie. Da, păi îți dau când începe, că momentan mă mai uit pe aici, pe Twitter, știi? Ok. Când începe îți dau și cu sunet. Îmi dau cu sunetă, așa, că ești grave. Da. Nu știu, deci după cum arată, mie îmi place după cum arată și au fost din leak-uri, tu ce așteptări ai? Mă, eu ce vreau eu e să-mi dea același joc ca anul ăsta, doar cu movement mai bun, mai rapid, schimbări de astea quality of life, să dea content, arme noi, zombies-ul să fie bun. Am destul de multe așteptări pentru jocul ăsta, adică aș spera să fie bun. Aș vrea să fie un joc bun. Chiar aș vrea să fie un joc bun. Și nu cred că o să fie mai rău decât Modern Warfare 2. Părerea mea. Chiar nu cred că o să fie mai rău ca Modern Warfare 2. Chiar cred că în jocul ăsta o să fie altfel. Așa am zis în fiecare an, dar rămâne de văzut. Rămâne de văzut ce și cum. Rămâne de văzut. Chiar sunt crezător, bă, că poate am învățat. Joc de pe jos și joc de pe controller. Ia să dăm și noi puțin ăsta. Scoatem timerul ăla că l-avem pe ăsta sus. Buldi poate să facă ea unde loc. V-am zis. Acum o să vedem mai multe chestii, o să vedem despre zombies, despre noua hartă de Warzone și gameplay de Warzone, o să vedem cam 2 ore de Warzone. Deci, unii streameri au ales ori 2 ore de Warzone, ori o oră de Warzone Mobile și o oră de Warzone. Iar la noi o să ne uităm la... Warzone sau multiplayer te referi? O să fie și multiplayer și Warzone. Bagă și Warzone? Da, o să arate și gameplay de Warzone cu noua hartă. Ah, ok. Am crezut că doar multiplayer. Bun, Nu, așa. deci o să arate și Warzone și zombies. O să arate destul de multe, o să fie interesant. O să fie destul de interesant, deci arată de toate. Hai că îți dau partajare, Buldi. Da-mi te rog. Se vede? Da, dar nu știu că se aude. Se aude, nu se aude nimic acum. Să stai, ba da, că... Au. Ba, se aude. Da, da. Lasă muzica încet. Zic eu. Las că e bine, că nu se aude tare la mine. Nu zic să nu ai probleme. Vă dau sfaturi să mă învăț și eu mai repede pe joystick, că n-am atins unul în viața mea. Practică. Nu am ce sfaturi să-ți dau. Să joci practică, să-ți cauți cele mai bune setări pentru tine. Să cauți cele mai bune setări pentru tine și practică.
cauți un controller care te înțelegi. Uite, de exemplu, eu am un Xbox de ăsta, cum se numește? Xbox Series 2 X de la... Cum se numește bun ăsta? Xbox X Elite Series 2 ăsta. Și nu știu, mi se pare că pe controller e foarte greu să joci dacă nu ai padele în spate. Nu știu dacă se vede, bă, padelele. Adică de astea care să-ți înlocuiască niște comenzi de gen slide, jump. E foarte bine să le ai. Bine, clar poți să joci și cu un controller normal, dar o să fie mult mai greu. Dar ei, nu e imposibil. Chiar nu e imposibil. Nu știu, oare... Deci nu uitați, băieți, că dacă vă uitați la live-ul ăsta, știu că vă puteți loga cu Call of Duty-ul. Da, uite, eu sunt conectat. Deci, băieți, dacă intrați pe YouTube și dați aici să vă conectați, o să vă arate să te conectezi. Vă conectați cu contul de Call of Duty, o să primiți reward-uri pentru că vă uitați la evenimentul ăsta în contul vostru de Modern Warfare 2 sau Modern Warfare 3. Deci o să fie valabil și în Modern Warfare 2 și în Modern Warfare 3. Presim că doar o armă o să fie valabilă doar în Modern Warfare 3. O să vă dea un blueprint pe o armă nouă joc. Ce? Când vorbești tu se aude ca și cum se sparge așa. Pentru că am ieșit de pe full screen și se strică partajarea la tine. Nu. Da? Da. Mai că ai ieșit de pe full. Adică am dat mai mică ecranul la ăsta, la live. Ah, ok. Părea ciudat. Bă, nu știu, chiar am așteptări mari la pentru jocul ăsta. Vin și eu în 10 minute să mănânc, liniștiți, nate, liniștit. Probabil că mai încolo, băieți, vă recomand evenimentul o să dureze foarte mult, adică să nu vă așteptați că o să stăm o oră, două și o să se termine, o să dureze în jur de 5 ore și ceva evenimentul, așa că pregătiți-vă snack-uri, uitați-vă, puneți-vă întindeți-vă la televizor, nu uitați să ne like și pe, puteți intra și pe YouTube pe televizor, să ne like și pe TikTok, cred, dacă nu ne dați ăștia live-ul jos, îmi iau report de la copii. Miau. Hai taie în ele. Opa! Ăsta cine-i? E frate cu mine. Ăla de joacă... Hai că ai dat. Dar față un click acolo și mă te duci. What perks from Call of Duty would you want in real life? Marathon Pro and combined with Lightweight Pro. Just be zipping and everywhere you go. Vreau pe BELDI. Translate right here. Maven here with Z-Laner at Ia uite-l COD pe next. Z-Laner. We got a bunch of crazy stuff to come Bă, dar ce se tomorrow. vede așa roșul ăla What's acolo your să number mă one? bată? What are you excited to see? În lumini. I'm here for Warzone, baby. I mean, I'm here for everything. Pentru că e I'm Modern excited Warfare 3. for the multiplayer as well, but E you cu guys roșu, know I'm nu? I need to see a- Păi da, I need to see tematica a e boost roșu. of slide canceling in Mamă, that Warzone. Păi, deci și atunci de prezint ce jocul ăsta o să fie jocul meu. You know what I mean? That's Well, E I guess how tematică de the roșu peste tot. competitors feel for sure. It was an interesting year. We want to get back to the roots a little bit, and that's what a lot of this is about, like getting back to our roots. So, like for you, when you think back to the early days, like what's your first like memory of Call of Duty? Oh man, Call of Duty 4, first game that got me started. After that, it was just World at War, and then every COD title from there on out. Just growing up playing the game with friends, it was just a beautiful experience. And now to get to do that with all these people that create content for it. Me and my boy D were just talking about it before we got here. How we grew up watching so many of these Bă, ce creators come out urti to să these ăsta fără events ochelari. and do these things, and to get to now come and E do fugi these ochiul. things is just so surreal. Vezi? So yeah, we're very excited. L-am văzut aici, pe Obviously, Call of Duty pe has become a A2. career for you, but like more than that, what does it mean to you? Like all the relationships you've made and stuff, it's become a big part of your life, right? Yeah, that's exactly what it means. It's just I think about all the friendships and relationships that I've Dar been ce able numai to ăsta make poartă because ochelari, of numai this așa incredible de... game. That's from back in high school friends all the way Probabil till când se now la calculator to sau friends that I made chestii throughout, țișește sau throughout asta. just making Nu a trebuie career să out of port, it. dar nu-i port, Do you vezi? remember kind of your roots when you talk Call of Duty, like where it all started for you? Oh, absolutely. I Vamos just out. remember coming home from middle school and just grinding multiplayer. But I actually, when I first started streaming 2 years ago, the first game that I played was Warzone. And so it definitely holds a special place in my heart. Yeah, I was gonna kind of ask that next. Like,
For a lot of COD. people Joacă here, Warzone. is, Dar nu, asta nu e cu o dată, it's că nu been e Nadia careers, aia. there's been friendships, relationships. Oh, Like COD Call of aici. Duty has been much more than just Salutare, a salutare, game. George, abia și stai când What zici does harta Call of nouă. Duty mean to you? Like Eu as sunt core? foarte curios să le vedem. I mean, I think it's just the competition, and it just brings me back. It's like an addiction to the game, and I think no other game has done that for me. And I think they've really done a lot of innovation in Battle Royale, and I'm just really excited to see what they bring next. The one, the only Dr. Lupo. Sir, how you doing? I'm fantastic. I'm 36 years old. Managed to get out of bed this morning, so that's good. I'm 38, and it was hard. You look old as hell. You I do. The lack of hair really makes me look far older. But hey, what are you most excited Mamă, for? ce What do you want to see îmbătrânită this asta. weekend? I'm looking for more and more opportunities than we've ever had before for me to get probably overextend, get knocked, eliminated, crescut and părul. scream at my teammates for not carrying me. And then when we do win, taking 95%. Pare mai So bătrân. some changes to Warzone maybe is what you're looking for? That sounds like what we've been doing already. But yeah, if you want to call it that, sure. For you, what does COD mean to you? Like, you know, you said you're 36, you've been playing for a long time. What does it mean to you? All right, first off, that hurts a lot, reminding me that I am that old. You're welcome. No, I think Call of Duty for a long time has been one of those games that brings friends together to do silly crap or run around having fun in multiplayer or screaming at each other in Warzone when people aren't pulling their weight. Vezi? The banter, BELDI. the banter is always like number one. Aia zici ce-o zis? I appreciate it. Have fun, man. Au zis că Awesome to see aduce oamenii together ca să spiere unul la altul în Warzone. Da. Bă, să zici ceva cu asta? Nu. Perfect. Îmi place designul la joc, îmi place culoarea asta roșie. Leasă de ei. Vrei să strâng ceva? Am însemnat eu. Băieți, nu uitați, avem mâine de la ora 8 sau 7, deci când se dă drumul la servere, am intrat live cu nou Modern Warfare 3, băieți. Avem acces datorită lui Miyagi. Vreau să-i mulțumesc. Tu ai făcut-o, BELDI? Da. Ce tare-i. Ăla din spate și eu și tu ești câinele curaj. Nu le vasi. Dispută, nu mai sta, nu mai luta. Mă, nu știu, na, eu v-am zis ce așteptări am pentru jocul ăsta, acum hai să vă întreb și pe voi ce așteptări aveți de la jocul ăsta. Uite, a zis acolo George că abia așteaptă slide cancel și harta nouă pe Warzone Bull. De ce așteptări ai de la jocul Să-mi ăsta? pun o parte de suc. Hai să-mi pun o parte de suc. O să-ți beau tot sucul din frigider. Așa, am vreo 7 sticle. Și mi-au și niște alune de alea în coajă. Vine imediat. Incredibil, băieți. Băieți, ce așteptări aveți voi de la nou Call of Duty? George a zis acolo ce așteptări are. Ce aș vrea să vedeți voi în jocul ăsta? Readus sau să se aducă? Poate nu a mai fost ceva feature-uri noi. Uite, Mario a zis că vrea să fie un anti mai bun, pentru că îi se pare că încă există problema cu hack. George a zis acolo slide cancel și harta nouă. Trebuie și pe BELDI, poate vine și Miyagi puțin mai încolo la... ni se alăture la reveal. Vine și Znati. Și facem aici un watch party frumos. Neața BELDI, uite Dead, ce așteptări ai de la nou joc? Te întreb eu așa pe tine. Ce ai vrea să aducă nou joc? Mai zic, ce ai vrea să aducă Moș Crăciun? Am întrebat și eu. Îți curios cu ce o să înceapă? Cred că începe cu multiplayer, așa e de fiecare an a început cu multiplayer. Sniper bun, SR Fine, Slide Cancer și Bunny Hop. Bă, dar în mare parte, na, lumea cere movement. În mare parte lumea cere movement, da, și într-adevăr că Modern Warfare 2 nu prea a fost movement. Și anul ăsta pare că s-a schimbat. Salutare, salutare Alex. Uite Alex, tu ce așteptări ai de la nou joc? Mă întreb așa pe toată lumea. În 20 secunde începe live stream-ul să vedem cu ce băieții de aici. Bun, nu uitați, în seara asta băieți, avem Warzone, noua hartă și gameplay, multiplayer din nou joc Modern Warfare 3, Zombies, din nou Zombies și Warzone Mobile. M-ai întrebat ceva, nu? Da, ce așteptări ai de la nou joc? Ce așteptare am de la un nou joc? Păi, BELDI, pot spune că nu mai am nicio așteptare de la o companie multimiliardară. Dar ce ai vrea să vezi tu, BELDI, nu așteptări. Gata, BELDI, nu mai contează, nu mai vreau să-ți ascult părerea. Hai că începe jocul. Hai spus. Ce așteptare Da, am? uite, hopa, hopa.
Începe așa nostalgic. Dau drumul Începe la nostalgic. ținut. Da, mai tare, că de-abia se aude. Uite, după 20 de ani. Mă fac să mă las de FIFA. E bun. Salut, Beldi. Mă salut. After all the action. Salut, Beldi. Mamă, ăsta e nostalgic, arată tot Call of Duty-ul. Păi, mai mă, Beldi, clar că îți trebuie movement în noul joc. Da, clar. Și sniperul ăla să fie cum trebuie, frate, că nu se simte deloc. Niciun sniper nu se simte bun în jocul ăsta, bine în joc. Adică ai mai văzut tu cu HDR-ul să zici că bă, ai dat sniper la 400 de metri, la 500 de metri cu un sniper în jocul ăsta? N-ai putut să faci chestia asta cu niciun sniper. Da. Nu se simte bine. Las că vedem, hai lasă conceput. Nu mai contează. Și oricum, toată lumea zice că bă, trebuie să fii bun, trebuie să fii bun. Deci trebuie să-și recuperezi de oamenii cumva. Bă, stă un pic așa nostalgie trailerul ăsta, chiar îți dă. Chiar îți dă, păi câte am jucat la Warzone 1? Am uitat pe statistică, aveam gen 19 zile jucate, nu știu câte mii de ore la Warzone 1. Nu, am putut imagini cu Beldi, am văzut. Era fain de apărea și acolo. As the iconic Captain Price Ai once văzut că said, scampul ăla era la it's a good time to take inventory. This month we are celebrating 20 years of Call of Duty. With all the matches played and missions completed, our history is made up of the incredible experiences created by you, the players. On behalf of all of us who work to bring these games to life each day, thank you for sharing this journey with us. We have some amazing in-game rewards we will be announcing later in the show, but for now, we wanted to take a moment to reflect. You are the reason for the success of these games, and from all of the teams across the world, we are grateful and humbled at your ongoing support, enthusiasm, and dedication to all things COD. While we celebrate this milestone, we are also looking ahead to the next chapter of awesome moments together. Today, you will see and hear all the details of Modern Warfare 3 multiplayer, an exclusive look at Modern Warfare Zombies, a brand new Warzone map, Warzone mobile news, and more. In Call of Duty, no one fights alone. So we brought 250 creators from around the world to drop in live here at Call of Duty next. First up, this is Modern Warfare 3 multiplayer. Mamă, 50 de creatori, frate. 250. 250. Dă seama cine tau aia care să facă stream toți? Sute de giga fibră. Tonetul acum e la ei. Ăla din America. Ăla din America. Ia, dă mai tare. Eminem. Bă, dar se aude încet sau cum se aude pe live? Pe live-ul de pe Discord, de live-ul normal. Toate ok. Deci, Băi, ce faină melodia asta, să mă se prinde perfect pe clipul ăsta. aduce nostalgie, nu știu, așa e. Nu, frate, se simte mapa aia, se simt mapele alea faine de multiplayer. Am iubit-o ăla, Beldi. Tu vezi ce bine se vede arma în mână, Beldi, ce clar se vede. Da, asta am zis, nu știu, mi se pare de foarte clar. Uite cum o ține în mână, cum trage. Uite pe ăla, Verdansk. Verdansk Pro, băieți, asta e arca nouă de Warzone. Eminem, ascultă-mă. Mă, nimic nu se compară, frate, cu gol de Eminem.
Hello, everyone, and welcome to Call of Duty Next. We have an action-packed day in store for you with gameplay and game details for Modern Warfare 3, Call of Duty Warzone, and Call of Duty Warzone Mobile. There are over 250 creators behind us ready to dive into these games, and we're so excited to be here with you today to unveil the future of Call of Duty. I'm Golden Boy, your host for today, alongside the one and only Stephanie Snowden. You may know her as the Studio Communications Director, and we are thrilled to go into what's going to be upcoming for the 20th year of Call of Duty, which is bonkers. It's a little bit younger than us. Yes. Just a little bit. Just a touch. Thank you so much for not revealing my age. Oh, you're quite welcome. We don't do that here. It's a safe place. Thank you. I'm thrilled to be here. It is an electric atmosphere. It's absolutely incredible. And I am so ready to talk about Call of Duty. It's been an entire calendar year of us saying, next. Well, guess what? That starts today. We're here to talk about Modern Warfare 3, and we're going to be getting into gameplay very, very soon. But we have some amazing guests coming in from the studios. I can't wait. Yeah, that's right. We also have some awesome viewership rewards as well for people to watch at home. Vă logați cu Call of Duty-ul la live stream pe Twitch sau pe YouTube, băieți, și urmăriți șmecheria asta de Call of Duty Next, primiți reward-urile astea în nou joc, așa că eu zic să faceți chestii gratis. La cine mă aud? Da, să ne uităm. For more details, for your chance to earn some of the awesome loot on the screen. I want that. There's 100.000 deja pe Call of Duty Next care se uită. Watch it. I mean, honestly, there's no reason for you not to, but we've got some good stuff coming up on the horizon. Steph, what do we have coming up first? This is one I'm very excited about. Yes, we are diving straight into Modern Warfare 3 multiplayer. Joining us now, the multiplayer team from Sledgehammer Games, Adam Iskov, Senior Development Director, Greg Reisdorf, ăștia sunt toți developerii care au făcut Vanguard-ul. Ca să știți. I am so stoked to talk about your game. Where do we even start? You know, I have an idea. Yeah, we have a consider că nu a fost prost, dar a fost o de asta World War 2 nu mai prindea. Era gata, nu mai. This thing that you've been working on for so long here, and you're going to also have these incredible creators playing it all in real time. Yeah, it's wonderful to be here. It's wonderful to have all the creators being able to play, give us feedback on the game right away, and have everybody playing beta tomorrow. It's going to be great. Jump right into beta tomorrow, folks. We'll be talking about that more later to remind you. But we're going to get straight into gameplay for the folks behind us. But before we do, Greg, can you give us a top line of what the community can really expect in the multiplayer experience for Modern Warfare 3? We have one of the greatest sets of launch maps ever coming to the game, and we've taken these maps and we've really revitalized them and modernized them with the latest in visuals, audio, effects, as well as gameplay coming to bat on those. And it's just fantastic to have them. We also have a ton of new mechanics coming into the game around movement, around being able to be responsive in the moment in that combat. And we have the largest set of weapons ever in Modern Warfare in multiplayer. Carry forward from Modern Warfare 2, of course, you're going to be taking your inventories with you. That's huge. Be reminding people throughout the day. But with that largest weapon slate coming to multiplayer in Modern Warfare 3, very exciting. Very exciting stuff. Yeah, no, I'm looking forward to seeing as soon as our gamers all just decided to like load up and get into the action. It's going to be really pumped. We're going to be all really pumped to just see it because I had a chance to play it and I really did enjoy it. I really did enjoy it. So I mean, credit to you guys for making something that is not just fun, but also brings back a very familiar feeling for old heads like myself that just like me some good old-fashioned boots on ground COD. You know? Thank you. We play it every day, and like every day I come in, I'm excited to play it. I'm excited to get in there and just grind away. Mamă, și pe Lula și pe Bradman a dus la COD Next. Modern Warfare 3 is definitely that. It's the next chapter. We're progressing things. And one of the things you mentioned that I think we'll be talking a lot about today is this player freedom. Nu cred. Nu, l-a dus pe swag, atâta. BELDI? Da, pe swag l-a dus. Păi te play. Stai că o pușca live-ul. Băi.
everybody's able to get their hands on it Hai in the pușca beta live-ul. starting tomorrow. We're really going to see Eu mă uit, Beldi, continued la mine positive sunt carte, să sentiment știi. around Intră the iarăși pe Call feel of of Duty Modern Next. Warfare 3. Well, you know what? I think the time for talk is past, and it brings me great joy to say, let the games begin, and let's check out Modern Warfare 3 for the first time on stream. This is so exciting. Ia, că se joacă ăștia. Look, there's going to be a lot to dive into. Mamă, deci We're going to țintele be sunt pretty much exact here the alea entire din... time talking through this and then pointing out things that we see, things that catch our attention that we want to highlight for the community. And as it stands right now, I mean, we have all these incredible creators, Stephanie, that are participating in this. And you know that they're loving every minute of it. Playing some kill confirm with the homies, always a good time. Yeah, I think we want to start off with talking about maps. There's so much to talk about, but let's start small for today. We're going to be playing 5 maps here, and those are the 5 multiplayer 66 maps that are in beta. Greg, you want to take us through what we're going to see? Yeah, of course. Well, right now we're watching a little bit of Skid Row, and that is Chiar arată rău jocul, să mă bată. great map. Iconic. We have Rust here, and again, Rust is. There's so much happening in these maps, and Mamă, că le pușcă live-ul la băieți. What else are we seeing? What else are we going to have in the beta? Well, so as Stephanie mentioned, today we're playing 5 of the 16 core 6v6s that we're launching. Mamă, dar chiar arată bine jocul, mai dă încolo. So we're talking Favela, Estate, Rust, Skid Row, High Rise, all of which are stone cold classics that, you know, we've modernized to, you know, accommodate nu mi se pare că arată nici asemănător cu niciun Call of Duty afară de HUD. Movement and gameplay and weapon feel. Mamă, uite-te că rapid pe burtă și ridici. A little taste of what's going to be in the beta, and then you know, give players some excitement around what's launching on day movement. It's really fun for me, as I had mentioned previously, you know, having played and competed way back in the day in Modern Warfare 2 and stuff, and seeing these maps return again, because, like, you know, I look at Favela and I remember a long time ago, and Placer eliminated me from a Game Battles tournament and absolutely bopped me in the middle, you know, in front of all my friends. He doesn't remember it, but I remember it for the rest of my life. That's all that matters. Favela holds a special place in my heart for sure. I think the coolest thing for me is dropping into a brand new set of maps and having enough familiarity. I know right where I am, right? But a lot of what we've done and what we're going to see today are these great sledgehammer touches that you guys have brought to these maps, made modern for Modern Warfare 3. Stai mă, de unde ești? Că eu văd aici că Iceman Lucky cum se tot freacă pe aici. Okay. Of the original map. So if you remember some sweet spots, some lines of sight from the originals, those are still going to be there. But we've also made some adjustments to just make them feel better for Modern Warfare 3's player movement and weapon feel. And we feel like it's a really happy medium and a great balance between the two. Here's my personal favorite, Kim. Agreed. I would like to talk Now to you about restart this second, high-rise damage. Try and take over bomb site and S&D, you had to hit the little catwalk on the opening of the map. Come on, guys. Bă, vezi că arată bine jocul. Yesterday I saw all the creators of the red carpet event. They're all like, I'm sniping off the map. I'm sniping off the ladder on high res. Watch me, I'm a 360 off it. I'm like, oh, here we go. We're already there. Țintele sunt exact din vanguardă, exact la fel. Those opening moves that you remember from back in the day, and being able to have those in the game, but also have this modernization of the movement, how we're able to work with the high mantles in the game now, like all of this stuff that we're watching in high res. You can now go over a lot of this with mantles, and you can go over, like, you can use your slide canceling, you could do all of this. Well, I was going to ask about that. Did that create a layer of, you know, maybe some complexity with the slide canceling and stuff like that, like trying to ensure that the map is turned upside down on its head? It does, and one of the things about these maps is these maps were made 14 years ago, like, and to have that, like, we had to make them ready to go for 2023, right? We've added that modernization to them, to what gamers expect, to what our Call of Duty fans changed a lot. Deci la Renet e făcut full auto, să merge. Everything up to the standard of today, and when we've gone through and we've maintained a lot of that within these maps, and there's a few places where we've had to make exceptions for that, but for the most part, like, you can go in those that were there are still there, and you're going to have fun. You're going to be able to do those opening moves, those opening snipe shots, especially in high rise, just off the bat. Eu n-aud sunetul cum trebuie, stai așa. What are the maps like? Because I know that there's going to be more down the line. Oh, right? For sure. Let's talk about the launch maps. Yeah. So in addition to these 5 that we're playing today, day 1 on launch, we're going to get the rest of the 16 OGs from 2009. So we're talking Karachi, Invasion, Afghan, Skid Row.
you know, sub base, rundown. Yeah, like it's all there and on and on. Oh, we got the scrap. Yeah, so we're super excited to be bringing those. And in addition to those OGs, we have some new ground war maps that we're launching too. So we have 3 ground war maps that are brand new, which is the the traditional like 32v32 vehicle gameplay. Yeah, so that's going to be an awesome Da, sunetul de la alt... They want to take a break from 6v6 or like want to go bigger, but you don't necessarily want to dive fully into Warzone. You have ground war. That is so for people like me who like big crazy like. Dar jocul arată bine, se mișcă chiar fain. This is so exciting. Yeah. Nu, asta e o... Deci, e Almazra, e o hartă veche de producția asta. Favela, hai Rise. Teleportul se la ca Almazra. Asta e favela. Uite Uziu. Wow. We are super. I mean, War Mode holds a special place in my heart too for 2017. It's a Mamă, ce mume, frate, l-ai văzut pe ăla, pe Admin Isaac. The attacker-defender gameplay that we remember from the mode, the linear objectives, the buildables, the scripted events. It's really exciting to see that be part of our day 1 launch slate as well. Awesome. So we've got ground war, we've got Sniper. 4-6v6, we've got war mode, and a little something we're going to get to later in the show, a brand new mode coming to multiplayer that will be available at launch. And also playable in the beta. That's right. Yeah. Arată ca și carul, ținta de la car, BELDI. So cool to see a lot of these players get back to, because you can even see it. Like something I always enjoyed about a lot of these like big reveal events, right? Is everyone loads in, they're discovering these maps for the first time, they're seeing them with fresh eyes. Da, să le meargă live-ul cum trebuie, frate, că să vă și cum trebuie. We got a lot of familiarity here, and now they're the fresh eyes can be like, what did they add? What did they contribute to like make this into their own vision of a map? But I do appreciate as a competitive guy that you guys really focused on keeping the core of the maps. We love these maps. Like we've adopted these maps internally at Sledgehammer. We treat them as our own. And we've gone through every nook and cranny, understanding them, understanding where all of the Easter eggs are, where all the line sites are. We have tons and tons of PowerPoints about it that just allow us to go through and really understand like what makes these maps work. And then what we've done is we've taken that nostalgia and we've also added that modernization of spice on top of it, that when you're playing these, when you're coming back to them, it is familiar, but also new at the same time, where you're now able to mantle over things that you were never able to get to. You're able to get up on top of things. Right here, we're watching. Oh, there we go. Yeah. There it is. I live here. Yeah. Right on. Yeah. And to Greg's point too, when these maps first came out in 2009, Hardpoint did not exist. Did not exist. So those are brand new modes for these maps that were never experienced. Well, I'm interested to see how those modes potentially like elevate some of these maps that maybe were less played like competitively or even casually back in the day. Whole new experience. Whole new experience. You have some of those maps, those larger maps in Modern Warfare 209, like Derail and Underpass. Slide, play fantastic when you get into 10v10 or 12v12. We've had those modes are coming. They're going to come out after launch. It's just fabulous to be able to play them on there. We also have control for those BDL players out there. BDL folks, yes. And that's going to be amazing to watch the competitive community go to town on these maps and really Bă, jocul se vede bine, se mișcă bine, adică e foarte rapid, fluid. We're watching some great kill confirmed action here. We've been fucking around le-ai un kill streak, find me in that sniper lane. That's all I gotta say on High Rise. I will be there. I will be waiting for you in the beta tomorrow. This is so ready. I know we've been talking a lot about the 20-year anniversary of Call of Duty, but like what better way to celebrate that than like, with all of these 16 day 1. We're looking at High Rise in 2023 and it's brand new. It's so cool. I'm just going to take a moment to appreciate that. Like, it's not every day that you get to not just go back and like relive things that you enjoyed so much growing up, but then also to, there are some streamers here who are younger than Call of Duty's launch, 20 years ago. So they're going to get to experience this really with a fresh coat of paint for the first time ever. That has to feel quite liberating for you guys, wouldn't you say? Oh, yeah. Yeah, I think really these maps hold up for old school veterans as well as like people who are brand new to Call of Duty. If this is your first game playing Call of Duty, you're obviously never been a better time to jump in. Yeah, I mean you're absorbing so much of COD's history. To your point, what a better way to celebrate 20 years of Call of Duty
with these iconic maps Cu Juggernaut-ul. turning in an all-new way. And we're going to talk about all those new ways as part of the, the innovations that you guys have brought to gameplay in just a second. But we want to remind the audience out there that while you're watching gameplay today, you will get to play it starting tomorrow. Take a look here at the beta schedule. For players who pre-order on PlayStation, starting tomorrow, and next week for players who order on Xbox and PC. The maps, modes, weapons you're seeing here today, those are in beta, and so are 2 new ground war maps and in-game rewards for playing. So anyway, take a look, take notes here with the pros playing, tune into the stream, get some hot tips before you drop into your first match tomorrow. That's right. It's going to be quite exciting to see. Ăsta e Juggernaut-ul, și-o de rost, la Juggernaut. Just like going live, playing COD, Să arate. Momentanii multiplayer, ia pe rând. I genuinely am so excited about this. But you know, there are a lot of like maps that returning fans like myself definitely will enjoy. But you know, I love some new. You know, is there anything that we should be expecting, like post-launch as far as like maps go? Oh, definitely. I am very, very excited to tell you today that starting season 1, we have a bunch of new maps coming. So season 1 we're dropping 3, season 2 dropping 3 more new ones. So over the course of our entire life season, launching with 16, 12 down the road. That is a big map pool to choose from. And these are all different sizes of maps, different locales, for all different play styles. You know, you might see 1 or 2 fan favorites come back as well over the course of live season, but we have a bunch of new maps coming that we're really excited about. And those are 6v6. Yep, 6v6 maps that players can play. There are other maps in there as well that we'll talk about when we get into the live season, but 6v6 core maps. Stay tuned. Right off the bat, yeah. And guess what? With all of those maps, Înseamnă că are viață mai puțin de arescut. you know what you can do with them? You can vote. We're going to see it in a lobby soon, but map voting is back, folks. Yeah, that's huge. Get excited. I mean, the community has been thrilled. I can't wait to see it in action here today. I'll be taking notes on which ones we know are the ringers of the group. I think we have a good feeling. Somebody voted for Estate, it looks like. Here, we're looking at Estate. Oh, right nice, now. yeah. Somebody voted for that. Yeah, that's a good one for snipers. I like Estate. Yep. I think we have an idea of where the maps are going to land in the voting, but when you count for the modes that you were never playing in every game, Nu-i de la mai în întârziere, că o tras mai înainte cu shotgun-ul ăla, cu sniper-ul ăla. It'll be interesting to see what ones are. That's what I'm looking for here. I want to jump into a private match lobby with my friends and run around and see what the hard points are on these, like on Derailed or something like that. Because Skid Row, like I was actually talking with Nameless in the back about this. It's like these maps now, like you have maps like Skid Row that could actually like be potentially viable, like competitively, which is quite exciting. It just changes the entire like feel of the offering, which we didn't have back then. We've honestly already been talking to CDL a little bit about some of their favorites, about what they might want to play, and it's great to get their feedback early on to see how the competitive. All right, we're looking at Lupo, my guy Lupo. He is in his loadout editor. We can get a good look here. He's got the lightweight boots. And Kim, I would love if you would take us through what we're seeing here and how loadout select has changed and what players can expect. Yeah, so what you're seeing here, so someone is looking at our boots category. This is actually one of our new categories for perks. So we split up the perks into 3 different categories. We have boots, gloves, and gear. And you're going to see some fan favorites come back. We've remixed some of the perks and we've brought some new ones into the fray. Now they're all also represented with physical gear items. So everything that you see there has some contextualization for players. Să vă explici papucii, mănușile și alea, practic spărcuri. O vor să le pune așa, dar spărcuri doar. Weapon handling bump because you're bringing in gloves. So we really like to add that. Mamă, s-o băgat înapoi să votezi și hartă să joci. Asta e tare. Yeah, it's different, it's logical, but you're also going to see some of the same perks that we know and love. So Call of Duty fans will be familiar with them, but presented in an all-new way. What are you guys most excited about to see here with players getting into that loadout edit, kind of customizing these builds out for their playstyles? I think for me, it's all of the movement aspects of it, right? We have so many things that are on there, perks that are around. We have one that allows you to slide further. The knee pads. Yeah, the knee pad. Greg, I've been using the I've been using the tack pads. And then we have the lightweight boots. We have the canvas sneakers. I also hear those are your favorite. Look, I'm sneaky. I'm trying to move E operatorul de la Volt Edition.
We need all the things. So, and those are just going to cancel out your noise when you're moving around. They're going to eliminate footsteps. The true silent movement perk is back. Yeah, can confirm, have used it, heard nothing. It is very silent. It was only footsteps. Oh yeah, no, I could. Well, yeah. Well, also, you know, I mean, I can't hear anymore either. Old age, anyway. No. Keep making these old jokes. I don't know what's happening. But hey, I guess when you're talking about Call of Duty having been around for so long, it's just amazing how we've all just grown up with this, right? And you guys are seeing these things that happened back then. You know, the way the game was made, and you're taking ways to like improve upon it while also again keeping it very familiar, but also keeping it very fresh. Something that really stuck out to me is you guys bringing back that classic Radar, right? You know, you got your with red dots on there. Yeah. I love it. And I'm glad that came back in. Yeah, we are too. I mean, so any unsuppressed weapon fire will show up as a red dot on the mini-map, and we think it's really just a core intel piece for our player base for Modern Warfare 3. We really want to make sure people know where the firefight is happening, really understand, you know, and as we mentioned earlier, nu știu dacă o să joace Jumpy. O să mai întreb. You can see the red dots on the mini-maps, and you can understand, I know the map already potentially coming in, I know how I'm going to flank, I know where we're going to go, you can strategize more with your teammates, so bringing back the classic was absolutely the way to go. It's classic gameplay return to classic maps. I think, to your point, on these maps, it makes perfect sense, especially with the familiarity. And even for new players, you're going to figure these maps out quickly, but it's it feels right. It feels great. Vezi că nu dă de la orice distanță. You have a direct way to engage. So I'm really excited to hear you guys talk about that. And that's not the only piece of classic gameplay that you'll see returning in Modern Warfare 3. Îmi place și textura pe mâini la caractere, cum arată. Tell me more. We've talked about a little bit of movement, but I'd like to get into some of the nitty-gritty. Uite de acolo pe canal. Animation cancel, reload animation cancel, they're both back. Yeah. So we felt really strongly about bringing back slide cancel and reload cancel. You know, and in both of those things, really the core was we wanted players to feel responsive and feel like they had a lot of options. So we know that when you commit to doing a slide, you're stuck on a pretty linear trajectory. We know that when you're doing a reload, some of those weapons have really long reloads. It's a real big commitment. So even after doing that, we wanted to make sure that players had the choice to cancel out of that, because we know things change moment to moment so quickly in these battles. And it felt right. Adică nu știu cum se simte, dar zic că arată fain. And we know that I think we feel that players are really going to be happy these things are back in. Awesome. We're going to see it all today. We have our getting around the map in new and interesting ways. Now, Greg, time to kill, or TTK. Always a hot topic with our players, with our community. It's complex. It has a lot of different moving pieces when we talk about it. Can you give us details on what to expect in terms of time to kill for Modern Warfare 3? Yes, I can. I can give you the exact details. Yes, you can! Yeah. This is the guy. Only the exact details. Only the exact details. So rather than 100 health, we have 150 health across all of our players. So that's got parity with Warzone. So that is parity with Warzone, what's currently live in Warzone. Yep. And it'll also carry over into Modern Warfare 3 Season 1 as well. And what we've also done with that time to kill, so what you're going to notice is it's much more consistent across the board. So we've eliminated some of these spikes that we've had in the Modern Warfare 2 dă armele prea mult damage. Modifiers, so we have modifiers on here. When you get a headshot, it does more damage. When you do a limb shot, it does less damage. So we've kind of normalized those and closed the gap between them. And what that allows for you as a player is you're able to really have this experience where it's consistent. So when you're putting bullets on target, it is now like you get that feeling, you get that rhythm back into your gameplay, and you're able to go from combat to combat and start to feel that pace of combat, especially with our hit markers now. Like if you haven't had a chance to listen to them, like they're fantastic. The audio team's done a great job with them. Hit markers. We have also hit marker visuals as well, so you're also notice that headshot hit marker. So that's when that extra damage is going to come into play, and it's normalized across the board. So it is a little longer. You could respond to getting shot, like as soon as you start to see your screen light up red.
spread. You can pull away, you can get into cover, and really take that engagement in the way that you want to take that. Jocul pare că se mișcă foarte bine. Serios. Pare că are movement foarte fain și armele, rapiditatea, fluent, așa nu știu. Definitely. You have more survivability, you have more options with the freedom of movement to get out of combat. And that includes a new thing that I would like to talk about called tac stance. Yes, tac stance is a fantastic addition to our movement set as well as what you're doing with tactical gameplay. It is a mix, it's right in between your aim down the sight, so you're very pinpoint accuracy and your hip fire. So the hip fire is going to be that big spread that you have. And so what it allows you to do is when you're in ADS, you can actually go in and toggle tac stance. We just saw the UI pop up on sweet. There the it screen. is. There's tac stance right there. It's gonna appear as down on the D-pad for those of and you for any like sweats out there, I think it's important to note this is it takes like an assault rifle and turns it into almost like a little bit of a sub, where you can kind of like push corners a little bit more aggressively with it. Yeah. So it feels like you're getting the best of both worlds with it, while also still obviously you're not going to get the full benefits of using an SMG. Voi pe ce vă uitați pe Twitch? LMGs, like being able to take those Voi longer și eu pe Twitch? Vă uitați pe Twitch? Ce vă uitați? So being able to take that in and then going to canted, going to tac stance, inside, indoors, going in those warehouses is a fabulous mechanic to have. We just saw it here. We're seeing some clips of it. Yep. Pe Twitch se vede bine și nu se blochează live-ul. Adam, you mentioned it's really great for close quarters combat, which is personally what I use it for when I was playtesting with you guys. But I think it's there if you want it, and if you're not into it, don't use it. You know, it's an option. Again, that optionality for players choose how they engage with movement and all of these new fun toys that we're showing off in Modern Warfare 3. And there are option settings for that tac stance. Right now it's on the down D-pad. If you're not a controller masher like I am, I get in there, I panic a little bit. There's options for you to allow you to put it on your stick, which, well, if you're not a keyboard and mouse player. Și mi se pare că se mișcă foarte bine jocul, se arată chiar bine. It is much more like, it is a skill at that point, being able to utilize that in those close quarters. Ai ținta din Vanguard. Adam, I see you studying gameplay intently. We're on Rust here. What are we seeing? I love me some Rust. It's o lipsică, e exact ținta din Vanguard. Any player can use. Somebody was running a shotgun, somebody goes AR, or snipers at the top of the tower. You know, on a map like this, that's really like fast gameplay. You can still see it's viable for all different play styles. There really is nothing better than grabbing a shotty and just running around the map. I mean, he just had the Renetti out. He's going ham with it. So you got all different options here. We're probably going to see a lot of that on Rust today. Taking a hard point. Well, this has been really fun to check out, and we have plenty more to watch, without a doubt here. But we're going to take a quick break from the gameplay for a brief second. We actually wanted to mention an awesome partnership between Call of Duty and the 100. Now, you're taking a look here. We should be seeing in a moment at a limited edition Call of Duty 100's clothing line, and you have a chance to win one of these 50 sets. So simple. All you got to do is follow @Call of Duty on X or Twitter, and make sure you tweet or post hashtag CODNext and hashtag sweepstakes for a chance to win one of 50 sets of the Ghost Bomb collection. So follow the channel, tweet the hashtags for a chance to win a set from this awesome lineup. And let's just go ahead and jump right back into the gameplay. And Greg, you know, we'll toss one over to you here. So for anyone who has been playing Modern Warfare 2, right? You know, we now know like their inventory. That's going to be making its way over to this game, which is really, really cool, and it creates that like value for that player. Like, hey, my time here. Honoring the player investment for us. Like we call this carry forward. We talked a little bit about it before. We had some blog posts about it. But with carry forward, all of your investment into Modern Warfare 2 is coming over into Modern Warfare 3. So any weapon that you unlock is available for you day one in Modern Warfare 3. So you can go ahead and use that. Any operator that you've purchased or that you've unlocked as well. So if you got that spawn operator from Season 6. The Season 6 Battle Pass is coming with us. It's there. It's there day one, and it's fantastic to have even all of those blueprints and everything coming in.
with your weapon level as well is available. And your camos. Your camos are there. If you completed your mastery camos, you got your Orion. But don't worry, the grind is still there for the Modern Warfare 3 weapons because it has its own set of completion camos as well that you can go in and grind your heart out for those and go ahead and get those, you know, in the game. Yeah, we're going to talk about some of the other new challenges coming to Modern Warfare 3 in a little bit, but exciting to hear that the camo grind is real. We'll be back on it before we know it. More to come soon. Oh yeah, more to come. I love it. More to come soon. So ominous. Choose at 6. Well, speaking of weapons, though, I love the fact that we're going to get carried forward. I like the fact that, you know, there's plenty as we're seeing here. What other new weapons might we be treated to, I guess, moving forward here? We have a bunch of new weapons coming in Modern Warfare 3. We have over 30 new weapons that you can experience, level, We have new global attachments as well that are available that you can use across all of your weapons. Wow. Yeah, even the Modern Warfare 2 weapons. And then we have 20 plus operators that are there for you to unlock and be able to use and experience. If you don't mind me asking, how it must have been a fun challenge to take those weapons from MW2 and then bring them over to MW3 and like really, it's been mi se pare ca la Vanguard. That's one way to put it. Yeah, it's been great and being able to Nu e un lucru rău asta, adică nu asta era problema la Vanguard. Is an amazing experience. Pare că se simțea chiar satisfăcător când l-ai kill în Vanguard. It's very important for us to honor our players and be able to, you know, take all of that. But you spent a year in this game. We need to bring that into the next game and allow you to be able to experience it and have fun and not set you back all the way. We still have, you know, 1 to 55. You're going to be able to level that again, and we have new content in there for you to experience. All the bells and whistles. All the bells and whistles is there. But being able to have those weapons, being able to make it work with all of the attachments, we're actually doing tuning on those weapons as well, so they're not going to be exactly the same. They're going to get those balance pass. yeah, they're going to have the essence of the Modern Warfare 2 weapons, but they're not going to be one-to-one. You can actually go in, and our friends at Binox have been able to put in detailed weapon stats for us, and it is you're going to be able to go in and look at all of those intricacies, check out what their headshot multipliers are, check out what their limb damage is, all of that stuff in there. And that brings up attachment tuning. Attachment tuning is coming to Modern Warfare 3. It is. There's part of Modern Warfare 2. It's part of that carry forward. Yeah, fantastic. Yeah, excellent stuff. I think we're all just happy that, you know, what I had already used is gonna come with me. Nicki Minaj is coming with you. Yes. Thank you so much. That was what I needed to know about. Not Spawn. Although I do love me some Spawn. The Barbs are thrilled. Kim, we are seeing some epic looking skins and weapons on our creators here today. In fact, right now, if you look at the screen, check that out. I believe these are from the Modern Warfare 3 Vault Edition. Can you give us some Yeah, happy to. So what you're seeing right now are the weapon camos that are going to be in our Nu mi se pare că e asemănător. Uite skin-urile, ia uite skin-urile de diamante, uite ce bine arată. Astea sunt de la bundle-ul la Vault Edition. On 4 different weapons, if you get the Vault Edition, plus all of their attachments. And they're reactive, so the better you do in the match, the more eliminations you get in a match, the more you'll start to see that visual change on your weapon. And as you can see also, the operators have their own versions of this. These are the Nemesis skins. So there is a blue version and a red version there. The blue version goes on Price and Ghost, and the red version goes on Warden and Makarov. Those are the 4 operators that get these skins. Same reactive text, so you're going to see a little bit of the silver, metallic, shiny looking skin come up on the hands and the torso, the better you do in the match. I've seen a lot of Warden hype on the internet, so people are really excited to see her in action, and that skin in particular is awesome. But one thing about the reactive skins, to your point, these are performance driven, so that effect actually will scale back if you stop getting kills. Yep, exactly. Yeah, got to do well. You want to see the fun stuff on screen. Yeah, we need you to perform. So those will be awesome. People will be popping off having these awesome effects go around the map as well. And of course, those are in the Vault Edition. Yeah, and you know, speaking of the weapons and diving into it a little bit more, I understand as well that there is also a new system that you guys have on top of that with right? Which that, if we could dive a little bit more into that, because that sounded really fascinating to kind of like make guns play in a different way just off of one part alone. Yeah, it is. And here we're seeing a little bit of it where this is our LMG that has a bullpup conversion to it. So they're full conversion kits
that allow these weapons to really go cross-class and to change up. They are meaningful, powerful changes. And that's a Renetti. That's a Renetti that is actually turning into an SMG with this conversion kit. It's like a 3D printed part on there. No secondary. No secondary. So what you do not, like we have a gunner vest that allows you to take a primary as a secondary. You do not need to take that if you're swapping out your Renetti for that aftermarket part to make it into an SMG. And one of the coolest things is how you unlock these amps. So we're going to see, we call them amps. We love amps here, guys. So we have 2 amps that are coming to beta, I believe, but how you're going to unlock them at launch and beyond, you're going to talk a little bit about those challenges. Yeah, so in beta they unlock a little differently than they do at launch. So at launch they're actually, we have a new system called weekly challenges. It is pretty much exactly as it sounds. There are challenges, a group of challenges that we release weekly. I was worried it was like bi-weekly. Trick question. Thankfully, it is every week. And then the reward for getting all of those challenges is an aftermarket part. So the first 3 weeks that the game is out, we have an aftermarket part reward for those, completing those challenges. You can then take that aftermarket part into the game and use that. I think too, again, it's just this through line of Modern Warfare 3, this is player choice, is player freedom. It's on, this new way to customize the experience and let the player kind of choose the way to have their own play style reflected in those guns, using the amps. It's super exciting. Yeah, it definitely is. As we're going to continue to take, just more of a look and enjoy, the game as players continue to run around and get into some more shenanigans, playing some domination here as well on the stage. I've done that many times. So, this is, again, it still just baffles my mind that I'm looking at, these maps in 2023. So I'm just excited to play them. And even the movement. I'm just excited to play them then. That is such a wonderful feeling to have. And then also on top of that too, just to see the way that players can interact with the ways you build your classes. I really do like what you guys did with the perk system and how you contextualized it and made it like a physical thing. Was that like a desire to kind of just make it a bit more grounded, or what was the, I guess, the design choice on that? Rather than just going with pictures on a screen, you guys went for something quite bold. Yeah, I think it really was a big part of the context for the players. It's not just a UI menu with choices, that were sort of ambiguous. It was a little bit, we wanted to make sure that you brought in your fighting load carrier, right? We talked about internally is this thing where every piece of gear that you brought in did something meaningful to your loadout selection. So perks is a big part of that, and we got a chance to look at the gear items that are all inspired by real-world military tech and items, and we were able to really figure out what goes with what are the remixes we want to make, and we think we came up with a really good and interesting field of choices in our perks this year. So I don't know if you guys can see, we're taking a look around the room. We actually have a 2-story streaming tower. I'm going to call it a tower. Pretty epic in here. It's absolutely wild in here, and everyone is very focused. Oh, hi. Oh, hey, that's us. Uite, vezi că scrie acolo. Hey guys. GG's. Hello. So we've got this big giant room filled with Modern Warfare 3, filled with awesome creators from all over the world. And as Ted Timmons would say, the vibes are good. We're going to hear Ted talk about vibes. I do want to point out that screen you're looking at there, that, the logo, the model, and behind it, all the players that are behind that screen, so cool. I didn't even know that was a thing that you could do. 15 years in this industry, still continuously to be shocked by new tech that comes out all the time. This is Call of Duty, baby. Yeah, you guys go big. I respect it. Cutting edge. Yeah, I love it. Love to see it here. We get a few of these games wrapped up, but there's definitely this sense in the room of like, all right, Q next. Mi se pare că ăla care schimbă pe gameplay, nu prea știi ce face. Like every day I come into the office care se gata meciul sau care să joace. Așa, hai, dăm pe totul possible and start playing. And it is just fun to watch them play as well, because there's so many things that they're doing. Like earlier we were watching the circuit around the State House, and that movement just looks so hot. Going through it, being able to mantle, being able to. We have sprint when you're attack sprinting. We actually increase the mantle speed, so it feels more fluid as you're going across. And we're
regenning your sensul ăla ca din Vanguard Bully, să refăcute ca să fie aici, dar să la fel. Știi că s-a amestecătură între Vanguard și... Battle Rage is back. It's actually moved into the Da, e o idee chiar bună asta. So it is very powerful. So if you take that, we have an awesome vest, the engineering vest that allows you to take 2 tacticals. As maybe we didn't touch on the vest. Actually, yeah, let's talk about some of the vests. Unele nu-s din Vanguard. Is a really big piece of that. Like, it is our main core piece of gear. Kim touched on how we contextualized everything. That vest is we're contextualizing what you're actually putting into the game. So it's going to dictate what, atașamentele de pe modul Warfare 2 o să vină pe armele astea, deci o să fie multe atașamente. How many lethals you can take, how many, well, you get one boot, you get one glove. So you can't take multiple gloves. But, se pare? DLC. Nu mi se pare actually DLC. have. So with your engineering vest, you're getting 2 tacticals that you can take at the cost of your lethal, and you also gain another gear slot. And that gear slot is super important because that gear slot is where all of your intelligence perks lie. So those are things like what we used to call hardline or high alert. Ca modul Warfare 2 la vechi și modul Warfare 3. Both of them at the same time and really have that advantage. Awesome. And there are 4 vests to choose from. Era exact aceeași chestie, dar in beta there are 4, yeah. So in beta there are 4. Expect to see those tomorrow. Caută modul Warfare 2 ăla vechi și modul Warfare 3 ăla vechi. In fact, right here at the moment we just got a peek at the loadout. That is going to allow your attack sprint to regen faster. It is the core, like if you're familiar with Call of Duty, I imagine most of our people watching are. That is your core loadout. So you have your your normal 3 perks, and you get your tactical, lethal, primary, secondary. And what's cool about the vests is they actually have armata e făcută după o artă veche de multiplayer, so with the infantry vest, baked in right away, you're getting that attack sprint refresh even faster. And also a little bit of an extended time there. One of the things that we've done am mutat helipadul mai încoace. Aceeași gardă, același lift, uite, exact în fața liftului. Așa e, dacă așa e harta. Strafe speed as well. Spune mie. Yeah, I do like how you guys have managed to take away the vests and stuff and then make it also mușcat un pic de helipad. like really synergize together and have you create like the optimal build. And it's really helped out a lot with how we balance the game in that sense. Because now what we've done is we've dați un record la stream-ul lui BELDI să vă zic asta că e, cum zice la acum apare la noi și pe mă, vorbim peste câteva luni. Nu îi la fel ca Modern Warfare 2 și o să vedeți și de ce. Nu pot să zic dacă o să fie bun sau rău, dar nu o să fie la fel ca Modern Warfare 2. Zi-mă părerea ta despre acest joc. Mie îmi place cum arată, dar nu că nu mă pot să joc să-l simt eu cum e. Nu mi se pare că e mai bun decât Modern Warfare 2, da. Știi ce mai bun? Pare ca și cum ar fi cel mai bun. Ce, jocul ăsta ar fi cel mai bun? Tu ai spus că dintre tot ăsta pare să fie cel mai bun. Păi da, dintre Modern Warfare 2 și ăsta. Let's talk. I haven't seen anybody get one yet. I've seen a couple și Modern Warfare 1? Pop off, but I'm mie nu mi-a plăcut Modern Warfare 1. Bun, deci înseamnă că le e o mizerie, da? Adică asta the equipment selection we have in Modern Warfare 3 is so much fun. I think my personal favorite, we'll start with the Breacher. Okay. So it's basically a handheld drone that you pull out, and it's slow flying down the hallway. You can clear dom points, hard points, and wipe out an entire enemy squad with it. Zic că o să fie mai bun ca Modern Warfare 2 de anul ăsta, nu? It'll explode on impact. Counter to that one, though, it's slow moving enough you can shoot it down if you see it in the sky. Zic și de ce ți se pare că e mai bun, pentru că ăsta, cum zice, Modern Warfare 2 a fost mai slow. Și tu ești pe hai, deci fii atent aici, deci, ca să înțelegi ceva, deci fii atent. Ca un joc să fie la fel, vă explic acum la toată lumea care nu înțelege chestia asta, pentru că mulți fac chestia asta. Ca un joc să fie la fel, nu înseamnă că doar trebuie să arate grafica la fel ca el. Dar nu la grafică mă refer. La ce te referi? Pentru că rest nu seamănă deloc ca Modern Warfare 2. Și movement, și tot. E bun, e clar. Bine. Exact același 2019. You can hang back and get in cover, and then let it capture the point for you. So when enemies come to try to take it, you can take them out from behind cover.
So just yesterday I had an awesome match where I put down an ACS on a dom point and then shot a mosquito drone in the air that was patrolling. So I just like hung back and watched the whole thing unfold. An enemy rolled in there to try to get my ACS out, and then the mosquito drone got it, and I didn't do anything. I was just like, that's right, that's all my equipment doing it for me. Crafted the master plan Acum vezi un grafică? I was pretty proud of myself. It was pretty epic. Grafică, da, se pare ca și el. Drop a nuke and have a big game. Not that. Animații, detalii, se pare ca și Modern Warfare 2. Drops 100 and shipment, guys. Se pare ca 2019. No, it was an awesome moment. So yeah, we just have a bunch of fun stuff coming in terms of lethal, Eu ți-am mai zis o chestie ție astăzi. Știi care e chestia? Anti-aliasing-ul e tonat un pic mai sus, se vede un pic mai... Consolele la clădiri se văd un pic mai rotunjite și alea. Depinde de setări, Miyagi. Da. Să mă bat, am ajuns să mă uit la colțul, la clădiri. Se referă la grafică. Eu la tot. Faci un review și la grafică, nu? Păi da, review, dar nu la fiecare chestie. Orice în parte și spui. Uite, exemplu, lumina bate bine pe mașină, ai văzut ce bine bătea. La Global Illumination, ok, da. Înțelegi? Hood-ul e din... nu știu unde e, din care e toate la fel, nu? Enemy UAVs won't work. You know, like everybody won't show up on the name map in this certain area. But the counter to that is like everyone can see the active area. Yeah, so you'll get ghost, I believe you said, if you're inside the vicinity of the comp scrambler, but you can see where it's active on the map. Ai văzut că gardul e mai jos decât la Modern Warfare 2? N-am văzut. Yeah, as soon as you throw it down, everybody knows where it is. They just kind of get hidden in that bubble for a while. Which could be very useful. Nu știu, eu aștept să văd gameplay. Mai zic nimic până văd gameplay oficial. Mâine o să-mi dau o părere despre joc. Ranked play. Okay. Înțelegi? Deci controlul să aibă câștigat pe jocul ăsta. Mult. Dacă nu scoate aim assist-ul, aim assist-ul poți să faci... Tastatura nu are nicio șansă în fața unui controller. Da, exact așa în moment, poți să faci și pe tastatură. O să vezi, să-i demonstrezi când se la joc. Nu ai aceeași movement, BELDI, că tu nu poți să dai... O să-i demonstrezi când se la joc, exact așa a fost și pe 2019. Eu pe 2019 mă distram mai mult decât pe 2022. Ai mai mult mult, mai făceam slide cancel. Înțeles că ce stai, eu am spus altceva, eu cu totul altceva. Eu am spus controller împotriva tastaturii. Nu are nicio șansă tastatura. Păi nu are, dar poți să aibă mai multe șanse decât în Modern Warfare 2. Poți să aibă mai multe șanse acum, că ai mai mult movement. Nu, mai puțin șanse. O să aibă mai mult movement, joc ăsta BELDI. But that wraps up our War 6v6 gameplay for the day. We're going to see the folks behind us switch over. We've got an exciting new mode to talk about that we're going to get to here in a second. Măcar mai ai o șansă să scapi. It is Ce să scap? Să mă enervez? So much to get into there. Să scapi când se uită spre tine, că poți, de exemplu, poți să te arunci sub el, ceea ce nu puteai în Modern Warfare 2. Poți să te pui cu slide sub el. Gata, liniște. Liniște. E supi acum BELDI. Ia, dreapta. Uite carambitul. Așa da, mă. Reclamă la Sony? E PlayStation. Ce schimb. Stai combat pe cum. E doar pe PlayStation. Nu mai bine intrați voi și vă uitați pe Twitch la mine, că mă uit la același lucru, ca să-mi dădea și vouă drop, să fac și eu... Păi e și pe YouTube asta. E și pe YouTube chestia asta, drop. Dar nu pot să... Dar nu pot să... Eu nu pot să fac drop, să iau ăsta, să conectez contul de Twitch cu Activision, că nu mă lasă, nu știu. Announcing the PlayStation exclusive Lockpick Operator Pack, including the Van-goated Lockpick Operator skin, the American Gothic Blueprint, and the Starry Knife melee weapon blueprint. Lockpick is a cunning art feat with noble motivations and an exciting new operator to come to Modern Warfare 3. PlayStation players can get the Lockpick Operator by pre-ordering the Modern Warfare 3. By pre-ordering Modern Warfare 3 on the PlayStation Store with the items playable at the game's launch.
on November 10th. I didn't know she was a PlayStation exclusive operator. This is my main in all the playtests. I auto-lock, lockpick. It is how it is. Did you know she was an art thief? I didn't know she was an art thief. I was like, Tom, It is what it is, hello, it's me. We're about to head into live gameplay action for a brand new mode coming to Modern Warfare 3 multiplayer. But first, a couple of mănânc alune. Uite aici. Call of Duty Next. Noi mâncam alune. HyperX, the official peripheral partner of Call of Duty. We're all gamers. TCL. Play like a pro on the big screen with TCL Q-Class QLED TVs up to 98 inches. Movement, the official timekeeper of Modern Warfare 3. Go to mvmt.com/COD to see the limited edition watch collab. Backbone, level up your play with Backbone and Call of Duty Warzone Mobile. And Lovesack. Lovesack Stealth Tech is a proud partner of Call of Duty Next, bringing unparalleled immersive surround sound to your at-home gaming experience. Ați văzut Pixel Watch 2? Welcome back to Call of Duty Next here at the Creators Arena. Everyone's getting ready to hop into the brand new mode, Cutthroat. And this is going to be a unique one because it's 3v3 v3 action. So you're going to have a little bit of a mosh pit there going on. There's a lot of threes in it. It's fun to say. It is hard to say after a while. It's all about elimination. So you're there, as long as your squad can take out the other two squads, that's how you're going to win. It is inspired by Gunfight. Like, you are actually, like, it is a very competitive mode. The thing that we like about it is it plays on all of our fantastic 16 launch maps that are there, and you get to play them in a new way. So in the past, like TDM, you're spawning at either side of the map. What Cutthroat is allowing us to do is put these triangular spawns in. So because they're 3 different teams, you now have 3 points. Triangle. Math, somewhere in there. Geometry, brother. Cum arată jocul? Simple maths. Vezi, am măritorie pe ăla cu chestia asta, da? Experience these maps in a way that you've never experienced before, which is part of that modernization that we like to talk about in the maps. It's a fun experience to have, super competitive. O să vă explic și de ce mâine, când o să joc. One life to live mode. It's very fun. You can regen your down teammates though. If you see so you got the revives. Get downed, yeah, you can go over there and revive them. That's a fun little way to, come back after. What led you guys to want to make this mode? What was the inspiration behind it? It was Gunfight in a lot of ways. Gunfight, of course, is 2v2. 2v2 is Gunfight. Yeah, and it's played on separate maps. It's played on different maps. And so what we wanted to do is be able to really focus on the 16 maps that we had at launch and be able to have a mode that is as exciting, as competitive as Gunfight in there. And really bring something new to the table, too, so our players can go out and have fun and enjoy a new experience with their squad. Yeah, and you can take your loadout this time. Yes, that's what I was going to say. Unlike Gunfight, we're not providing the squads with weapons. You can actually bring your blueprints and your loadout with you. Yep, that's right. And it is sweaty. It is a sweaty game. I am so excited to see these guys play it because they're awesome at the game anyway. We see Dr. Lupo here. He is on Cutthroat, and of course the objective, the capture point at the end is already there. The overtime mechanic. Oh, he's down. But you can't get downed, but and picked up by your teammates. Now, what happens not anymore. So now when you're eliminated, you're out. That's it. You got to wait for the next round. Yeah, you got to wait. No the rounds are quick. Yeah. They go really, really fast. We spent a lot of time making sure that you just weren't sitting there with, dead air, essentially, watching your teammates have fun. And that flag there is now available, so they can go and capture that flag. Whoever, well, they got eliminated, but whoever gets that flag first, just like Gunfight is going to do it. Between rounds, though, we rotate where that flag is. Because, again, geometry, that triangle, right? We could put it in the center every time, but it gets a little difficult. Yeah. Gives players an opportunity to move around and actually interact with more in the map, right? Yeah, exactly. And you're experiencing these maps in brand new ways. De la asta vine netul. That guy's got really cool hair. Antenele. De la asta vine deci astea toate cablele care merg la calculatoare. Ăștia sunt operatorii, mă. Ăștia sunt operatorii din Modern Warfare 2. Awesome. It looks a lot like the operator. Ăștia sunt operatorii din Modern Warfare 2. Oh, here we go. Back into Cutthroat again. I'm very interested in these smaller game modes because
I think it just creates opportunities for you to have like those real like intense it's very intimate, and you get to you get situations like this where you're trying to figure out like how to use your you could pop smoke here and really understand because there's this tension that's building around like when is this flag gonna pop? Yeah. When do I want to go in? When do I want to have my team rush in? Is that what you do? You would throw smoke? You'd throw smoke right here, Greg? No, there's no reason to throw smoke right here because you're gonna wait for the flag to come up. Oh, there's the breaching drone. You might want the. I love this guy's strat. Good strat. Yeah, we have the EMD grenade, which would be great in this situation because you just throw it out. Pop it, practic pe and hartă, then if you get 3 another player on echipe, the team that they're trebuie going să to se show bată up echipele constantly care on the rămâne. map for your entire team. So it's to me, the EMD grenade a little bit like a snapshot, but it actually is going to stick to the enemy player. It does. That player will then get a prompt. You might be able to tear it off, I believe. Yeah, you just pull it right out. But it'll track you around the map and like have way more visibility on the enemy. E o dronă care merge tot înainte Very, și explodează. Very overpowered if you Vede hit pe them. lângă. Yeah. One kill. The thing I haven't seen actually was the thermo barrack grenade because I actually do like that one because it's kind of like a a Molotov but like on steroids. So it just like does a big boom and then also has area denial as well. Yeah, it has area denial and it bounces, so it will not detonate on impact. So you can throw it around corners, you can throw it under cars. Get that frag effect. Yeah, and it adds a little bit of additional damage to explosives after the fact. So even if you survive the initial blast of that one, you could get taken out pretty easily afterwards. Nico just hit a clutch headshot. He is now he picked up his teammate, and we're swapping over to Favela. Oh yeah. I love this map. I've gone wiped down a few of those. What's your favorite, Adam? Out of these 5 we're playing today? Yeah. I have to go with Favela. I just, I know there are a bunch of high-rise stands amongst us. Yeah. I too am a Favela stand. But I'm just looking at it. This is beautiful. Greg, you're the tiebreaker here. We've got 2 for high-rise. I love them all. They're all my babies. Okay, fine. Okay, all right. I can't give any of them no up. favorite children. Here we go. Favela is quite awesome with all of the movement, with everything that's happening. That's right. And the high-rise is also great. Come on, Greg. At some point. They're all unique in their own way. You know what? I'm switching my vote to Estate just to. Okay. Well, you're going to be alone. Look at that. You split the vote. How could you? How could I? I know. I love Favela because remember that play I was talking about doing with like the capture bot and the mosquito drone that was on Favela. Yeah. There it is. That's why it's got a special place in my heart. I like the little second floor store that I believe you guys have opened a window up that wasn't necessarily there before, so you can kind of see down the hill. Yeah, and I am trash. Any new windows? Well, no. I'm sorry. I might have spoken. I thought it just was more open than it was previously. Oh, yeah, it's possible we allowed you to mantle out of it. Yep. There you go. Yeah. There's a lot of those things that are in the like metrics-wise. Like the metrics have changed in a lot of sense. Like how large our doors are. We actually have the doors in here. I know not everybody's thrilled with that, but it is a fun mechanic. It adds a lot, especially within Cutthroat, because now you're peeking those. You're able to use them for your advantage in there. We feel that they add a lot to the gameplay. And I bring the window up only because, to your point earlier, it's those small touches that you guys have really brought to these maps that make them feel unique and different and modern for the type of gameplay we're going to see here in Modern Warfare 3. Yeah. Well, while we have a moment and we're looking at Cutthroat, let's talk about some of the other modes as well. Ground War is one that I want to talk about. I touched on it a little bit earlier on. I want to dive back into it again because it's back in Modern Warfare 3. You got large-scale maps that are going to be coming at launch. And, I guess, Kim, give us a rundown on Ground War because I'm very excited for this. Yeah, I mean, we're so happy that Ground War is coming back in Modern Warfare 3. Again, this is our big 32v32 mode. It's the biggest battle that we have in the multiplayer experience. And we will be showcasing 3 Ground War maps at launch, with 2 of them being playable in the open beta. Okay. I believe that's the Levin Resort that we just saw there. Yeah, right. So in the beta we have Popov Power and Orlov Military Base. Orlov Military Base. Yeah, but these are the 3. Yeah, you got it down. These are the 3. Yeah, we also have a few new vehicles. So during the open beta, you'll be able to play, I believe, 2 new vehicles to Modern Warfare 3, with more to come at launch and during live seasons. That's right. Awesome. And we mentioned it a bit earlier, but War Mode is returning. In addition to Ground War, the favorite from Call of Duty World War II will be coming back with Modern Warfare 3. It is awesome, and it is the attack defend mode
Adam spoke a little bit about it earlier, but you are Task Force 141 trying to take down the COD group that has taken over a military base. They are launching ICBMs, and you are getting your tank out there, escorting your tank through a downtown area, and just having a blast doing it, and not to have a blast with the ICBMs as well. Good pun. Good ICBM pun there. Yeah, there was. It was trying to come out and it just didn't happen. Yeah, I saw what you were doing there. I liked it. Yeah. And also, there was a really cool tank on screen that was just causing utter mayhem. Right. So that's what we care about. It is that attack defense scenario where you are escorting that down the path, and it is a very linear combat. You have very clear lines of sight, clear battle lines. That's the gameplay that we're going for. 66, 5v5? What's the? It is 6v6. 66. Yeah. Okay. Yeah. Nice. So it is classic war mode. If we all remember what classic war mode is, but it is linear objectives. There's 3 sets of them, and it is a fantastic experience that we're excited for players to get their hands on. Lots to look forward to. Ain't that the truth? Very. There's just so many options, which is the thing that really sticks to me. Like, if you don't want to jump in with your friends and just, play regular matchmaking, you could do war mode, you could do ground war. Was that, it feels like that was the mission of the studio here, to like really give players that ability to just like make the decision, go with your friends, play what you want. And like I mentioned about, some of the new maps coming in live season, we have a bunch of new modes planned for live season as well that we're looking forward to sharing very soon. Cool. All right, well, I'm all for it. I want to thank you guys so much for joining us here today to share Modern Warfare 3 with the world. And that is going to wrap it up for the NW3 multiplayer segment of the show. Once again, a big thank you to Adam, Greg, as well as Kim for joining us here. But now we're going to head over to one of my favorite people. It's Maven, who's got a couple streamers that he's going to be putting in the hot and ready seat presented by Little Caesars. Trust me, it's as hilarious as it sounds. Maven, who you got? Thank you. When I thought about being hot and ready, the first thing that came to mind was my guy, Legion. Hey, I'm really proud to be the other bald guy on stage with you today. We're doing it. We're doing it. It looks beautiful. Listen, the first thing you said to me is how fun this is, and you're like, I'm feeling like I'm 18 again, out frying. Listen, I'm cranking out energy drink burps right now. I'm 30, I'm feeling 18. I just smoked Biffle. Where's he at? I don't know where he's at. Guy's incredible. I smoked him with a shotgun. I'm feeling alert right now, Maven. I can tell the second you sat down, like, my guy is locked. What have you loved the most so far about just getting in, diving in NW3? Brother, all the fun stuff is really fun. The shotguns, the new tags, the new legal projects out here doing anything to just make everybody angry. It's just angry as possible. I'm fuming. Well, was it a bit of a surprise at first, like when you got in, like how much fun you were having? Like, does it kind of defy expectations? Listen, I was 16 when Modern Warfare 2 came out. So all these maps that we are playing in Modern Warfare 3 right now, throwing back, bro, it's just like you picked it right back up again. And I'm body. I don't know. It's so fun. You're a talented and very handsome guy. Now let's talk about the chair. This is the hot and ready seat presented by Little Caesars. We were a little bit worried about what this was going to be able to handle, especially if I tried to sit on your lap. But this is the hot seat, dude. You like yourself some pizza? Listen, I was a little worried that the cardboard capacity, I'd be a little overweight. But I'm feeling really good right now, and I feel like you and I together in this hot seat together, it's just too much hotness. This is too much interaction. If our bald heads connect one more time, the venue lights shut down. Speaking of that, we got to get out of here. Let's get this over to Shift Legion. Thank you so much, buddy. Oh, there's just always comedy with two bald guys in the mix. But yeah, I'll Shift here with the one and only Shotzi. I got to start with the fun question first. I mean, just enjoyment level. How are you enjoying the game to this point? This game's amazing, man. I have nothing but good things to say about this game. I love the movement. Everything about it's got like. All right, you set me up for like the perfect segue. Have you found ways to finesse the movement system yet? Because I know going into the beta, that's probably your main goal, is to find ways to just completely over-embellish the movement system. How are you feeling so far about how this game moves? It moves smoothly than any other COD I've played. I feel like it has a mix of like fast and a little bit of a slower slide cancel, but yeah, I love it. It's very, very fast. Have you broken anything yet? I've not broken anything, but I will say that there's like these sneakers that allow you to like slide any ADS, and I feel like that's meta right now. All right, so make sure you check out the stream for that, because that's going to be all the hacks and clues for that. Now, getting into the competitiveness, I mean, last year, lots of conversations about the skill gap. Where is it going to be? Do you feel like movement is going to be one of the main focus points for those trying to take their game to the more competitive level, or where do you think that the competitive skill gap is going to be for this game? So yeah, definitely movement. I feel like slide canceling obviously is going to be, very OP, and then I feel like the aim assist in this game is actually very
not as sticky as other games. I feel like mid and far range, it's actually not as sticky. So that's definitely interesting. Very nice job. Thanks so much, my man. Of course, you can check him out on his stream. And well, with that, we're going to go back up to Miles and Lottie to give us their thoughts on what they just saw with multiplayer before we come back with the team from Treyarch to give us our first look at game footage and details for Modern Warfare Zombies. But first, a quick word from our sponsors. Call of Duty Next, brought to you by Little Caesars, a proud partner of Call of Duty Next and Modern Warfare 3. NVIDIA GeForce. Level up your Modern Warfare 3 PC experience. Unde zombi? Stai că mie mi-arată GeForce Experience. O zis, dacă ascultai, eu spus că o să arate... Herman Miller MBD gaming chairs are being used. Oh, zombies! Check out Herman Miller Gaming's entire portfolio of products. O zis că BELDI e zombie. Zombie e BELDI. E în calendar, am pe lângă oameni cu viteză care se dea mingea la el. A zis că BELDI se transformă în zombie dacă mai faci așa. Oh, Reagan-ul. Welcome back to Call of Duty Next. My name is Miles Ross. I'm joined here in the fireside chat. I've got one Praga, we got OVP, we got Nameless, and we have Alley Cat on the corner there. We are going to be, I suppose reacting is one way to put it now, but like, this is one of the hardest jobs I've ever had to work in my life. I've never been this excited about a COD. Like, Legion hit the nail on the head. I'm 18 again, 34 in skin, but 18 in gunny. First impressions, lay it on me, girl. Oh gosh, I mean, how cool is this? I think you get that element of nostalgia, the new kind of rules from the game as well. It's got to be about the fact that you can kind of almost customize what you want to do, what type of player you want to be. I mean, it starts with movement, and then you're looking at the perk system, but there's a balance there as well. I'm just so excited to see what type of player, first of all, I'll be, but especially our two MP experts over here, Nameless, Ali. I mean, you guys not only talk about multiplayer for a living, but you guys play it day in, day out. Simulează exact Black Ops 2 și te poți juca gratis ce vrei tu pe el. Nameless, what are you making of it so far? Yeah, I mean, you know me, I've been playing Call of Duty since way back in the day, 06 back to COD 2, and for me what this feels like is you're getting the classic maps, you're getting the best things that we all fell in love with Call of Duty about, but you're also getting the best of the innovations of recent Call of Duties as well. So it's just been spectacular seeing. We played Hardpoint on Skid Row yesterday. Who could say that in 2023? It's been amazing, Allie. No, it really has. I think it's interesting that you brought up like the play style, because I feel like in events like this especially, like I was bringing up Warzone players, like their style of play is a little bit different from like what we see on a day-to-day basis, and even just normal content creators, they're going for snipes and stuff, and High Rise obviously a perfect place for that. So I think the fact that the movement feels so smooth, and to see everybody, there's something for everyone, right? So I mean, it's been a great day so far. So far, so good. We have a little bit more time than we thought we'd have, guys, so we can delve a little deeper here. I think one of the coolest things, and the desk touched upon it a little bit, we got to experience yesterday when we played. We're making the most meaningful decisions, I think, ever in COD when it comes to our loadouts and our perks. So, what vest I'm wearing, I ran the Demolition vest. It means I think I lose one of my tacticals, but I gain like 2 lethals, which turns me into a killing machine, quite frankly. The Breacher drone, a lot of fun. Way too much fun, actually. That thing's insane. The Breacher drone, you just throw it in a hallway, it flies super quick. You can actually shoot out of the air. I didn't know that yesterday. I know you said you tried it, though. I shot my own drone down accidentally. I was pre-aiming somebody in cover. They were just like cover. Yeah, let the drone fly out, and it follows a direct path. It doesn't have the craziest range. It is fast enough. But I was pre-aiming that spot, and then when the guy dacă vreți să uitați la gameplay, toți streamerii, simfării, toți care se joacă în momentul ăsta Call of Duty. Trebuie să vă uitați la prezentarea asta. What shoes am I wearing? What kind of gloves am I wearing in this loadout? How do I want to play? Am I stationary? I might have the strafe speed shoes on. Get my shoulders working. We heard shots talk about the tack stance and how he's sliding around the map. And this is something we cannot stress this enough, friends. You're going to be schmoving in this game. Vreau să aflu chestii și mă uit la prezentarea asta. It's going to be absolutely amazing. I'm so excited. I want to hear what you think as well as the fact that you can turn a pistol basically into an SMG. You don't need a perk. You don't need to have that on. You can literally do that yourself with guns and get it to the way that you want it. I mean, running basically a secondary SMG with an AR. I mean, that's just stunning. Că weekendul viitor schimbul ăla la alții de puteți juca. With the weekly challenges, so there'll be a bunch of different types of variations that you have with your gun. But we saw the Renetti. It's already insane. I saw a tweet from Scump on the timeline. A 10-piece with the Renetti. So when you turn that into an SMG, I mean, it's gonna be crazy. The world's your oyster. Dar stai să vedem mâine la tine dacă se vede la jocul sau nu. E gratis weekendul viitor.
but jumping into game, what type of player do you think you see yourself A zis că e open beta. I just gotta order some new controllers to get used to breaking my thumbsticks all over again. Honestly, that's that's something that is really close to the CDL heart. The competitive style is getting into the slide canceling and the ADSing like Shotzi was touching on. But also, I just want to talk about the fact of like, I was 9 years old when a lot of these maps were a thing, you know, and like, I was watching my dad play, but like, I don't, like those are core memories for me, but I never really got to load in, and so like now as a 23-year-old getting to load into these maps and kind of like have the nostalgia of, oh, I kind of recognize this, like, I kind of know this map, but like not knowing every nook and cranny just yet, and like so it's still kind of new to me, but it's also nostalgic at the same time. And to Ali's point, like, think about running around favela and being able to mantle as fast as you can in this game. Some of the different boots that you mentioned, we were messing around with that slide yesterday. It goes for a while, and you can aim in virtually instantly and cancel it as well. So there's so many different things that people are going to get into this game and figure out. It's going to play a bit different than obviously back in the day with MW2, but a lot better. It feels super smooth. And that's the most important thing we've been touching upon, people have been asking us about. How does it feel? It feels really good. It's very, very smooth. To your point, sliding shoes on, I'm hitting tack stance faster than ever. I'm sliding with full ADS. You can hit snipes, guys. Have you ever imagined hitting a fully zoomed in snipe while sliding? Well, MW3 is the game for you. But yeah, and we've got a lot of cool stuff. All the one-times optics, so anything red dot, a lot of the hollows. None of these things. Da, lasă-l dacă nu înțelege. Ninja care a mai jucat Warzone, Nati. Lasă-l să ne uităm la asta. Da, vorbim. Lasă că nu trebuie să știi, Nati, că nu contează. Dar încerc să aud aici și tu efectiv ai jucat cu el. Nu contează, nu-i ninja. Nu-i ninja ăla de care zici, crezi tu, Nati, nu e ăla. It's not perfect by any stretch of the imagination, but it's still really nice to have choices as a player. We've got so many options here. So much fun. Yeah, I think that's the key word, right? The buzzword, I think, coming off the back of what we saw on the desk. It's the choices that you can make. And I think balance is such an important thing. I think in any Call of Duty game, balance is key. Especially when you're going up against players who do have a choice of what they want to run, especially with perks. But being able to have that potential to take something away, if you do want to risk and reward, you're coming in with potentially like silent footsteps, you're running ghosts, you're making sure that you're the type of player you want to be. But something also is taken away from you. So that balance is so important, I think, in all Call of Duty titles. 100%. I mean, footsteps are silent if you want them to be. That is a massive W. I was running around yesterday and I saw red dots on the mini-map. My footsteps were silent. I was sneaking up on people. I was just having a blast. I mean, we're talking about 12 years ago when these maps came out. They look even better now. So I can't wait to get my hands on that beta, which is coming out soon. Very, very soon indeed. Well, it's exciting to be reminiscing for very, very good reason. As we talked about earlier, we are celebrating Call of Duty's 20th anniversary. Da, mai vorbesc că ăștia au mult la gameplay. Milestones, and with a great milestone comes an opportunity for great rewards. To celebrate 20 years of Call of Duty history, players can receive daily login rewards between October 6th to October 16th for every single daily login. Deci primești operatorul ăsta dacă daily login. You'll receive these rewards, which is Ne uitam la ce vor să joace. School price operator skin, that takes me back. These rewards all will carry forward in MW3 as well, so grab them now and take them into the next title. For more details, to the Call of Duty. Da, mă, așa mi-a picat fața de 2 zile o caut. Waiting in line at midnight trying to get something. What was it for you, mate? I mean, yeah, first of all, I will say we didn't have cool swag like this. Uite, Jape, e jocul cum jucam noi în 2019. De același. Just playing split screen was the best. Da, am văzut pe harta aia. And screen looking, trying to figure out where they were on Call of Duty 2. Pe favelă și harta. And we got everything. Mai colorat jocul. Screen watch. It's right there. They're right next to each other. So we might be some players doing that here. Incredible memories that you had on Call of Duty. Ali, what is your earliest memory on COD? Well, I know I talked about playing with my dad, but I think one of the more cool memories, which I can't wait to break down the new and exciting stuff in that game mode coming later, has to be with zombies. When I was in middle school, I'd go over to my friend Anastasia's house, and we'd go in our basement, we'd turn off all of the lights, and then we'd load up split-screen zombies on their big TV on the couch, and just all night on her Xbox, just sitting there playing zombies on town, survival, you know, going as far as we could, training them around the lava pit in the center. So that's definitely like a cool memory. I love to hear that. We're going to be sharing lots more stories on these couches, I am sure, as we get through the rest of the day. But we also wanted to remind everyone again that early access to the multiplayer beta kicks off tomorrow for PlayStation players, and next week
for Xbox and PC players. You saw a ton of great multiplayer content today. Play that and Dar nu contează, important este să lanseze skin-uri faine, să dăm 1 milion pe ele. Și ei să vină peste 2 săptămâni și să zică mulțumim tuturor, este cel mai vândut joc ever. După aia mai lansează 3 update-uri, 4 sezoane și vine cu următorul Call of Duty. Vedem. Ce vedem, mă? Tot vedem. O budă de joc o să fie și asta. Nu zic că nu o să-l joc sau nu zic că nu-i... Dar nu văd pentru ce dai 80 de euro. Deci asta chiar nu văd, frate. Lasă că BELDI a dat 100. Ce la voltă? Păi bine, mă, cine are... Na. Bani pentru el. You name it, it's all happening. But Lockpick available for you, PlayStation players. Da, dar nu înțeleg de ce trebuie să dăm noi acum 80 de euro pe jocul ăsta. Trebuie să dai, nu zice nimeni că trebuie. Să dai, deci nu lu... Ce? Zice nimeni că trebuie să dai. Da, mă, vii tu cu ăsta că ai dat 100 de euro. Dar nu, ce? Eram obligat să dau. De ce dai 80 de euro? Păi nu erai obligat să dai, dar zi pentru ce dai, mă? Zi-mi un feature. Zi-mi un feature care merită. Ce feature? Vreau să mă joc cu joc, cu content. Ia, taci că s-o băgat aici trailer. Asta era zombies. Hai cu zombie. La zombie ăla-i. Aoleu. Da, un fel de DMZ cu zombies, ne? Bun, și harta de optimizare, zici ceva? Dacă ai 3070, poți să-l joci pe 2K sau nu prea? Să vă mâine. DLSS pe performanță. Harta arată ca Verdanscu. Ia uite BELDI cum arată monstru. Da, uite, vezi modul ăsta, trage player, Caznati și BELDI. Deci eu să înțeleg că ăsta e un remake la Verdanscu din 2019, nu? Nu chiar, e ase culorile acestea asemănătoare, dar nu e chiar, e... Cum nu mă, uite clădirea, Mikatsuki în construcție. Nu, nu e aia, nu e aia. Ba, e aia, mă. Mamă, mi s-a sculat. Bă, rupe-i, pară pe mâini, mă, pară pe mâini, la ce vă gândiți? Deci în ăsta o să ai 100 de FPS-uri numai că te joci în 1080. Cu o placă decentă, gen 3070, 3060. Asta e la mea. Eigarul? Shotgun-ul? Bă, dar ce cu ăsta de dă cu 3 lasere, frate? Ce e ăla din Cold War. Ăla-i nou. Închid în Cold War. Nu, ăla, viermele de la final, nu l-ați văzut. You just got a sneak peek at the end of that trail of the Soul Harvester weapon blueprint. More on that in just a bit. But now, let's welcome some very special guests from Treyarch, because he got Kevin Kevin is the Associate Director of Design, Miles is the Associate Creative Director. Welcome to the both of y'all, and it is so exciting to talk about some zombies. Fired up to be here. Yes, it looks awesome in here. We just swapped over to a little undead purple in the back. When I think of the undead, I think of the ambiance. Yeah, I mean, there's something about purple. Nu știu, eu văd aceeași interfață, același joc. Earlier this week, we held an event at Treyarch. Ce face altceva? Nu există altceva ce să facă mai bun. La grafic, să ai interfață. Tot timpul BELDI trebuie ceva să zică că ei schimbă jocul. Bă, nu neapărat de grafică, că în joc nu e neapărat despre grafică, dar nu-mi cere 80 de euro pentru ce mi-ai cerut acum un an. Asta, pe mine asta, știi? Depinde, ți-am zis, jocul e făcut din experiență, până nu testezi jocul, n-ai de unde să știi că așa se merită 80 sau nu.
but we felt like there's so much new here. We really wanted to get a group in there and play it, get hands-on, get impressions, get feedback, and we just had a really great time. Am sărit de zombie, uite, vezi? You're getting to see a couple of Nu știu, deci eu, părerea mea așa, ca un, hai să zic outsider, că n-am mai jucat Call of Duty mult, comunitatea va fi aceeași și problemele aceleași. Clar. Și jocul ăsta nu o să fie bine optimizat, asta vă zic. 100%, pentru că ei au făcut Modern Warfare 3 ăsta în grabă, în panică, pentru că se duceau cu Modern Warfare 2 în cap. Și trebuiau să vină cu un titlu nou ca să lanseze pe piață, să invite toți streamerii și să facă influență, să facă hype, să facă pe morților să vândă tot. Au dat gaură mare cu Modern Warfare 2. Înțelegeți? Și la asta mă refer. Adevărul că Modern Warfare 2 nu a fost chiar așa reușit, aici ai dreptate, da. Da, și nu, dar nu, deci eu nu cred că ăsta... Deci ei încearcă cu jocul ăsta să lanseze content pentru streameri. Streamerii la rândul lor să vândă titlul și ei să facă bani. Așa îl simt, înțelegi? Cu streamerii ăștia. Să ne gândim că ei când au lansat Modern Warfare 2 au zis că o să fie 2 year release, adică o să scoată joc la 2 ani, nu la... Nu au zis, niciodată nu au zis asta. Au zis, erau leak-uri de la... Erau leak-uri pe mama dracului, man. Dacă făceau bani cu Modern Warfare 2, nu lansau Modern Warfare 3 acum. Hai seama, da, nu știu. Ăsta a fost cu la urgență, man. Ăsta, lansat la un an după Modern Warfare 2, mie unul zice că nu e un joc separat. E o parte din Modern Warfare 2. Păi nu e același engine, man. Infinity War 9.0, că au adăugat apa, că poți să înnoți în apă. Nu mor, Absolutely. I mean, it's a mode based on experimentation, and we're really doing that here. This is taking our gameplay, our classic bine, asta exista un engine, nu? Cum era o opțiune, nu? Asta a fost sarcasm. Da, nu știu, 80 de euro. And then on top of that, putting it in the modern world, Bă, dar nu trebuie să vă gândiți că vă obligă cineva să cumpărați Modern Warfare 3 ca și multiplayer. Pe noi o să jucăm mapa de Warzone mai mult, da? Vreau să văd mapa de Warzone să fie faină, cu un engine ok. Man, nu-i vorba de a te obliga sau nu, frate. Dacă tu mergi să-ți cumperi un Merțan, un S-Class și te costă 100.000 de euro și anul viitor e 120.000 de euro, păi înseamnă că între primul și al doilea S-Class trebuie să fie ceva, nu? Eu la asta mă refer, că vorbim aici, vorbim despre jocuri, nu? Să fie ceva mai bun, da? Asta facem în fiecare zi. Păi da, men, să vină, uite, de exemplu, cu o grafică improvizată, să zică, bă, ai o placă video 3060, 3070, stai liniștit că o să ai 120 de FPS-uri, câți herți ai pe monitor. Acum zic că să fie, dacă o să fie optimizarea bună, nu putem ști, nici ei nu știu poate cât e de optimizat. Eu asta vă explic, că nu are cum să fie optimizat din moment ce au grăbit jocul, pentru că Modern Warfare 2, care a avut engine-ul Infinity War 9.0, nu a fost optimizat. Și ăsta rulează exact pe același engine. Eu asta încerc să spun aici. Vom vedea. Ei vin acum cu niște hype-uri, înțelegi? Merge treaba. Ai jucat Call of Duty aseară, te-am văzut acolo pe sistem, a? And again, the map is massive. There's zombies everywhere. There's other surprises everywhere. We're gonna get to that. We're gonna get to that. I'm getting excited. So a couple weeks ago, we saw the very first look at Modern Warfare Zombies in the cinematic that we released, which really sets the stage Bine, mă, for the băieți, mă. narrative of Spor Modern la Warfare Call of Zombies. Duty. La Miraj? Ne auzim. Ne vedem, da. Am auzit păreri împărțite despre el. Păi e bun, e scurt, 12-15 ore de gameplay, dacă faci și side quest-ul și graficul extraordinar. Dar tare. Noi nu cred că o să aducă jocul ăsta. Păi dacă s-a întors la franciză, cum a fost și Black Flag-ul, cum a fost și Assassin's Creed 3. O să fie același. Doar 15 ore, nu vreo 20-25. Nu cred. Așa am înțeles că între 12 și 15 ore, depinde cum îl joci. Dacă vrei să joci la side quest-uri și la... Dar oricum e un joc super, că poți să joci la abonament pe Ubisoft Plus, frate, cu 70 de lei. Deci, e ok, dar grafica pe PC arată nemaipomenit, frate. Deci astăzi m-am jucat o oră ca să-l testez și cu Are multe bug-uri și prost optimizat.
But in true sort of story fashion, if there's no body, he's not dead. Now, Task Force 141 went back to that silo. Nu știu, There was rămâne de water văzut. at the bottom. O să It had vedem. been drained. Chiar nu Lots of știu, blood. că n-am... Zakhaev was gone. Now, officially declared deceased. But then whispers emerged that he's still alive. And now, of course, in true sort of villain fashion, he starts to hear whispers himself as he's recovering from falling down that silo, which he did. Yeah, that hurts. That hurts a little bit. Is about this new thing called Ethereum. And he wants to get it. And that really sets the stage. All of that, by the way, is day one getting in the door like you saw in the cinematic, which is, that's the start of the story. And players are going to experience this story just in really interesting ways. So it's a flashback, it's canon, we've got worlds colliding. Eu dacă vreau să fac live we'll talk a little bit more about that later. pe Facebook, de exemplu, pot să fac chiar dacă am contract cu Twitch, nu? Nu o să nu fiu live și pe Twitch în același timp. Revine Verdansk cu Warzone, revine un fel de harta asemănătoare cu Verdansk, dar nu Verdansk cu Verdansk. Opa! Da. Poți văd, dar nu în același timp. Asta e harta de Warzone. N-ai dat like la pagina mea de Facebook? Nu-i zombies. Nu știu care e pagina ta. Exact așa. Ia, faceți un pic liniște aici să ne uităm la asta. Zombies. Eu Zombies. Mamă, rămâne asta fără gloanțe, frate. Ravenel? Objective is on the roof. Tania șoaca mare. Bă, da, mulțiți, mă, urâtândie. Da, cred că trebuie să am exclusivitate doar în momentul când sunt live. Deci nu pot să fac live și pe Twitch și pe Facebook în același timp. Dacă opresc pe Twitch, eu pot să fac pe Facebook. Cum arată mapa? Mi se pare foarte încărcată, frate, deci ar putea fi ok optimizat, ar putea fi ok optimizat. So what you just saw there was just a little snippet of that story mission intro, and what's really exciting again about this opportunity across the open world is, like Kevin was saying, is we want to bring that story to the forefront. These story missions have handlers from the Modern Warfare world, from the Black Ops world, Cold War world, that you might see some new friends along the way as well, and they're going to help you on this story and these missions that take you across the big map. Lots of different activities and cool things to do. Awesome cinematics and well. And again, the whole point of this is that if you're new to being a Zombies player, we want you to experience that story. We want you to get into it. But if you're seasoned and you just want to jump in and kill some zombies, you can free roam and do that and then jump to the story later. We really have embraced that open world sort of feeling across this, and that's really the exciting thing is it kind of pick your poison, that player pacing in that sense. Modern Warfare 3 is about options. Absolutely. Yeah, it's becoming more and more prevalent to me as I'm hearing you guys talk about this like throughout the day. Super awesome, and great to see that like the player choice is very prevalent, right? But you know, Zombies has been a mode that's been in the game for such a long time. It's really side by side, parallel to Call of Duty and its incredible legacy. But there are still players that are going to be new to this, that are coming into this with a fresh set of eyes for the first time ever. What's in store for them? Because, you know, this could be a little jarring, right? There's a lot of stuff going on over here. Absolutely. So Zombies can be pretty intimidating. And we know that there might be a lot of players who might only play Modern Warfare, BELDI, or Warzone. Opa, Warzone, ia uite. Harta de Warzone, asta e harta de Warzone. Da, e exact la Salmas aia. Na, de data sus a fost damul, a venit apa. Here, for this mode, we've broken it down into 3 tiers. Mamă, să vă arăt după aia niște gameplay de... On the outer edges, and this is kind of like lower level difficulty. New players can really hang out here for the duration of a match and have a great time. But our advanced players are going to want to try to get into the center of that map as soon as possible. That's where Zakhaev threw that vial and started this entire thing. Put an arm on him. Yeah, I gotta say. He yeeted the vial, and now we have a hot zone. Yep.
and now we have to pay for it. All right. Well, then let's look at the flip side of that one, though, right? Because we talked about the new players, how we get those folks into the game and have them playing something outside of their comfort zone. But one thing that we know is that there are core Zombies fans that love this experience, live and breathe it. So what do you have for them? Yeah, absolutely. When you talk about that fusion, and like Kevin said, the experimentation was, well, how do you bring all those core zombie Treyarch features into this new world? And we've done just that. You can see we've got the mystery box. We've got wall buys. We've got the pack-a-punch, the pat machine. All of these things are spread out across this ginormous map. And as you go in, it's up to you. Where do you want to buy them? How do you want to accumulate your arsenal and your loadout? How do you want to tackle this world? But those zombies features are super key to making this feel fresh and really an evolution of that sort of open world feel as you get more powerful. And again, it's fused with the Modern Warfare DMZ feeling as well as buy stations as well. Yeah, absolutely. If from experiences in other modes. 100%, which you may not have had in other zombies. So that's where you really, we've married them together in interesting ways. But it's awesome. The most important core feature, of course. It's a sweet new feature. Mă lasă cerealele, frate. Hai să ne uităm la zombie, la gameplay de zombie. Stați că nu mai știu unde am văzut. Da, deci avem harta de Warzone aici. Maron, așa, toate alea. Și zombies. Urmează zombie. Arată interesant, arată rău. Da. Am înțeles Gelfest. Nu știu, să vedem cum se juca acum. Uite, arată aici. Oh my word. I'm going to let you just look at it for a second. That first raise. Yes. That thing is huge. It's absolutely amazing. So the Scorcher, again, is built for demolishing the highest density of zombies you've ever seen before. Oh, yes, the hordes. Absolutely. And on top of that, it's got an alt fire. It launches you into the air. So da, da, Wonder Weapon. If you want to jump into a horde, if you want to get away from the horde of zombies, if you want to jump on a building or over a building, like, it's really... Wait, so you can, like, rocket jump with it, is that? Yeah, absolutely. It's once you get into like basically the flow state of using it and it's in your arsenal, there's no limit. Chef's kiss. Chef's kiss. Wonder Weapon. Like, Scorcher. Yeah, it's absolutely fantastic. Part of what makes zombies so special, especially with this field, is the replayability. Is this? It's not a one and done game mode. So how is Zombies gonna push that forward and take the next step? BELDI, ai idee când apare Call of Duty pe Warzone pe mobil? Acum ar trebui să vină ceva informații. Replayable mode is an extraction exfil mode, right? So you're trying to get deeper and deeper into the map, and at first you're not going to be that successful. You're going to have to play a lot over and over, gain mastery, try to take things out, make sure you successfully exfil so you can come back in the next time with hit the ground running with the right stuff. Yeah. And when you talked to me, we mentioned it before, we saw Zakayev yeet the vial in the cinematic. That has created the incursion zone, that super hot area we saw a little bit of on the TAC map. Can you talk to me about how you know, the storm will play into the map, what that vial did, and what the gameplay repercussions are going to be for the player there? Yeah, so this thing is in the map, and it's the source. It's spreading the dark ether, so it will always be there in the map. It's going to dictate this time limit. At 45 minutes, it's going to start growing and completely consuming the map, and that's where you need to get out. Yeah. And it gets really intense. So it's a total 1 hour limit. Yeah, 1 hour session. Again, those 24 players. It goes back to getting in. You know, again, player facing, you want to stay on the outer edges, awesome. You want to challenge yourself, go into medium and high threat, but the Ether Storm waits for no one. And it will come, and it will make the zombies harder, and that's part of the challenge and fun is, are we going into the storm to cleanse it? Yeah. Are we avoiding it? What are we going to find in there? What are we doing here? Is really where you get into a lot of fun. And really, too, when you think about that heat map for zombies, part of that is going to be gearing up. You said you're spending, you know, a lot of players will be spending a lot of time on the outer edges of the map or in the yellow.
gearing up, getting that loot, collecting the right things that we need to have a successful infill. One of the most exciting things about that is how Yeah, so if you're familiar with DMZ, we have contraband weapons, so everything you're finding in the match you can take out, bring with you. Item persistence. Yes, we have insurance slots, but we've really taken that to the next level with all the zombies upgrades. So in the past, you've had to do all that just in game, and you lose it. Now, all of those things have been formed into a consumable version called acquisition. So things like Pack-a-Punch, weapon rarity, ammo mods, wonder weapons. All of those things you can find in the match, and you can decide to use them then, or you can take them out and just start the next match, load up, Pack-a-Punch, drink 4 perks immediately, and now you're good to go. Like, you're going all the way into the high threat. Straight into the red zone, juiced up on perks. Right, quite a difference, right? But what was the, I guess, like, inspiration? Was it just, hey, let's just try something creative, different, fun. Do what Zombies has always done and push the bar. Yeah, it's just like introducing this different kind of pressure with the time limit, but then now giving players this additional ability to bring things in is huge. Yeah, it's part of that. How do you ease new players and seasons players, right? It kind of relates to rounds. If you're familiar from that, is like when you get into the higher zones and you have more of that arsenal, that's for those seasons players. They're gonna feel it and they're gonna want that challenge. Well, you know what? There's a big challenge there, so you better be loaded up on a bunch of stuff coming in to really succeed. All right, we're getting into the lightning round here. Finally, Miles, I asked you before. You said that Zombies is all about discovery, and it is. We know those secrets, those Easter eggs are out there lurking in the world. But of all the secrets, again, I'm gonna pressure you. Un fel de combinație între DMZ și Zombies. What should we be looking out for? I can't. Cred că o să prindă mai bine ca DMZ în modul ăsta. All of the secrets. I want to. Tu caut bricofon destul de șmecher. We do want them to find it, but we have again taken advantage of this map. There's a lot. Dacă nu-i dai șansă, e ușor să zici. Dacă nu-i dai o șansă, e ușor să zici. Nu ești ca nici zombiile trecute. You're not getting it out of it. You know what? Steph might be trying to dig deep. I will never do that. I have never in a million years. But what can you guys tell me about the monsters? What do you tell us about all the monsters that we have coming up here? Because there seems like there's some wild ones that are going to be available for players to fight against. It starts with just our zombies. We have more zombies than we've ever seen before in one space. They completely fill up this map. Anywhere you go, there's one. But then we have all of our other awesome enemies. So Hellhound, our Mimic, who can disguise himself as a cache in the map. So you have to be careful. The Disciple, he that was me this morning. Harta asta e leit. Zombies, and Light Rain, the Mangler with his cannon and ranged attacks. So just all sorts of threats. But the Mega Abomination, he's about 3 times bigger than we last saw. Yeah, because he needed to be bigger. Yeah, he's now grown some crawlers under his stomach. Oh, fun! The dingle Dar ce bine arată zombie cu grafica aia, frate. Mamă, deci uitați-vă la faza asta. But this is when you talk about like that opportunity of open world. Uitați-vă la faza asta, ce bine arată zombie ăsta cu grafica de Modern Warfare. No, absolutely not. The Abomination will send in these little creatures and they will try to explode and flush you out. So really, it's do you want to die by the lasers outside or do you want to die by these zombie explosions? Again, it's up to you. It's your choice. Use your own adventure. That's right. But perhaps more terrifying than monsters even for the first time. There are humans in Zombies as well. Enemies all along. Zombie. So this enemy PMC group is in the world. That's another, you know, again, important to the story when you go back to Sakayev and this Trinidad's Outcomes PMC group. They're his muscle that he's hired. They founded Ethereum. And they want more in true sort of bad guy fashion. And they are across the map, so for the first time, you're going to be able to, if you want, fight these AI. There's gameplay loop tied to them where there's a progression on that side, and you can run into them. You can avoid them if you want. If you just want to chill out and shoot zombies all day, that's great. You want to mix it, that's cool. Deja în beta, mâine e beta, mâine începe beta. Kevin loves to say it's like a hornet's nest. You shoot a few, you get a big horde of them. They're upset. And you basically train them. Oh, that's cool. Okay. And it's basically the zombies are third partying. Yes. Right, which is awesome. So we're 100% team zombies and you just kind of sneak by as they're causing all the carnage so you can loot, get what you need, and get out. But
it's really E mare bubuiala. Mă, mie îmi place jocul, v-am zis. Da. Mie nu mă prea interesează de... E același joc, frate, să vină același joc cu content mai mult, nu știu. Well, you guys saw it after the Zombies trailer earlier, but in a couple of minutes, Lottie's going to give you all the details on the Soul blueprint. Stay tuned. That thing is absolutely absurd. It's 100% something that you're going to want to see in Zombies. Momentan e o părere care nu am testat jocul ca să văd. Mâine o să-mi fac o părere mai bună despre joc, să văd cum e. O să jucăm. I am excited to announce that the big map you saw here teased in Modern Warfare Zombies was actually your very first look at the brand new map coming to Warzone. We're deep diving into Battle Royale coming next. Oh boy, it's going to be awesome stuff. Firstly, Warzone, thank you guys so much for your time. Your passion is infectious. Your love for this is truly inspirational, and I'm excited to try it out. I wish we could stay and talk about it. Bagă noua mapă de Warzone, deci noua mapă, deci fiți atenți cum o să fie. Pe zombies o să fie băgată la lansare, deci o să te poți juca noua artă de Warzone pe zombie la lansare. Apoi se va băga în Warzone abia în decembrie, în 6 decembrie. Primul sezon. Nu pentru mine, pentru MC Gaming am zis. The official peripheral partner of Call of Duty. Mai e până în decembrie, mai e. M-am văzut harta și au arătat și gameplay. Zombie, joci campania. Sunt multe chestii ce poți să le faci. Ba da, multiplayer, poți să joci campania. Vreau să zic că Zombies arată foarte bine cu grafica aia și cum arată atmosfera. Cineva care nu se joacă doar Warzone 24/7. Ladies and gentlemen, mesdames, messieurs, welcome back to Call of Duty Next. Zombies, where do we even start? Oh my God! I mean, it's what we've got the spiritual successor to Outbreak from Cold War. We've got everything we know about zombies. Am pierdut trailer, era un trailer de Warzone aici și l-a pierdut. What they called the big map. Did you notice at home when you saw that screen grab? Oh, that's a big map. That's the sort of map I could see 100-something players jumping into and finding it. Guys, Zombies, let's get into it. That's the ray gun on desk right now. This is very, very... it looks sick. It looks fun. I mean, I cannot wait, frankly. I think the big thing is that it's almost like a gateway for others who have never played Zombies before. Deci să știi că... Noi când am jucat așa, deci nu știți adevăratul feeling al Zombies-ului, pentru că nu ați jucat, nu înțelegeți modul. Vă zic, nu înțelegeți modul. Nu e doar să supraviețuiești. N-am făcut misiunile cu voi, nu știți easter egg-uri ce trebuie să faci. Ce trebuie să faci ca să... Trebuie învățat un pic ca să înțelegi să te joci zombie. Exact cum ai învățat și Warzone la început. Absolutely, Miles. I know that you're going to be on the outskirts for a hot minute. Don't worry, don't worry. Yeah, don't worry. Me and Ant will take all of the really difficult hordes as we head towards the center. It kind of gives me, because I played a lot of Outbreak, so I am kind of curious as to like, they talk about the 3 different levels, like how serious are we talking about the jump between those levels, you know what I'm saying? So I'm really excited to jump in. Well, what I found like really interesting was the way to bring it back later on, because like we can have strategies like you can get all the perks, I'll get a crazy weapon, Ali gets another crazy weapon, and then we come back in and instantly go to the hot zone. So Zombies looks amazing. Those monsters were terrifying. We heard the devs so passionate talking about how insane the zombies are going to be in this game, and that's what I get most excited about. I just want to see that whole horde come towards me. I want to have that crazy scorcher, light them all up, and get to the action right away. But they have those layers for everybody. If you're new to Zombies, you can just stay on the outside, loot up, and take your time. So a bunch of different elements to this year's Zombies, and I'm super excited to get in there. Certainly are tons of elements. Când o să se bage, o să fie Vondela, Chica și Urzixstan. Almazar nu o să mai fie. Tracer weapon blueprint for the Modern Warfare 3 Vault Edition.
This Așa, asta e gun Warzone. is stunning. It will be available starting October 17th Da, și in mie îmi place, Modern și mie îmi place Warfare 2 harta. and Warzone to anyone who pre-orders Arată. the Vault Edition and comes to Modern Asta e Warfare 3 slide-ul care on se simte launch foarte day, rapid și în momentul. November 10th, folks. Make sure that's in your calendars. You're going to want to run this blueprint, I promise you, when the Haunting launches, because in addition to the traces exact and ca în custom 2019 death în effects, momentul. it will help you collect souls faster in a special upcoming event. Stay tuned. And you can turn those souls in for rewards as well. So when Modern Warfare launches, the blueprint is going to come with the dead wire Păi nici ammo mie nu mi-a mod dat that lets nicio you armă, mă. electrify Nu s-a undead băgat. hordes. Nu s-a băgat. I just wanted to get it out on broadcast. Sorry, guys. Ia, o să ți-o dea. Still coming up later today. COD Next doesn't Să finish dea arma, just nu yet. încă, dar A să dea. day of Call of Duty action ahead of us, ladies and gentlemen. Immediately following Next, we will be COD Bowl 4, presented by USAA. Join the top Call of Duty streamers and military esports teams as they compete for the coveted COD Bowl trophy, which has actually been in space, funny enough. 100% of the net proceeds from today's tournament will go toward placing more veterans into high quality jobs. Now, we have a lot of Call of Duty fans. We've actually got a short message from someone who wants to say a very, very quick hello. Da, Jeffy, da. Mi-am dat seama. Lasă că noi mi-e târziu. Mă vin. Aruncă un cod ceva, dați un cod. Qué rollo plebada, se viene algo chingón. Hai, ce au zis aici? Ce e aici? Ai uite că acolo pluma. Mamă, nu-l hales pe ăla de la... Thank you very much. Pluma, am înțeles că scrie altceva. So much. I mean, it's pretty cool actually, isn't it? I love how many people are so obviously in Modern Warfare. Next Level Warzone și Modern Warfare 3. Vreau să scăpăm de hackeri ăștia, că ne strică cheful de a mai juca. Nu mi se pare că hacker o să fie o problemă foarte mare în joc. During this next hour, we will have our streamers try to complete a series of challenges while in the middle of battle royale. Now there are 9 challenges, and with them 9 opportunities for you, the viewer, to have a chance to win a 65-inch TCL TV. Now, look at these. Okay, we need to talk quickly about how these potentially might go down. Did you catch a glimpse of any of those challenges? What are we thinking? Yeah. I instantly saw the one where you have to get, I think, like a double elimination with a drivable train. What? Yeah, wait. A drivable train? One more time so the people out there. You have to get a double elimination with a drivable train. Hold on. It's a train you could drive, guys. More on that later. But we did this last year. It's a lot of fun. So when our streamers are involved in that big old game of Warzone, we're going to be keeping an eye on these challenges. Gata, liniște că vine Warzone. Of Mania, you might have a chance to win television. Very exciting stuff. Yes, and during this next hour to enter for a chance to win, you need to submit a tweet using the hashtags #CODNext and #TCLXCOD sweepstakes. For each challenge completed by our streamers during the TCL Power Hour, a winner will be randomly selected from all eligible entries received for a total of up to 9 winners, folks. We'll be keeping you guys updated on completed challenges as we see them come in, but we also do ask that you help us out as well. So take a screenshot of a challenge being completed and tweet them to #CODNext and #TCLXCOD sweepstakes. Well, with that, very, very excited. But with that, our time has come. We're now going to hear a quick word from our sponsors, and then it's back over to Golden Boy and Stephanie at the desk with a very, very special guest, Raven. And then it's time for Warzone. Don't go too far. Call of Duty Next, brought to you by Little Care pune acum fratele ăsta? Call of Duty Next and Modern Warfare 3. Nvidia GeForce. Mai puneți de alea, frate, pe 3 PC experience with performance multiplying DLSS3 and latency reducing reflex. Herman Miller embodied gaming chairs are being used at today's event. Check out Herman Miller Gaming's entire portfolio of products. Raven a făcut tot primul Warzone și 2 și 3 o să facă. And Elgato, a proud partner of Call of Duty Next. Raven a făcut primul Warzone. Welcome back, everyone, to Call of Duty Next. Raven au făcut. Raven se ocupă de adevărat, Treyarchul se ocupă de zombie. Treyarchul se ocupă de zombie. Păi și acum de ce nu e Treyarch și doar... Acum nu mai zombie. Acum mai Warzone. Ted, it is a pleasure to have you here, my friend. How you feeling, man? This is something else. I can't wait to show you what Raven is. Da, Raven cu Warzone. It's something. It's just a couple close friends. Yeah, I mean, we got Hai să ascultăm ce spune asta. Nvidia RTX HDR vezi altfel zombie. Vedem pe 4070 Ti. Dacă o să fie măcar jumate în ce s-a arătat aici, o să fie, Ștefan, dar ce arată continuu, o să fie contentul. Frate, v-am zis. Mai colorat așa în HDR, știi? Așa ai văzut și așa ai spus și în
de Warfare 2. map coming to Warzone later this year. I'm happy to say. Au arătat pe ce au arătat content în eveniment și nu au venit în jocul complet. A fost exact aceeași chestie. Ia uite. Harta nouă de Warzone. Exact evenimentul ăsta mai Zaravan City. Zaravan City, Zaravan Sud, Low Town, Old Town. Arată ok. Au zis că Adică Farms. în mijloc. Dar Așa văd că nu se mai vede dealuri, dar nu sunt dealuri în mijloc. Dar nu s-a ales gropi. 80 de euro, frate, 80 de euro, e 70 de euro jocul. Europe a little bit, Eastern Europe a little bit. Yeah. Urzikstan will of course be familiar to many Modern Warfare players as a central location Deci din Almazra, furat aici, ok. Trebuie să fie jocul 50 de euro, nu 70. Aici e Verdascu, aici e Verdascu. Seamănă, dar uite, cai de alea, de le leagă între ele. Mă seamănă cu Verdascu. Arată ok, să vă spun sincer. Uite, fabricat din caldera aici. Da. Asta e gara de la Ploiești. Nu seamănă cu nimic, asta nu seamănă cu nimic. Asta e Zomureș. Nu seamănă cu nimic, frate. Nu seamănă cu nimic. Uite, asta e primăria de la Ploiești. Asta e din caldera. Asta e din caldera, da, asta e din caldera. Ăla era downtown toată ziua, ăsta e caldera. Nu, că jocurile scumpe, are dreptate Ștefani, știi că e destul de exagerat, 80 de ore exagerat pe orice joc. Uite, nu, da, în mijloc acolo. Asta e Casino din Constanța. Casino din Constanța, da. Asta e harta din Vanguard, mă. Nu e aia. Multiplayer. Military base. Military base, BELDI. Am preferat avea. Seamănă. Uite, buncăre. What's sticking out to me, looking at all of these different locations, is density. There's a lot in between different buildings, different locations. It really feels like there's going to be some fun opportunities to get some good fights in. Yeah, it was one of our focus points. Seamănă foarte mult cu Verdansk. Blocurile alea acolo zici că-s downtown, e downtown. E un amestec. Where it feels like in terms of like rotation opportunities, prea multe poligoane se facă cam prea greu. Asta era de la cele de la sine pot să facă cam greu. I think what's really interesting is nu puștii, tații aia ce joacă noaptea. După ce dorm copiii, știi? Voi vă dați seama că acum încearcă să împace pe toată lumea, voi vedeți foarte bine, nu? Deci are și din aia, trebuie să dea vibe și de aia, trebuie să dea vibe și de aia. Deci clar că eu dau 80 de euro pe joc, am dat 60 de euro pe FIFA. Până nu o jucăm, da, mă, Ștefan, nu e 80 de euro, frate. O exagerat Japi când o zis, nu e 80 de euro, e... But at the same time, it has like a freshness to it. Like when we think about new maps, it has to have a newness at the very same time. Da, mă, acum știi cum e Ștefan, știi? Uite, Warzone, nou. Știi cum e? Lumea... La fel, lumea se plânge la fel cu FIFA-ul și exact același joc în fiecare an, care e 70 de euro în fiecare an. Exact aceeași chestie, cum ești tu pasionat de FIFA, Ștefan, știi? Și probabil ales joc cu FIFA peste ăsta. Exact așa e lumea. Exact aceeași chestie, ești hype de FIFA, îți place. Exact ca FIFA-ul, același joc, dar diferit. Lupo does manage to get the better and just again it feels so fluid. I think one of the points s-au băgat înapoi realitatea la arme. is also just on that movement front as well, right? Yeah, it was very important to us. And so tell us that Warzone shares the same foundation. Scavenger, de când am mai văzut noi Scavenger-ul? Closely with Sledgehammer to make sure all of those gameplay features that we covered in multiplayer earlier today are aligned with Battle Royale. Can you take us through that a little bit? Isiarul este. Ăsta e cu... De ce are masca pe fața asta? Uite ce bună e TTK-ul, frate, nici măcar nu au reușit să spargă. Cred că s-au băgat cu togăleară. Masca, știți că era buton să dai tu camera. Ce dracu e ăla, mă? Classic Call of Duty feel, right? You're obviously going to be getting that here. Dă cu unde?
Uite. with the word parody, I guess, and being able to just basically see how Asta e like fain. yeah, continuity is a way better word. E vector lupul ăsta. Yeah, synergy. I love it. Dă-mă și cu un airstrike, să vedeți cum să ce vine, ce Mă să schimb înapoi. Las-că-l dea, las-că să-l dea, o să-l dea, o să-l dea. Înapoi. Asta ți-am zis. Mare, fac și eu stric mișto. Dar nu, dar zic, nu ce să-ți bag de mine sau ceva, îți explic că exact cum lumea în fiecare an dă 70 de euro pe FIFA. Exact așa e jocul ăsta. Bine, FIFA e cam așa chestie în fiecare an și cu contentul. Da. Are farmecul lui și FIFA. Mare și Call of Duty pentru unele persoane. Pentru mine. Nu stă multiplayer. Bă, mi se pare că se simte bine cum trage cu arma. E foarte bine și au zis ăștia că hyper-urile au revenit, frate. Nu mai e acolo vizualul. E jammer de la, cred că are. Uite la precision. Uite la precision. Mamă, reculul la arme e foarte... Ai văzut reculul la arme? E inexistent, frate. O, și la back, în sfârșit s-au băgat backpack-ul înapoi. Adică gloanțele sunt fiecare în delea separate. Ai văzut, Beldi? Când are recul arma. Gulagul? Dușurile, fii atent. Că nu e nevoie. Ai gulagul din... Sezonul 2. Cam cât ține la nivelul ăsta? Zici că e Ice Ward din Counter-Strike. Da, măcar Warzone e gratis. E ok, să știi că îmi place deocamdată. Bă, mapa de Warzone pare faină tare. Ăsta e gulagul? Nu doar mapa, dar și killing. The gulag. Ce ar mai să mă mâncați curătă în gulagul ăsta? This one's not. This is actually just Zici că e fenecul pe țintă. But what's interesting una de la M4. Dar nu e feneco. this three-lane experience. Dar stai, mă, This is brand new gulag, Am frate, nu l-au văzut în stânga, dă-l încolo. But it's got a little treat in the middle there. We didn't see. We might see it later. Can you tell us what we can expect? So with this group of players, they Ia să vedem cum se vede mapa. Sigur, Gelce, aici am mare dreptate, aici nu te contrazic. Chiar te Mine o să mă uit mai mult pe zombies și eu o să joc zombies. Amândoi suntem niște. Nu, știu că nu am mai jucat de mult. This time around, it's an ascender, and a rope drops down from above, and you can ascend and get out. So it's kind of like, you know, I'm a big pro wrestling guy, so it's kind of like escaping. Părerea mea e că mă uit la jocul ăsta și nu pot să-l asemăn cu Modern Warfare 2. That makes me very... Să vă zic ceva, mă uit la jocul ăsta și nu am cum să-l asemăn cu Modern Warfare 2 în nicio privință, sincer, chiar nu pot. Nu are nicio treabă cu Modern Warfare 2. Nu pot, nu știu, poate că are aceeași grafică și așa, dar nu, în altfel nu pot să-l asemăn, nu știu. Beldi, ai ping-uri, ai UI, ai... Același lucruri. N-are treabă UI-ul, nu zic, nu pot să-l asemăn, nu e Warzone 2, nu e Modern Warfare 2. Simplu, nu e DLC ăsta, nu e un DLC. Este o combinație între și... E o combinație, dar nu îi. Da, mă, da, e o combinație de DLC de 70 de euro. Da, e un fel corect. La mine care au dat 100. I do agree. Dar după cum arată harta și cum se simte, cum se vede reculul vizual la arme, o să petrec mai mult timp când mă aș putea să fac jocul. Da, și movementul, fain, uite, au băgat gloanțele iarăși, ai de la pentru fiecare glonț. Adică o să încep să tragi și tu ceva, nu? Care va să zic așa. Și-o găsit loul în cutie. Da, prost. Oh, that's awesome. And if you complete it, you get that advanced. Lasă vă și ce cade, cum cade, ce... Actually, aruncă mă load-ul ăla. Nu vrea să dea tot din casă, îți dai seama. Da, bine mă, atunci de ce mai mult? Dă, ai zis și după el, gata. Păi ori ne arată, ori nu arată tot ce e el. Toiling around in Modern Warfare 2 maps, you know, old Modern Warfare 2 maps. Deci vreau să vă zic că... Mi se pare că lumina e foarte bună. Vreau să vă explic în felul următor, ca și Modern Warfare 2 nu mi se pare, dar mi se pare foarte asemănător cu 2019. Acum văd asemănarea. Beldi, când eu ți-am spus că e jet pe jet, 2019... 2 nu îi, deci 2 nu ai deloc. Stai mă, când dat tu mai înainte nu ziceai. Da, pentru că n-am văzut gameplay-ul concret. Deci nu 3 sferturi de noi nu voiau o îmbunătățire la 2019. Îmi place, dar eu n-am o problemă că e 2019. Și asta au primit. Exact, asta mi-a luat. Eu asta mi-am... Toți ați vrut o îmbunătățire la 2019.
great games have been. Yeah, în sfârșit primești speed de la Steam-uri înapoi iară. Bun. Big thing in BRs. You gotta be able to rotate effectively. If not, you're gonna get wiped out to the circle. Bă, dar ce-au schimbat, mă, cât... Uitați-vă la Breadman, omul e Breadman, uitați pe Twitch la Breadman. Amândouă combinate. Nu știu, dar mi se pare super faină. Și mie îmi place cum se interesează că sunt aceleași. Să morde, nu? Bă, băga înapoi. Vreau un Warzone clasic, frate, să fie ca ăla, dar content nou. Exact asta aduc. Nu-i content nou, Beldi. Content nou, ba da, content nou înseamnă o hartă nouă, arme noi, înseamnă content pe zombie. Contentul nu înseamnă că ți-aduc feature-uri noi, frate. Feature-uri noi strict de mecanică și de gameplay. Nu aduci o combinație de 70 de euro. Nu lua BELDI, cine vrei să le iei? Noi trebuie să jucăm mapa de Warzone. Nici nu vreau să-l primesc. Dacă o să câștig de ăla al tău, Beldi, zic de acum, live. Că să câștig de ăla, nu să-l donezi. Mi-l dai mie, BELDI. Să-l donați, că nu am nevoie de așa ceva. Da. Mi-l dai mie, BELDI. Nu știu, nu... Se pare așa că... Cumpăr dracu cod. CDcase.com. Dar e prea scumpă ăla. CDcase.com. Cât e? 50 de lei. 8 lei. 50 de lei. 50 de lei un gol. Joace o zi, două. Uite, aceleași lucruri, frate. 2019 cu Modern Warfare 2. Gata, e clar. S-a dovedit. Mă, BELDI, dar ce vrei, că nu înțeleg. Bă, dar ce? Frate, când vii cu o pretenție de 200 de euro, pardon. Hai că ți arăt eu pe el. Este. Ia, trimite. Bă, dar nu înțeleg de ce skin-urile la armele astea oribile sunt astea. COD 18, frate. Da, mă, dar nu sunt toate armele. Ai văzut cum au făcut băieții ăștia slide, frate, cum au trecut pe lângă el, așa o să-i face tu. Mod normal să fie numit Glock, nu? Chestia asta e gratis, nu e plătită. Warzone e gratis. Singurul lucru schimbat la asta este fontul. Atât. Iată, iată. Uite pe tren. Hai să mergem pe tren. Hai să conducem trenul. Să-ți vei că oprești trenul. They saw the handbrake, yes. Ma da, opri trenul. There's a handbrake on the caboose. So if anyone at home wants to have a carriage, it's called a caboose. We've got the UAV tower, the buy station. On the train. Ia, care vomit acolo? And if you push the driver's carriage, Ia, conduci trenul. Nice. but the nuance that Mare our Gibila, these players will find out Poți să treci cu trenul, poți să treci cu trenul de zone. Ia vezi Ninja că-ți trimit pe If a team Discord acolo. jumps on the back and throws that handbrake, you're going to have to Conte go mai and încet. engage. Ia vezi, Beldi, că uite așa facem noi rotația cu trenul. Yes, no, the handbrake controls all of it. So That's the massive. you have to go back and So there's almost like a decision you have to make of like, well, do I want to put a body over there, have someone defend the handbrake, but then you might be running into a full squad. So there are going to be some decisions players are going to have to make with these with this strength. yeah, we had a great play test where I was on the train with a few Acum nu others. știu dacă se merge pe Spania, The să train știi. stopped. And we were like, Ninja, hang on, încearcă tu. we're here. Cum adică? Deja mi-l-a făcut pe So that can only Spania. mean one thing, yeah. So it's a great like realization moment. Your detective L-o scumpit cu un euro, văd. You're literally doing a head count. Da, era You nou. say present? No, Seeing that's cool. some super fluid movement here. Kind of parachute from building to building. They're on the move. I think they're getting to a buy station up here. Păi eu de aici mi-am cumpărat multe Maybe jocuri. pick up some Și gear. BELDI și-a cumpărat Mortal Kombat de And aici. Ted, which POI is this? Aveți să scrie acolo de desubt că se poate activa în Spania. Nu știu, momentan eu sunt mulțumit cum arată jocul. Again, I love the style and the Unde feel. dracu să scrie This tu? has that Le kind of vezi unde ai like feel to it. cumpărat Yes. cum sau And of course, exact sub fictionally, preț. Îmi zice dacă poți să-l activezi în Spania sau în Europa sau... Urzic stands Deci nu, mi-arată doar asta, cumpăr acum și atâta. Okay, I just atunci love e valabil, how cred. Și are și Spania, uite, Most Popular Store are și Spania. Yeah, I'm a lorehead too, so it makes me very happy to see another fellow lorehead. When I watch these guys behind us are awesome creators and community making the story, Super. you know, making their content about the storyline and the narrative
I love it. I'm so excited. And Ted, you always say they're the storytellers. You guys are providing them those raw materials to create, and I love that. Mi se pare și vouă cumva că harta e cam secă? Mi se pare și vouă că e cam secă așa, nu știu, Ce sens? pare așa secă. Nu știu, îmi dă impresia de... Trebuie să fie și zonele mai libere. Da. Trebuie să fie și zone mai libere, n-are posibil. Aici sunt clădiri, uite. Da, sunt zone de sniper, știi? Da, exact cum era Verdansk, late. Cu dealuri și downtown-ul. Stadionul pe stadion cu sniperul. Mi se pare mai played ca Verdansk un pic. Mai plată? Mai played, n-are cum să fie. Nu, mă refer adică ca încărcătură, ca... Da, mi se pare că e mai încărcată asta. Nu mi se pare. Ultima costă acum 3000 de lei, 3000 de dolari să cumpere unul de la... Uite Movement, frate. Au câștigat Gulag de Movement. Uite Movement. Au câștigat Gulag doar pe Movement. Mă vede, ai văzut că acum poți să cumperi la 3000? Vezi că site-ul ăsta e foarte bun. Găsești reduceri de 40-50% la jocuri noi. Exact cum vreau să văd și eu cum arată lotul ăla schimbă. E la fel ca Modern Warfare 2. Deci mâine zbor și eu pe PlayStation, Ciorbă rai încălzită. No way. Poate să fie Gulag noaptea, wow. Ne jucăm ninja dacă vrei și eu să de la 8. De ce să fie Gulag noaptea, mă? Nu e Gulag. Nu, ăsta nu e Gulag. Ah, sau ba da. Dar ai prison, nu da. Ia uite ce fuge asta, uite ce fuge, frate, ce scapă, mamă, ce place. Gulagul, dar în loc de stea numai e un rob care te ridici sus pe el. Asta au spus și Goldi când Frumos direcții. Ia uite cât a podul în față. And we'll wait to see, if we get some of those other gulags that we're talking about. But it's ultimately you bringing the Bă, dar mă întreb și eu, bă, nu ne doare gura atâta vorbă aia, Auzi la nați. Mă mir pe voi, nu vă doare gura, că vorbiți aici, n-au nimica de la ăștia. Băieți, să dea din gură. l-am întrebat pe ceva, bă, lăsați-l pe Znati să răspundă la întrebarea lui Boldi. Nu răspunde că e întrebare capcană, Znati. There was a tone shift when we went into Warzone. Păi nu e adevărat, adică el spune că nu le doare gura de vorbit. Everyone's like, well, here's my opportunity to pop off in front of the world, in front of their creators. Nati, eu zis că nu-i doare gura de vorbit la ăia de acolo, nu de voi, eu zis. Eu am zis de voi. Da, eu am spus lui, păi nu-l doare curul de-atâta bășini. Care a înțeles ce a vrut. Turnul de la Dom, Beldi, uite turnul de la Dom. Care turnul de la Dom? De la de sus. Biserica aia cu acoperiș roșu. A, de la Dem. Așa. Uite-ți du băieții pe tren. Mamă, ce o să conducă băieții trenul. We always try and find that sweet spot of De asta nu mai zici nimic ca Ninja. Something like the train, anyone can jump. Ia uite, uitați-vă, deschideți Twitch-ul și uitați-vă la Breadman pe Twitch. E în downtown. Uitați-vă la Breadman pe Twitch, e în downtown. Mă uit pe Call of Duty, că aici pot... Oh no! They were both getting off of it. That was smart. That was smart. Yeah, Noisy Butters was like, guys, I'm out. Oh man, that is going to be a sweaty drop. Yeah, I mean, she was seconds away from pulling the break there. And that would have just caused complete chaos. Uite ce zonă de sniper. Stai într-o casă, iei cu toți. Asta unde mi fata asta. Hai sus, de unde a venit. E bine, Buldi, uite-te puțin câte obstacole spune, te poți pune să-ți iei cover, să ajungi la lejer la sniper. Bine, Beldi, când o să dai de un codat de la care îți trage de acolo și o să-ți dea numai... Da, Buldi, dar vorbim, stai puțin, vorbim de sniper codat sau de sniper, că n-are nicio treabă. Ce vorbești? Păi da, tu ți argumentezi? Da, eu asta mă refer, pentru că lasă că la care... Te bate oricum. Beldi zici că e cofondator la Call of Duty. Păi nu,
dar codatul te bate oricum să mă bată. Păi dar are niște argumente foarte proaste. Cea mai mare dreptate eu aici. Nu te contrazic. Vreau să mă bucur, frate, de evenimentul ăsta, să mă uit și o să fac o părere. Și vine bulul zice, păi dacă e un codat pe stâncă, te bate. O să-mi bat piciorul, e codat, frate. Păi da. Nu doar pro. Eu te previn de ceea ce se va întâmpla. Nu invită Frate, uite-te la moment și nu mai zic că da, că codat. Ce belciugare în asta. Ce vrea să zică BELDI e don't kill the vibe. Serios, păi da, atâta, păi serios, don't kill the vibe, frate. Trebuie să mai fie și pesimiști, nu numai optimiști, lasă-mă. Păi bine, vii tu și, păi dacă un codat este acolo sus pe munte și te bate. Bine, BELDI, nu o să zic dacă un codat, o să fie un codat care o să stai acolo și o să te enervezi. Na, e mai bine așa? Lasă, codat oricum te bate, e nici ori de direcție. În loc să te bazi la cap. De ce să punem masca automată dacă nu e de jos? Întrebarea mea. Asta nu e bine. E un glitch, mă. Nu e, măi, glitch, îți dai seama că nu e jocul finit 100%. De asta nu ajunge. E alfa. Că la noi pe 5 decembrie. Decembrie înainte de jocul, da? Îți dai seama că sunt glitch-uri, sunt alea. Și ăștia ce fac acum cu gameplay-ul ăsta e să și descopere glitch-urile și toate alea. Bără, vin. Ia să duci să fumezi, mă. Nu, mă duc să-i fac la fată ceva să mănânce. Știu, dar știu că când am jucat noi împreună spuneai bără, că fumegi, hai să fumezi. Într-adevăr, pe aia. Yeah, so on the Warzone side, Femeie, nu-l vezi? we felt that this time Păi around au pus was an pingo. opportunity to have Am văzut, dar ia să mai jos. only for Warzone. Because again, it's a Asta e armă din Modern Warfare 2, mamă ce recula. Bă, asta nu o să fie meta. Și mai joacă și pe controller. Astea nu o să mai fie meta deloc, armele astea. combat scout. Okay. Now, I'm adding La that. ce reculau. That is very much a Lasă-mă să bage grau, nu mă deranjează. A prins pe ăsta, fără sunet, fără nimic. Dar bul de la trăgea, n-avea ce să audă. There should not be an Când optimized. urca pe scări, Dacă trăgea, s-a urcat înainte să era strigă ăla. atent. You're going to be surprised. Da, da, a tras după ce a urcat ea. Eu zic că o să ne bucurăm de mapa asta, că ne-am bucurat de Verdansk, eu așa Ce trebuie să facă ei? Trebuie să dea cancel la reload. Este cancel reload, este. Da. Este. E bun. A violat-o, gata. Da, au dat mental facție la să-ți dea Good spate. opportunities for, especially for like Ce-ai dat, vrei și tu? wide open field traversal, get shot, get a speed, Vrei și tu? get down, potentially a smoke Să fie acolo, să dai și tu la ea? Să tragi în ea, pardon. Yeah, Da, I da, would zic definitely run Gelfie, with să the conduci smoke trenul, să te pui on acolo. one, because I know that that is going to be me. Hai să dă la cum zice, nu-i Batman, sau ce mă e ăla, cum se numește? Conductor sau... Yeah, that's really cool. It's almost like giving the players like Să vezi pe BELDI că ia bilete. to be able to get really clever with like how you want to approach that, and it feels like Vine nașul. to that playstyle. Feels like this. Conductor, eu sunt conductor. Yeah, and we're back in the gulag again. Oh boy. Tactical crouching. BELDI merge cu nașul, nu? BELDI o să fie nașul, că el e cu ăla, justiționarul. Long rumored ascender. Justițiarul din Mythical. It's Berceni. going to be a myth by the end. No one's going to believe us that it is actually an ascender. Got him all They're on gonna be time. wrong. But she's picking up that cash, so this is the cash gulag. But we're waiting to Here we see go. that. 1 second. The ropes come Vezi, down. o veni rău pe ăla și ca să merg trebuie să scape el. În loc de steag. Well played. Până ce-a zâmbit aici. Hai, măricea aia e deschisă așa, mă, ia mers gura ei. Și în gură e She's că got tot. that cash, right? So she's got Ia both auzi of pe her, Znati, she's bă, got Znati, bă, vorbește-mă frumos. Că își bag el în gură ei tot. Bă, dar ce sport, mă. She's got to be careful. Yeah, Sport. Here we see maybe somebody. Yep, you can see the unsuppressed red dots on the Am vrut să minimap pun as ce well. apă. The other teammates down while she's pushing. Here we go. She's ambitious, but she's literally. Does she have any help here? I don't think she does. Asta, du-te bă și dă-i lui ăla ciocăneală, nu mai sta. Yeah, the gulag of life. Yeah. De cu cioacă. Dar reculul pe armele astea nu este. Time to get out of Can she there. make a run to that by Hai că ei mă știți, nu mai e așa puternic totuși. Că n-are ei, mă știți că e... A, de fapt, stai că e pe controller. controller, da. E pe controller, e pe Very controller. well played. That dive, Vezi, trebuie să mergi să se loving renunți, that we resetai la have the ochelari, options of diving and sliding. Am văzut you know? Y acolo și am zis că e Y. Really funny things. Ah, ok. Mai mă, că și pe tastatul la Y, nu mai pe controller. Te-ai uitat mult la ecranul ăsta. Ei, scuză-me, calmă-te, pe favor.
Okay. Dacă e un pic mai în sus, e mai bine. You just saw it right there, like you picked up the blue AR. Ce zis mă ăsta? Nu știu că dacă o ia în sus e mai bine. When you think about Dacă the stătea aia mai în sus. you need to be able to quickly see like, what's that weapon, what's this item, etc. So even from a custom loadout perspective, it's got that pink / magenta. De ce? De ce se duce de adevăr când putea să-l... I think they end up losing. Dacă ciocănașul... Asta mușcă din glonț, fii atent. Eu zic că sare. Știi ce speram? Speram ca vehiculele să nu mai aibă benzină, să fie infinite, cum era în Verdansk. Yes, they'll be there. Păi da, nu e bine. We really see this as a nu-mi place. of the current Warzone and then just level Sunt unele armere care n-au aproape deloc click pe aia. Atent, aici exact Verdansk, cum era pe malul mării, dacă ții minte. Da. Verdansk și în dreapta apă. Era apa în dreapta. Ce amazing moments in the last nu mai știu, da. And it's been really fun for a lot of people. But we want to open that up. Uite de asta o linie, ce e asta? Un rope, da. Maybe breadcrumb us a little bit. Poți să traversezi mai repede ca zonele astea. Da, cred că poți să traversezi unele zone open mai repede. De ce nu să duci să vă faci ceva? Nu merge. Ia, uite acum. Mamă, ce rapid mergi, ce rapid mergi. Bine, e șeful viu mare belgi și de-aia. Uite asta din Ashika. Drone. Organic cu farm. Nu mă, nu. Farmul ăsta nu-i din Ashika. Uite cât e de open partea asta, Belde. Uite cât e de open ce seamănă partea asta cu ăla din Verdansk, cum se numea? Uite Ashika. Spune mie că... Caldera e aici, mă, clădirea aia din Caldera. Combinație. Nu, seamănă cu aia, nu mai știu, aia din Verdansk, nu mai știu cum se numea locația aia. Exact ce-a spus Metafor, că o să fie multe locuri. Bă, dar dă gameplay, bă, bulangilor. Uite-te și tu. Mi-a zis că e un simplu DLC pentru COD 2, a spus bine. Uite aici, vezi, eu am zis și Buld a zis. Okay, I'm sorry, I didn't mean to put that negativity out there. I'm so sorry. Well, let's actually go ahead and check in on our TCL Power Hour and see how many challenges have been completed thus far for the days. And remember, for each one completed, you have a chance to win a 65-inch TCL adică TV. DLC. All you gotta do is enter that hashtag CODNext and hashtag TCLX COD Sweepstakes. Păi TCL Scavenger, Gulag, Grenade, Big Game, Bounty Track, Guardian, Elimination, Horizon. La Symphony. I can grab the parts off this. Where's the loadie at on this? Mamă, ăștia joacă periculos. Da, te uiți eu. Stai mă, te uiți în partea cealaltă. Mamă, ăștia joacă Warzone, mă uit la Warzone, că... Cine joacă, cine? Symphony. Și Symphony, și Husker, și Breadman, și toți. Oh yeah, no reason to drop the ammo. Ia să uităm la Huskers dacă ăsta joacă Warzone. Băi, ăștia au echipă bună, joacă cu Symphony. Joacă Husker cu băieții. Joacă cu Symphony. Da. Uite și-au load-ul acum. Ăștia nu, fii atent, așa se ia load-ul și în... Nu, fiți atenți că load-ul se ia ca în Modern Warfare 2019. Așa... Bă, dar uite ce are, ăștia au arme crescute, frate, uite ce arme are Symphony. Nu se ia ca în... De ce zic așa cu Next? Vezi ce arme are Symphony Belde? Maxate. It seems to me like it'll probably joacă Warzone. Păi nu, ăștia la eveniment joc acolo, Warzone 3. Deci fiți atent, load-ul nu se mai ia ca în Modern Warfare 2. Se ia așa, vertical, frumos. Cum trebuia să fie de la început. Nu, asta o să jucăm pe orizontal, mult. Nu, vertical, în Modern Warfare 2 orizontal. O să jucăm jocul ăsta, Beldi. Orizontal nu e în vertical? Deci orizontal e culcat. Păi da. Păi da, și vertical... Orizont, de la orizont. Da, și vertical e așa o linie. În linie. Ridicat, sculat. Păi da, și... Cum? Ce? Cine e sculat? Verticalul e sculat, zici. Time to kill? We haven't fought enough yet, we'll see. Time to kill supposed to be longer. Deci știi că time to kill e mult mai mare. Yeah, what do you think about the map overall? Dar cine vă uitați? Map looks pretty good. La Symphony. Huskers mă uit. Eu mă uit la Symphony. Mă uit la Swag, mă uit la Dragi să mă ia. Nu te uita la Swag, că joacă pe controller, uite la Symphony, că joacă pe tastatură. Cum se scrie?
Cu Y. Așa, mă, uite-te și la movement. Are movement și Symphony pe tastatură. Degeaba zici, uite-te ce Păi da, are foarte mult movement, îmi place. Dintre Symphony și Huskers, zic că e mai bun Huskers. Debatable. Debatable. Nu-l găsesc. Debatable, face bine. Yeah, hold on. Meniul... Pe Twitch? You wanna shoot? Auzi-l pe sunat, e debatable. Nu, Symphony poate juca și pe controller. Huskers nu poate juca pe controller. Slightly concerning. Hai, primul push, Beldi, primul push. Streamer englez, uite la tomografic, na. Snap in the back. Ia. Îi pușează pe băieți, uite, au băgat o AV-ul, băieții, gata, i-au mâncat. Să ai probleme cu stream-ul tomografic. Vezi... Ia, toți sunt turn, ia. La swag, mă. Uite, bale, mai apă tot bale? Ei, nu-mi place de mult de pe Switch. Da, bă, că vorbește cu cel la telefon, asta n-are nicio treabă. Da, Costel, da, gata, am înțeles, să lăsăm pe ăsta. Mă uit pe Facebook, la Stone, mai bine, că ăla vorbește mai bine. Mamă, dacă făcea Beldi cu câtă viață avea. Da, ai văzut că t-au scăpat, în modul ăla de era mort. Era mort instant. Gata, Costel. Oh, the boys went. Good. Give it a shot. Harta arată bine. As a side canceling, good. You can't jump over it, but it feels good. Bă, și ăsta are problema cu live. La cu slide-ul, frate. I'm gonna win this and come grab my loot, please. Da, și ăsta are probleme cu live. Any info, Nemesis? I've heard it's not as strong, it's stronger, and it's the same. Mă uit la scam, frate. Lasă-mă că mă uit la asta după... I would assume it's the same. Why is my gun shooting? It's not me. Nici dacă se duce la femei, nu e așa excitat, da? Corect? This gulag seems really good though, Chad. I like this. Cine e excitat? I like this gulag. Acum parcă sare prea tare. Nu, mi se pare că e ok săritul. Acum e un skill base, așa un skill gap mai mare. Trebuie să vezi momentul. I don't think I need loading. O zis Symphony că îi place gulag-ul. Nu pare rău. Asta pușează deja tot, oricum, adică tot ce au văzut, se uită după ei. Cine? Symphony. Nu așa joacă. La Huskers îi stă ținta mai lezicute când joacă de acasă. Păi Gelfis, aici nu are pedală. O uitat acasă, îți dai seama. Yeah, what the heck? Mă, tot are 4 kill-uri. Are 4 kill-uri într-un lobby de streamer, frate. Jump in the water? I already showed when you jump in the water. You are always carrying a pistol for if you jump in the water. Jucători profesionali de Call of Duty. At all times. Nu e vorba de hate aici, mă, mai glumim și noi, nu? Nu mai e jucători profesionist aici, să știi. Jucători acolo. Ce rău ești. Da, mă, ce drept. Dacă ăștia stop înseamnă că toți scodați. Yeah, these balloons are back. Uite, stai la... Damn, that's actually fire. No, nu seamănă cu salutare, Andrei. Seamănă cu Force Skip partea asta. Da. Da. Seamănă cu Force Skip, elite Force Skip. You have to know, you have to know. Vă uitați pe canalul oficial sau nu uitați? De Symphony, la Symphony și la Huskers. Și pe canalul oficial seamănă cu... cu ceva nou. Mă uit la... Mă, asta... Am înțeles. Da, Costel. Faci multitasking. Uite, Beldi, downtown-ul. Am gătat alea. Vedem downtown-ul. Am gătat ambele. Gata, tăceți-mă. Ia uite cât trage în el. Uite-te cât o tras în el. Yeah, I knocked one in the river here. There's still one cross. Hey, ma. Try to kill him in the water. Deci lutate telefonul un pic. Tagging that guy, cracked him, whited him. Telefonul un pic. Bro, that tracking was insane. That ball was... Ești curios dacă sniperle one shot. Yeah, he was. Up here. Eu vreau carul înapoi. Yeah, dead. Nu știu dacă mai primești tu carul înapoi. Bă, vezi că îmi place cum arată gameplay, sincer vă zic. Dacă vrei, carul o primești mai repede. Și mie îmi place Beldi cum arată, chiar e ok. That was disgusting. Serios, Costel? De ce ai și-mi spui și mie cum e, că să-mi iau și eu după aia, da? Chat, it's too early to tell if the keyboard is like good, just because the PCs we're playing on at home are just not fair. Modul ăla e pentru ăștia mai mici, așa. Nu pentru adulți. It's just not fair.
Zombies arată bine, abia și să-l testez. Warzone arată foarte bine. Merc, JD. Merc, I hope you have a wonderful day, dude. You know, I missed you, dude. Sunt zone mult mai faine aici, mape mult mai faine de zonă. Oricum, acum depinde cum o zi și Japi de performanță. Se miște bine jocul. De arată bine tot contentul. Se miște bine jocul. E frumoasă, bă, harta, ce să zic. Gata, nu mai. Harta e faină. E top. Să mențină contentul, să fie content, adică să aibă content jocul pe fiecare sezon. Bun, pe toate modurile. Eu mă aștept un pic ca tati. E frumoasă harta, are cool, se vede bine, grafica, super. Da, da, e tare, e tare. Să vedem câte FPS-uri. Ești ironic acum. Nu, eu? Niciodată. Păi asta a spus-o chiar bine și Core, adică FPS-ul contează destul de mult. Da, deci trebuie neapărat să vezi și performanța jocului, pentru că arată foarte bine jocul, dar uite, ăsta are 130 de FPS-uri. Deci fiți atenți. Ăștia fac parteneriat cu ăștia de la Nvidia, ca să vă cumpărați voi plăci video mai performante. Ăsta are 100 de FPS-uri, 100 peste, nu știu ce PC are. Nu știu pe ce se joacă. Bine, cum să poți activa frame generation, DLSS 3.5 cu... Da, am văzut ele. Ce faine sunt punctele astea roșii pe mapă. Dude, plating is so weird with G. More on the right, yep. Mamă, ce frumos se vede aici în zona asta, vezi? Nice, good job. La cine te la Symphony? La Huscă. Păi și ăsta tot aici, că sunt în echipă. Toată zona cu apa și cu tot. Mă, și îi spargi mai greu, se vede că nu e TTK-ul ăla. Right here as well. Da, uite că nu sunt crescute, nu sunt nimic. Ba nu, păi uite-te că-s maxate, ăștia au armele maxate amândoi. Asta lasă să spargi greu, așa. Ăștia au armele maxate amândoi și ăsta joacă cu better rifle. Vreau să vedem dacă câștigă băieții, că au o echipă foarte bună, că e și Husker și Symphony și... Mai tai ideea că, deci efectiv în Modern Warfare 2 te bate cu orice prea rapid. Da, bă, fiți atenți, am citit un tweet mai înainte, a zis pe harta asta nouă de Warzone, dacă faci 30 de kill-uri fără să mori, apare Elizabeta pe un turn. That's looking good. Cine e Elizabeta? Cine dracu e Elizabeta? Regina Angliei care a murit. Ăla, nu știu cine dracu. E Regina Angliei, nu? Ce trolezi, băieții! On you, Gary? Good job, good job. More. Este movement și la... Da, exact asta am zis, nu este bug aia cu masca, aia cu masca nu-i bug. Exact cum era și în primul Warzone, poți să-ți echipezi și să-ți echipezi masca când vrei tu, pe buton. Azi. Și poți să scoți asta din setări, să se pune automat. Holy shit, that was a nice shot. Ce să mișcă băieții, frate, ce ai? Inside! Pushing me inside! Îi face un pic pe alea. Așa. Ai văzut că îi face ritual, că știi că îl face din movement? Throw that shit. Deci chiar bine, nu știu exact ce o să scriu eu când ies. E tare, bă, sunt foarte impresionat, da? Îmi place. Keep it moving. Hai, e aproape, te cred. Au început să-mi cadă lacrimi din... Mi-a început să încarcă câte o lacrimă, atâta îmi cade, nu? Yo, they have a big camera right next to us, I'm kind of nervous, it's looking right at me. Kinda scary. Ține așa la ochi. Where's that? That's Rude Boy, good player. Da, Costel joacă bine. Da, mi-a început să-mi curgă lacrima lui Ovidiu. That'd be a weird push. S-a umplut... Da, movementul e nebun. Paolo, zic, să fie nebunie. S-a umplut de lacrimi. Fii atent, mi-a băgat ăsta ad de 2 minute, du-te cu adul tău. Așa meriți, uite ăsta a scăpat cu rope-ul în gulag. Da, am văzut. Ce tare, și pe noapte. Păi era pe noapte și da. E chiar tare. Ia să mă și eu la Symphony. Și asta are reclame, mă. Uite-te la Symphony, că are puține reclame. Nici măcar nu l-o spart cel lângă el. Da, mă, din păcate așa e, dacă nu te abonezi, îți bagă ăștia reclame. Deci nici măcar nu l-o spart cel lângă el. Right here on roof.
That roof. He's Mamă, ce sniping me, snipe sniping și-a me, luat. Bagă nenorocit. I can't. I'm dead. I have auto Așa redeploy. suportați și voi canalul, I had uitați la reclame. Îmi dau I ăștia had a câte un cent pe minut. Mă umple I de have bani. auto redeploy. Ne dai și nouă. Nice. Deci când fac $100 ca să pot să, nu, $50 ca să pot să scot, vă dau și... Uite, ZRG-ul, n-ai pro ZRG. Când să faci $100, îmi cumperi și mie motorul la fel 5. În sfârșit clusterul, dă cum trebuie. Nu-mi zic că în sfârșit clusterul dă cum You gotta trebuie. rest me quick. Îmi iau pe ăla un șurub de la un avion, Costel. Ce nici șurubul nu ți le cu $100. Maxim îți iei un bilet, dar până la jumătatea drumului. Îmi iau un pic de șpan de la din titaniu, știi? I've thrown chat. Să-mi fac un iPhone 20. Nu, I don't know what I died to. Was it the mortar or was there like a betting? Ce poți să zici cu $100? Îți iei gândul de la avion. Mamă, ce sniper la Huskerul ăla. Was the mortar? Mă, Husker e bun. Mortars are good. Tu vezi ce-i face din movement. În sfârșit mortarul e bun, Portable chat. He has money. He has money Tu for a uiți double. puțin ce-i face din movement Husker pe ăștia. One hold. Coming in. Moving. De pe Stone. Stone e ok, nu? Stone e cumva juggernaut? I-a dat crash. Păi cine-i, dar eu crezi că eu mai fac stream când îmi dau ăștia bani? Mă duc dracu, I don't see anything roof. Running roof. Fii atent, acum când te cumpăr îți dă armă, mă. Nu mai vii cu pistolul. Păi da, ca și din Gulag. Nice. Aaaa, ce challenge prost odată ăsta. There's two. Am făcut challenge nașpa, da. Dar tu vezi că trag în ei, să moară. I'm dying. Să moară șampanie. Așa și trebuia să fie. That was not a whiff. I got shot by 2 people. Nu mai vorbesc de astea, chiar zice lumea, suntem ei. Da, n-a dat niciunul win să vedem și noi. Câștigă Bradman. Not a whiff. How many kills did we have? Are coduri. Okay, we had 29. Drona e interesantă. Alright, chat, we go again. Yeah. Ia uzi, mai bag un match. Can you take off auto redeploy on this? O câștigat pe Bradman, frate. Redeploy. Și cum e animația? Ce animație? Acum, stai așa să vedem dacă îl ridică. Cred că e la fel. Aia de intro e la fel. O nouă descoperire în știința microbiomului. Da. Noul. Mă duc să mă uit la Huskers, că mi-e place mai mult cum joacă ăla decât Symphony. Da. Nu dracu pe Symphony, cine-i Symphony? Am la Bradman să vedem. That was not bad. Zici că a fumat ilegal ăsta, da. Nah, that was a W. We'll take that. Corect. Can we play another one? Think we got time for another? Voi ce spuneți, mă, băieți, acolo pe chat? That's a W, Mă, ce-i placă videofloața asta? Este că sunt curios. Let's go, dude. Legend, though. We were cooking. Da, cine te uiți, Boldi? Swag, stai că și-a făcut setă la grafică și avea o placă video, stai că sunt curios. 40-80 știu că aveau ei ăștia la Call of Duty. Run it back. Q, what's up? Your host. Okay, let me see. 4070 are asta, Swag. A, nu-i, cine știe. Ăla normal. Da. Păi dacă mergem 40-70 așa, dați seama, cu TI-ul merge un pic mai bine. Îți dai seama că ea nu joacă 1080. E drăguț, așa. Nu joacă 1080, joacă 2K. Cel puțin. Eu zic 1080 nu joacă 1080. Joacă 2K, zic ăsta, la atâtea monitoare. Așa? La monitoare, să vezi. 40, 70, 110 frame-uri. Să știi că nu e rău 110 frame-uri în 2K. Da, și 2K, zic eu 100% că e 2K. Dacă zic imat, că dacă are grafică... E 2K, că uite-te că poți să... Da, 2K joc. 144 de Hz. Păi, e ok, să știi. 40, 70, 110 frame-uri, cum zici. Joacă cu Nvidia DLSS on.
Render resolution la 100. And okay. Setări, ia vezi setările alea la maxim. Dar nu scrie. Bă, eu cred că e recomandat, e dat cum e recomandat. Ai auzit? Recomandate la plăcile aia să facă aproape toate pe full. Live intro, I'm down. Okay, hold on. Let me do a live intro real quick for mic chat. Nu joacă cu ele pe full, frate, că uite la mine, eu joc cu ele pe aproape full și se vede grafica mai frumoasă pe Twitch. Ca să cum se vadă ăștia. Da, dar ăștia, uite-te câte au legate. Warzone victories from LAN here at COD next. Is that good? Chat, is that a one take? Au legate. Is that a one take? Nu-i calitatea streamului, cum ai la tine, că tu dai direct, ăștia dau... Ăștia fac multi-streaming, pentru că dau streaming și la Call of Duty și fac și pe canalul lor. Dacă fac o placă de captură, mai scade calitatea. Știu. Dar ție scade din FPS-uri acum. Da, îmi scade, îți dai seama. Nu cu mult, dar... Acum rezultate vizibile după 8 ore. Testat de la 10 ani. Scade numai ce mă pregăteam să ies. Toate tonurile pielii. Mai joacă băieți în meci, hai zi-te la Bradman, hai zi-te la Bradman acum. Eu mă uit la Huskers, nu, lasă-mă cu Da, și eu mă uit la Symphony. Mi se pare mai caterică. Eu mă uit în pantaloni. Revin, băieți, mă las cu gameplay. First ever time queuing into Warzone 3. Will we win it? Holy shit, first ever reveal. Da, Oh de-aia my mă god, abțin I acum, can't believe Jeffries, it. nu mai zic nimic, că chiar First ever deci e game. super. This is insane right now. Înapoi, tren, ce poți să-l conduci tu. E super. Oh my god, I'm nervous. Bă, mapa n-arată rău. Știi că sunt cam acolo, amândouă, ambele, Costel. Mapa n-arată rău deloc. Amândouă, No way. stop, știi? Chat, you can land on the train now, pause it, Acum and depinde make ce it vrei, go reverse. Samsung I are don't know why I'm multe saying that monitoare again, because your chat's VA gonna be la tehnologie, se vede negru un pic mai frumos. Chat, you can Da, pause Activa codul ăla? the train. You can make it go reverse and you can make it go forward. It's like a moving POI. It's actually pretty neat. Păi da, baie. Boys, I think this is the one I'm not even showing. Like, we got a little warm up. I think this is actually it. Da. Doamnă, sunteți la televizor! I'm not glazing right now. Ooh, this gun sounds like it's gonna hit hard. Unde-i Vasi să ne vadă? A pus. Și aia să ne roadă. I like the map design so far, chat, I'll be Nu mai honest. fi porc, mă. What do we think? If you had to position Da, this ia-ți map just based chiuleța, off what you've Sam. seen, Am vrut să te întreb. Vă mai zic ceva, ca idee pentru ăia care ne place grind la chemo, o să aibă de făcut nu numai pentru armele din Modern Warfare 3, ci și pentru armele din Modern Warfare 2 în jocul ăsta. Un alt chemo grind, care-i, nu, e de 2 ori mai mare. Yo, in the oh my god. La fel și pe zombie. Oh my god. Și pe zombie și pe ăsta. In the announcement yesterday, when we were here, they said Dar ce tot de pasta definitely is like mereu. kind of like inspired. 250 de streameri de pasta audă. Este Gary, I have a Uite, acum extra am pus eu un selfie. model de monitor să Da, se ninja. iei Costel. Ia zi unde bag codul ăla. Mie îmi place. Bă, Beldi, dar este MC-ul ăla care merge în jocul. Tăceți un pic. Deci ai băgat codul pe site-ul de la Call of Duty? Nu l-am băgat pe site-ul de la Call of Duty. Păi vezi, intră acolo pe Call of Duty Beta Redeem, scrie exact așa, intri pe site, bagi codul acolo, alegi platforma PS5 Spania, ce ești tu. Aoleu. Le-ai dat, Beldi, le-ai dat pe toate într-o poziție. Dacă nu mai le-ai zis, Beldi... Am dat într-o propoziție. Deci fii atent. Deci intri... Trimite-mă la cum zice, zi. Site-ul. Site-ul, că intru eu și-l fac. Acolo selectezi platforma PS5. Așa? Vrei pe PS, nu să joci. Vrei să-ți trimite instrucțiunile, toate instrucțiunile? Intri pe... PS-ul l-am cumpărat. Da, alegi PS5 și Spania sau ce regiune ești, știi? Și o să-ți dea un cod de PS. Care îl bagi la... Pe bun. Stai că-ți dau acum link-ul. Apa e un pic mai clară, nu? Da, pare un pic mai albastră și mai clară. Pe ce mi l-ai dat, Beldi? Că nu l-am dat acum. I did have one. This is Cannon's pistol. Dă-i toate instrucțiunile alea ce ți le-am I don't know dat how I ție, did that Beldi. box though. Asta că ai zis cum să fac, îi trimit numai link-ul. Yeah, I'm popping you up. Yeah, I'm popping you up, popping you up. Yo, I have a water pistol, I'm Dacă not te kidding. referi la Warzone, poți să joci din decembrie, Costel. I have a water pistol, dude! Ce poasa? O să te-l cumpăr. Oh no! Pe Facebook ți-a trimis.
I picked up a redeploy flare. You might have had that. Or not a redeploy, what's it called? A backpack thingy? Redeploy pack, whatever the fuck. Swag este slab, bro. Yeah, still tell. Și Costel, vezi că weekendul viitor, sâmbătă și duminică, poți să joci... Nu. Right here in this house? He has a sniper, I think. Sâmbătă și duminică, weekendul ăsta poți să joci pe PlayStation 4 beta. Da. Gratis. Gratis, nu, duminică și luni. Da, duminică și luni, auzi. Drone? The fuck is that? Da. Deci tu poți să joci pe PlayStation duminică și luni acum și weekendul viitor joci iarăși. Da, weekendul viitor joci gratis toate zilele pe PlayStation. Nu trebuie să ai nimic, toate zilele joci gratis pe PlayStation. Da. Bagi acolo Costel pe ei, îi spargi. Dar ia mai dați-vă... Deja, dacă vrei, mâine dăm un semn și jucăm. I'm gonna throw this and see what happens. Bă, frate, e deja I sent a drone at him. Cum se numește palatul ăla unde e harta acum, aia mică? Get ready, there's two. Ce? Nu de mâine, duminică joci. Harta aia mică din Almazra. Cum se numește acolo, zona aia? Unde vezi? Jucăm weekendul viitor. Unde vezi? La swag. Deci exact ăla e, exact nimic schimbat. Bule, dacă vezi de aia asemănătoare, frate, nu e așa mare lucru. Nu e asemănătoare, BELDI, este leită, nu asemănătoare. Ai PlayStation. Were you full Nu e plated? aceeași. Modern Warfare 2, 3 multiplayer. I'm gonna put the sniper and try it. Înțelegi? Bă, se lansează Forge în skip în 2024. Băieți, revine Forge în skip-ul. Decembrie. Poți să joci. Nu-ți dă acces. Revine Forge în skip-ul. Și Rebirth-ul, și Rebirth-ul. Bă, care Rebirth-ul ăla să fie? Asta e pe... Rebirth-ul ăla să fie. Mamă, fiți atenți că vine și Rebirth-ul și Forge în skip-ul. În 2024, BELDI, dar nu știe când în 2024. Yeah, sorry chat, my teammates do not. Cred că următoarea hartă o să fie Forge în skip sau Rebirth. Și noi să fim sănătoși. Gelfi se lansează și Warzone Mobile odată cu jocul ăsta, noiembrie am înțeles. Bă, revine Rebirth-ul. Yeah. E Verdansk, stai liniștit. Și s-ar putea să vină și Verdansk, da. Rebirth Island and Forge and Skip are coming back in Warzone 2024. Aia zic, băieți, Rebirth-ul. Warzone Mobile jucăm împreună dacă vrei, că și mie îmi place. Eu îmi pun controllerul pe telefon. Nu. Cum să mai fie mult până în 2024 mai sunt 3 luni. Da, Bela, nu e exact pe 1 ianuarie. Nu, o să fie, deci fiți atenți, băi, exact la fel, sezonul 2 o să se bage Forge and Skip sau Rebirth, o să vedeți. Sezonul 2 vine prin iarnă. Nu chiar, cum treci de iarnă? Prin primăvară pe acolo. Până așa ne jucăm astea, frate, dar zic că o să vină, știi, o să vină la un moment dat. Game loop. Ar fi ceva dacă ar merge pe game loop, îți dai seama? Ai avut instalat Warzone Mobile, Costel? Sau Call of Duty Mobile-ul? Here we go, chat, we're sniping. See what happens. Alright, play this smart together. Let's go. Zipline. Call of Duty Mobile-ul, da, e Warzone Mobile-ul iese, ăla e mai șmecher decât Call of Duty. Knocked one. One below me, I can't pull. Nu știe că nu există, zice că se lansează următorul joc până se lansează. Aruncă. Nu, deci o să fie. Băgăm, cum să nu? Vă zic că se lansează harta foarte, cam prin martie. Prin martie o să fie lansată harta nouă. Adică Rebirth, harta nouă, Rebirth sau Forge and Skip. Una dintre ele. Să fie Forge and Skip, pe prima și mă Rebirth-ul până vară încolo. Nu, Rebirth-ul o să fie când s-o băga Vondelul. Nu știu. Când s-o băga Vondelul așa, cam tot în perioada aia o să fie. Nu, în vară. Nu cred că a fost în vară. BELDI, și acum mi-a dat Your PlayStation cod, ăla îmi trebuie? Da, Your PlayStation cod, mergi și-l bagi în PS. Trebuie să-l bagi în PlayStation. În PlayStation acum, nu? Yo, I dropped Netty if you want it. Yeah, there was one more, there was. Da, ia-ți un Red Magic pentru jocuri, ăla e cel mai tare. Da, în 2024 o să fie Call of Duty Black Ops, dar cine știe, poate se mai lansează la un moment dat
un Modern Warfare. You're alone, you're alone, you're alone. Exact ZRG-ul, sniperul. Uite, Sally is a dog. Sally is a dog e funny, mi-mi place de el. Am crezut că îl face pe la câine. Uite Petromul, are... Uite că e Petrom la... benzinărie aici. Bă, nu știu dacă e în România Red Magic, dar cred că e, că i-a făcut George Buhnici. Sigur e. Red Magic, telefonul ăla pentru jocul. Only one, we got this. Stai așa că îți pun eu link acum pentru telefonul ăla. Hold it for you. Played you? I played. Gata, mă, Junior. There's 2 more here on map. M-ați dat să-l descarci, vezi care are 100 de giga. Cracked one on roof. Da, nu. Ia vezi aici Costel. That's sniper 30, here we go. Hai că până mâine ai timp. Nu, până mâine. 7 de milioane, da, dar ăla face bani, crede-mă. Cu Beldi. N-am înțeles ce ai zis. Așa mă gândeam și eu. N-am înțeles ce-o zis. În 10 minute descărcat, rec. Vino la aceea Costel și îți dau S23 Plus cu 30 de milioane. Le fură de așa netul? De ce? Crezi că fur? În 10 minute pe aici. Holy shit. Oh, chasing. Nu. Am contratat 1000 de mega pe secundă. Megabyte sau megabyte? Right. 1 giga, mă, 1 giga are. Smoke me. Top. Cu mine pe telefon. Spor acolo la țigară. Tot așa. Back up top. Megabyte. Bro, I feel like I was just in a blender healing that whole fight, chat. Every time I went to fight, I was just healing. 1 giga pe secundă. I got thermited, clustermined, beamed, Noi care putem juca, Dominică, trebuie să facem upgrade, adică upgrade. Paul, la ce te referi prin upgrade? iPhone, da, nu, iPhone nici eu nu-l halesc. Bă, asta e de la Google, acum să știi că sunt ok telefoane, dar nu știu cât de bune sunt pentru jocuri. Let's go, let's clean. Nu halești iPhone. Eu mi-am luat Pixel 8 Pro astăzi. I-am dat precomandă. Bă, Beldi, nu ți se pare că slide-ul seamănă cu ăla din Black Ops mai mult decât ăla cu Modern Warfare 1? Nu, mi se pare că viteza la slide e exact ca Modern Warfare 2. În Modern Warfare 2 ăsta viteza la slide e mult mai rapidă ca viteza la ăla, la 2019. Dar slide cancel e exact ca 2019, e o combinație. Did I just see one down here? Yeah, full team here. I'm gonna wait for them to leave. Da, nu trebuie să cumperi jocul ca să joci duminică, trebuie să... e gratis. O să-ți dea să-l descarci gratis, duminică. După aia, săptămâna viitoare poți să joci de vineri, sâmbătă, duminică și luni. Gratis, pe PlayStation, Pe PC, săptămâna viitoare doar, duminică și luni. Sau sâmbătă și duminică, nu știu exact. Sau dacă cumperi codul, joci de vineri. Exact, sau dacă cumperi un cod sau ai jocul, joci de vineri. Exact cum am luat eu acum codul. Și trage Symphony, frate, cu arma lui pe jos. Ia să pun eu, mă, ăsta, Miyagi. Ce? Cu steluță, site-ul ăsta. Pune-l că, am zis, bag oferte super acolo, eu mi-am luat. Ultima dată mi-a cumpărat de acolo Hunt Showdown, am dat pe el 15 euro. Digitale, nu? Da. Pentru Steam. I'll play. Come chat. Alright. You wanna just focus rotate or no? 39 de euro. Da, ieftin. Sunt mai multe site-uri, o să-ți mai trimit eu în privat dacă mi-aduce aminte, mai sunt vreo 3. I have no plates. I'm gonna buy a plate box. Up here at this house. Uite ce a crescut ăsta, bă, fii atent, el cum sniper right here. 10.54 și acum e 11.49. No, sniper top. Da, acolo mereu se scumpe, să știi. Și Mortal Kombat-ul se scumpea constant. Alright, missed every single bullet, chat. That's good shit. Da, te-am înțeles, Costel, știu unul experiență pe a făcută. Păi alege și tu. Unul dintre sunete. I-a dat crash. Nu cred că e delay prea mare între ele, nu? A mie mi-a dat crash. Ce movement e, frate. Mă uit la Symphony și îmi place ceva. Da, nu pe Symphony, joc.
Gândește ce e asta. Înțeles, Beldi, nu spune de Symphony. Las că îi transmit. Îmi place cum joacă, dar nu prea urmăresc. Gândește că e mouse și tastatură, așa, da, Symphony, da, te înțelegem, stai liniștit, e ok. Symphony. Nu e Symphony. E Symphony. E Symphony, că nu-i funny. Cine nu a avut hackers aici? O să fie vestea la Warzone, o să joc ca disperatul. E ok. Iar intră colegii de clasă lui Beldi și zice că a lipsit de la școală ca să joace. It is so weird playing a new binds. Actually cooked. Poate intră profesori acum Yeah, și look zice. at you. Mamă, băiat. Is there a buy if I dip? Da. I might be able to move. Hold up. Mark a buy for me. Ia uzi. Să tăzi și That one's in zone. You think I can grab that on the right? Da. Pentru bacă mi-o văd, stați niște băieți. I think so. Vrei să-mi scrie acolo că slide cancelling a back. Da. They're up there. Yeah, they're looking at me. Fuck, bro. Da, e nașpa că... Întreabă la bug, the best maneuver to escape a situation in a war. Slide cancel. Yeah, I can try to work Dar that. nu știu să scoată masca. Lui Beldi a trecut răceala de când se uită la Symphony. Așa e Beldi? Eu așa am auzit. Lăsăm că înfunda, dacă vorbești prea mult mă fund la nas. Înfunda nas? Da. I kind of forgot there's 100 gifted on this. Aoleu. Mi-a făcut poftă de acum de Warzone. Cine are chef de Warzone? MC Gaming. They're on this buy too. Bă, dar chiar bravo, uite, am uitat să vă spun, bă, Last dar one, ce-mi right? place That's it? harta, uite, apa, eu schimbat culoarea. E super. It's gonna be in zone, bro. Asta apa, se vede mai clar prin ea. O apă cristalină. Gata, aia aprobarea mea. Zici că e sifon cu bulbuci. Mare. Da. Ai făcut o poftă de sifon acum, Costel. Face clutch Symphony. 100%. Ce face? Clutch. Ce e ăla? 100%. Face ambreiajul. Clutch, mă, n-auzi. Așa ambreiaj. Uite, vezi, dacă ăsta nu a avut aim assist, nu a putut să-i facă tracking-ul ăla cum trebuie. E Symphony. Bă, dar ce ai făcut la camera aia, mă? Că apare alb, zici că... Those look so much better than they actually were. La mine? De tine vorbesc, de cine? De mamaie? Trebuie să o schimb, bă, că e veche camera, nu... Bă, ce ai cu aia? Ai pus albul ăla, zici că... E tricou, vezi? Gândește dacă aveau... Frate, e și la față. Ia stai așa, să stâng lumina, ia, vezi? E alb la față? Ia ce să ne uităm. Ia vezi acum. Gândește, Beldi, dacă avea 60 de gloanțe pe armă Symphony. Mă vezi mai clar? E bună arma asta oricum. Ok acum, mult mai bine. Trebuie să schimb camera, tu știi ce veche e camera asta mea? Da, de aici tu colo așa la color correction și rezolvă albul ăla. Dă-i balans un pic, scoate din alb. Nu, mai bine schimb camera în loc să fac treaba asta, că nu merge, am încercat. Nu merge? Nu. Mi-ai dat alb să fiu al dracu, zici că tu și cu doamne ce sunteți așa. Dar nu i-am făcut nici Mamă, deci zona asta îmi dă niște vibe-uri foarte mari de Verdansk. Păi și mie. O mucă nas. Camera... Dar știi unde e? This is a really big team alive. Știi unde este aici, Beldi, nu? Da, exact acolo între TV Station și... Bă, cred că e 4 military jumate, base. 2 jumate. Exact. I know. Gândiți să facem team mâine? Da. Fete, că îi lasă să la 6 ajung de la muncă, Un web. Uite, îi lasă să se bată și câștigă el la 1v3. Știam ce vrei să spui, dar am vrut să fac și un pic de Caterin cu Costele. E 1v3. Batut, mai bine nu trăgea. Shit, that's 100 gifted. Mai bine nu trăgea. I got RPG! Uite, ăla e Broienu! Ăla e Broienu cu VLK-ul era. Alright, chat. Type 1 if you want one. Bă, la cine să mă uit să văd? I feel like we're getting the hang of it though. It's feeling more smooth. Să-mi iau un Logitech din ăsta, 920 sau 922, sunt bune. Type 1, IO 100. They're about to come through. Good luck, have fun. 100 gifted for the loss. Ia să ne uităm puțin și la Costel, îmi vindeam videouri cu degetele de la picioare pe alea mici, știi? Mobile, nu e Warzone Făceam Mobile. video și vindeam. If you get one of those gifted, you have to follow the stream. That's the only rule. Hai, îmi dă și la Swag să vedem. If you get them.
Nu-mi place, mă, mie Symphony îmi place și ăsta, cum îl cheamă, zi. Yo, should I do it again? Tu doar îl stoic. Când alegi selecția pentru mine, zi. Chat, we lose this game, 100 gifted. It gives me motivation. O să mă uit să-mi iau un Logitech din ăla, cum spui tu, We're getting Gelfes. further each time. Nu știu ce mă uit la Aiden. Lasă să joace un pic. Cred că ăsta e ultimul meci, al 3-lea și Nu, joacă 2 ore în continuu, joacă. Nu, la 10 jumate, ție. Păi da. Fine. Super. Super joc. Eu am vrut să-mi iau camera, am vrut că mi aștept, de asta folosesc camera asta nașpa, vreau să-mi iau un DSLR să-mi pun. Și-mi iau. Doctor Disrespect, ăla e belea cu el, bă. Da, are un pic lag, Aiden. Seara bună, Bogdan, seara bună. Dar are lag pe live, nu el. Yeah, that battle rage shit is actually fucking godly though. You turn into a fucking super soldier for real. Nu, păi au montat server acolo, dai seama, BELDI, eu nu știu ce lag am putea. Poate doar de la live să aibă un pic. Acolo nu cred că o să aibă lag de la joc sau știu eu ce. O nouă descoperire în știința microbiomului. E, mă, microbioni. Tu dai seama că și-ar bate joc de premiera lor? Da, deci o să vină Rebirth-ul și Force Skip-ul înapoi, băieți. În sfârșit, după Force Skip-ul nu prea mă dădeam în vot așa după el, dar Rebirth-ul, frate... Ba, că și Force Skip-ul nu a avut timp să fie... BELDI nu mi-a plăcut, mă. Sincer să fiu, nu mi-a plăcut. Prea multe case, prea multe... Nu mi-a plăcut așa mult. Verdansk will be returning. Verdansk will be returning. According to meta for the beloved map will return leaker suggesting a date. Dar ce ai pățit, Costel? De ce te l-a așa deodată? N-am auzit. Chiar o să fie jucat, chiar o să merite jucat jocul ăsta. Mai mult decât Almazra, cu siguranță și arată bine. Aia da, e adevărat. Da, te-a apucat nostalgiile cu jocul, a? Deci jucatul se joace mult mai mult asta. 100% și cu movement-ul și cu cum arată mapa o să fie mult mai mult pe jucat decât Almazra. Iar o să înceapă cu jucătorii ăștia casual. Lasă, ia să plângă. Nu poți să-i mulțumești pe toți. Mai bine plângă aia decât să plângă ceilalți. Și m-a omorât. Mi-a dat 27 de vreme. Scoate movement-ul și dacă e să ne pune și nouă o pereche de scaune flotile, să avem și noi să jucăm. Ce ceartă aia mică? Taci! A luat piemea de mine. Pa, noapte bună. Noapte bună. Noapte bună. Nu știu că e noapte bună, dar... Dar cine a ieșit? Dead, ok. Era să zic bărbatul lui. Yeah, this feels way longer. Auzi, Ninja, tu fumezi? Da. Că s-aude frâna în rest. People, look at the UE, Că așa e, oamenii care fumează au o frână. Da. Nu mă, acum nu pe bune, ai zis când... Pe bune, dar mie așa-mi place să... N-ai înțeles. Îmi place mult gulul, mă. N-ai înțeles. Ce bine arată Warzone Mobile-ul, frate. Zici că e bobiță. Numai el și cu bobiță sau glume de astea. Nu, la spune frână. Cum să-i zic? Frână. Că tu ești frână, că tu pe frână. Back on our stronghold, There's two people doing it. Yeah. I'm just saying, alright. We go to ours, because we got a UE. Nu vezi, camera mea a luat-o dracu razna, se vede în ceață acum. Cred că-mi caut eu un Logitech de la, cum a spus Gelfes. Mă, dar ia-ți mă un Logitech, frate. Ce dracu, e 110, 100 de euro, 90 de euro. Ia-ți unul normal, pe la 1 deci Warzone Mobile-ul... Băieți, Warzone Mobile-ul să se lanseze abia în primăvară. Deci doar în primăvară se lansează Warzone Mobile.
Gata, a dat cu scurtătură, Beldi. Bă, iar eu mult vibe-ul la copil. N-am zis nimic eu. El încerca să zic o propoziție și tu îl întrerupeai. Și m-am zis-o. Doar în primăvară se lansează. S-a lăsat și el, a zis numai, n-are rost. Dă una scurtă. Îmi iau iPhone să mă joc Warzone Mobile. N-ai curaj. Nu se lansează, a fost dat delay la el. Se lansează abia pe... 23 nu merge. Abia când? Am zis, în primăvară. Să-mi iau iPhone. Primăvară se lansează. Da, ia-ți iPhone ca să joci un rahat de joc. Da, mă, ce dracu vorbim. Do we have any mods in the chat that can get rid of some of these messages? Mă joc arată bine. Bă, per total, nu știu, arată bine jocul, nu-i nașpa, da. Pentru joc. Dar eu ți-am spus, nu pot să-ți repet. O să fie mari plângeri din partea jucătorilor. Lasă, să plângă ăia. Nu mai plângem noi, să plângă ăia. Dragă Activision, numele meu este George Buldi. Eram într-o clădire și stăteam în baie. Să nu tănesc cu mucea. Să nu tănesc cu ei. A venit unele... Nu pot să cu mucul ăsta. În ghitel. Nu scrii pe în ghitel. Și eu strigam după Beldi. Unde ești, Beldi? Ne bucurăm cu semișcă astea, dar noi nu jucăm așa, că e. Dar bine și pentru un jucător casual, frate. Dacă înveți să apeși de 2 ori pe crouch, să te dai așa un pic stânga-dreapta, deja e gata, nu-i mare lucru. Unde-i Beldi să mă vază, să-i dau Bruenul să mi-l vază? Unde-i Bruenul? Vreau să văd Bruenul, vreau să văd Velecau, că era unul cu Bruenul, deci ca cu Velecau. Aici. Nu e, mă, nu. Aici e, nu-l vezi. Ăsta nu e. Uite-l aici. Fihaghi, uite-l aici. Asta e ACR-ul ăla și l-avea primul era... Ei, seara ăsta arată foarte bine. Da. Și dă bine. Mă, știi cum e? Da, oricum, zombie și eu zic că o să fie un mod foarte bun pentru playerii casual. Mamă, iar a început. Ai bucat DMG. Păi cred că de ăștia casual, inclusiv George Buldi, or să mute pe zombie. Asta o să vedeți. Auzi, mai bine mă joc de Sims decât să joc zombie. A trebuit să ne apucăm de Sims. Eu uit cu cine vorbesc. Da. Hai vă las. Ia uit cu cine vorbesc. Ia uit. Bă, e belea cu băi în seara asta, bă. A, nu. E pus pe cioace, Ninja. Cioacă. Pe cioace, nu cioacă. Cioacă, stai tu, nu Znati dacă vrei. Încă să mai bagă și Znati câteodată în seama asta. Bă, tu ai văzut mă cât a tras acolo Miyagi ăla? A venit și Znati cu cioacă. El de asta are poftă. De asta are poftă Znati, de cioacă. Da, și tu ai poftă de cioace. Cioace. Nu, mă, tot ăla, să poți să iei cover dacă a început să tragă în tine. Sau să sar, să încep să tragi înapoi. Îți dă timp. Ai văzut cât ping au ăștia, bă, 100 de milisecunde. Dude, I hate the one-shot sniping shit. So cheesy. Da, sniper e one shot, sniper e one shot. Ia, și sniper-le oare. Ia, uite Ribertul. Ribert. Bă, a arătat ăla. Uite Ribertul. Ribertul, măi, unde, mă? Uite, mă, Ribertul, mă, mâncați-și. La cine? Unlimited de plus. Pe ăsta, mă, pe Call of Duty, pe... Report Island, bă. Da, mă, da, uite report, uite... Mie îmi face reclamă la microbioni. Bă, ai pierdut tot Ribertul. Da, ai pierdut tot. Da, asta e pe Warzone Mobile. Da. Ribertul. Nu e... Breno, mă, mamă, mâncați-și. Nu e mobile, și zis că nu e mobile, e harta nouă. Harta nouă. Să nu-i mobile. N-arată mobile așa. Alejandro Vargas. Uite, Ribert. Are dreptate asta, mă. Ba da, e mobile-ul ăsta. Ăsta e Warzone Mobile-ul. Cum să fie mobile ăsta, mă? Nu e mobile ăsta. E mobile ăsta. Nu mai vorbiți.
Gata. No, there's no B hopping. Deci telefon. Nu e mobile. Yeah, let me, clar, ne mutăm can I pe mod some more people? mobile. Because I just want to make sure we're Punem good. controlerele pe iPhone-uri, ne luăm iPhone-uri. Bagă și pe Warzone normal. În vara lui 2024. Sau We primăvara. can't wait to drop in on Rebirth Island. But joining us now are some of the incredible minds behind Call of Duty Warzone Mobile. Welcome Beatriz Gonzalez from Digital Legends and Tom Hess from Solid State Studios. Thank you both for being here. I know it has been a long journey for you guys, but I just want to start with you, Tom. I've done it pretty much every year. Me and Huskers are on a team. There's a lot of other streamers in it. I think Biffle's in it. I think TP's in it. Era prea frumos să bage I think Redman's in it. So yeah, that should be fun. Mamă, uite-te în ce zonă mere I Symphony. don't think we're playing the new game for it. That'd be wild. Every year we've done the Cold War, it's been a good time. Sunt frumoase. Da, mă, da, deci, nu, de 2 ani zile, dar ca să faci un joc ca Warzone Mobile, durează mult, frate, să faci un joc ca Warzone Mobile. Mereu cum trebuie să arate bine. Forget about that. Like, when you're on mouse and keyboard, you pretty much have to have like every millisecond of response time. Intră un pic în joc și zi-mi dacă ți arată să dai prior de la joc, când dai pe beta. Like, when you're on controller, it's not nearly as big of a deal. Stai că intră. But on mouse and key, you need every single like millisecond extra. Da, să-ți mai faci operație estetică după aia, după ce te joci cu iPhone. Adică, dude, I do like how clean it looks when you're shooting though. Da, bine, That's one of my favorite things so far. Like when I'm shooting this, I can actually see the player. I'm not just like kind of guessing almost. Mamă, și nu mai e recula vizual cu fum din arme. I can see that player. Uite, Verdanscu pe I can see mobil. that player the whole way through that. Da, pe mobil. Serios? Da, Yo, se fuck joacă the ăsta. Stronghold, brother. El a Way too jucat many. Verdanscu pe mobil. Am jucat Verdanscu pe mobil. Nu l-ai jucat? Da. Ăla joacă de pe controller. Unde e telefonul tău? Pe controller, da, îmi puneam controllerul și jucam. I mean, I like the map. Într-un match. I mean, it's probably gonna be Ți-am quick. trimis screenshot BELDI, 20 ceva de kill-uri, nu? Oh god. Alright. I think overall, this game has good potential. I mean, they told us multiple times that this is like alpha. Like, this is still alpha. Warzone doesn't come out for, 2 more months, so I'm sure they're gonna make a lot of changes. I think it has potential. I mean, people saying Prime Fortnite, beating Prime Fortnite is fucking wild. That's just not a thing. Eu sunt aquí. But I think it'll be better than what we have now for sure. I'm definitely excited to grind it. And, Da, nu, e ok. We're not alpha, but I mean, you know what I mean, dude. Like, it's beta, they still have a lot of time to Hey, tune okay, things, stai figure liniștit. things out, so. We can do a lot in 2 months. iPhone 15 identică iPhone Warzone doesn't 14. come Da, out till pe iPhone December 15 au și spus, au hardware de la iPhone 14 Pro de anul trecut. Are you playing zombies today too? Nah, no zombies today. What about AA? Bro, Gary was just saying that aim assist is stronger on this. Mie îmi plac, nu vă mint acum, cum arată iPhone-urile, îmi place foarte mult. Cel puțin alea ce aveau rama din oțel inoxidabil. That's good enough. Dar nu-mi place sistemul de operare, aia mă face Alright, pe mine chat. să nu-mi We iau got good iPhone. players in this lobby. Let's fucking go. Gary went piss. He went to piss and he's gone. Ce mă, mai arată? Better come back in 30 Luat din seconds. player assets și aici a rămas. What would you say is going to be the hot drop? That's a good question. Bro, I'm going to be honest, there's so many buildings on this map. I don't know where anything is yet. I couldn't tell you where we've played or where we've been. Toată lumea zice că se lansează Verdanscu pe 10 martie. To mark where we've been on the map? Impossible. Nu pe mobile. I don't know. Bro, I'm just running around, bro. I'm just running around clicking. I don't know what's happening. Alright, chat. Hey, where's this Gary guy? Da, tot pre-order mi arată BELDI. Da, înseamnă că ne-l dă mâine acces, ne-l dă mâine acces. O să vă dea acces mâine, îți dai seama. Da. Bă, eu mă bag la o joacă, vreți să veniți vreo... Hey, late drop. Nu la ora asta, mă trezesc dimineața de vreme iarăși, mă uit aici. Dar cu cine vorbești? A ieșit. Cu noi. A ieșit. Ai zis, eu mă bag la un zero. Serios? Atâta țiți. Bravo lui, bă, deci nu știu mesaj, bă, dar ne-ai lăsat. Let's go. Ia mă, We can wait.
Avem Warzone pe PC. Where is this Nu, guy? 10 martie, Warzone, Verdascu pe... Oh, he's back. Asta, pe jocul ăsta, nu pe mobil. Se zvorește, dar nu cred că e adevărat. Let's go. Deci n-am vrut să mai voi pe... S-a întors. Ne-ai reîntors, mă? Bă, mă fac la joacă, veniți vreo unul? Noi ți-am răspuns dacă nu ne-ai auzit. Eu nu, mă, eu unul nu mă bag, că mă trezesc. Nici eu nu. Mai stau 10 minute și am plecat. Unde pleci, Buldi? Oh, my game just tapped out. Plec după Discord. Shit. Și nu mai stai la poveste după. Asta nu? De asta așa zici, nu? Cum? Bine, Ninja. Ce te iubesc, Buldi? Costel, îți dau. Mă, n-am fost atent, poți să tragi din aer. Da. Piciurile Ne auzim mâine, ne auzim mâine. Ninja, spor. Ciao. Ninja! Bro, dude, Jack is mad at me and said he's going home because it's cold. Bro, I told him that it was hot yesterday, and he was like, all right, shorts it is. Deci fii atent, fac live ca și afiliat Yesterday was de hot, 17 zile. and not only that, he has a vent blowing right on him, and he's mad at me. Și... Oh no, dude. Reclame, cât am avut, nu știu câte minute din reclame și abia am făcut $5.50. E bine, ne cumperi și nouă Modern Warfare 3. I'm so good. Deci din reclame am făcut doar 31 de cenți. Perfect. Bine, îți dai seama că nu fac asta pentru bani, dar zic așa, cât de bine se câștigă în Twitch până de vii. Păi dai seama mie că nu să ai tu 15.000 de inci. Atunci o să... Îți dai seama, noi suntem copii, mă, pe lângă ăștia ce ai. Nu mai mă uit pe stream-ul ăla ăștia că... Fii atent și tu, deci la Husker se uită 3674 de playeri acum. You're alone. Hai să mă uit și eu la swag, frate. Behind on the roof. Mamă, ce liniște acum că m-am uit la aia oficial. Că vorbeau aia de... nu-i dureau gura. M-am uitat la un live video la NASA pe YouTube când s-a reîntors racheta aia cu mostre dintr-un asteroid. Așa? 150.000 de persoane se uitau la ei în primele 2-3 minute. Păi na. Asta e în America. Da. Ea sunt fani. Rachete și monstri și cu... Nu înghețată cu brânză, nu, ți-au plăcintă cu brânză. Eu sunt foarte curios cum e velecau, frate. Am văzut mai devreme. Cum e? Veleca, cum e? Una și înainte. Tot așa apropiat sau e mai depărtat acum, mai mic? Asta nu am băgat de seama. Dar cine e văzut să mă uit eu? Da, a jucat când juca swag. Dați băieți, astea-s mesteri chemurile. E bună Husker ăsta, bă. Arată rău. Super bun. Open it. You should pop battle rage in a fight. I might throw a portable right here. Altceva, nu mai ziceți nimic, gata? Ați muncit? Planul o să fie mod permanent și Resurgence-ul și Battle o să aibă moduri separate. Sper să nu mai bage Battle Royale Vondel, frate. Ce o să fie ea, mai zi o dată? Planul o să fie mod permanent. Ok. Și Resurgence-ul bănuiesc că o să fie tot așa, rotation. Rebirth-ul? Probabil, no.
Așa mi s-a făcut o seti acum, aș băga o bere, dar... Doamne, ce-am zis că te-ai vopsit. Ce zici, George? Eu? Da. Nu tu. Ah. Hai să ne mai uităm încă o dată la gameplay de zombie. Da, mă, ce să vă mai povestesc? Chiar nu prea mai am să vă mai povestesc, acum m-am cam plictisit. E ok, am văzut harta, gameplay-ul e la fel, armele sunt la fel, ai ceva arme noi. Slide tank-ul e ok. One-shot snipers. Cam asta e rezumatul la Warzone. Multiplayer nu prea mă interesat, zombie, dacă vreți să aflați, mergeți la BELDI acolo, oficial. Eu cred că o să închei stream-ul seara asta. Mersi pentru companie aici, băieții, și ne auzim mâine seara, cel mai probabil, jucăm un pic de Warzone, da? Hai, v-am pupat, noapte bună! Noapte bună! Ești? Miyagi. Am închis stream-ul. Am închis stream-ul. Mai arată ăștia ceva sau tot Call of Duty Mobile? Tot mobile. Nu, ține așa un pic, eu pe ce să-mi bată net pe... Call of Duty Mobile, joci cu armele din Modern Warfare 2 acum. Da, dar o să se bage și la dintre ei. Îți dai seama. E nice, mie îmi place ce văd. You wanna get a UE? You wanna get a UE and zip? I got me. On me broken. So. Ce Dumnezeu nu dispare bara aia? Abia aștept să joc mâine, sincer, chiar abia aștept să joc. Hai să ne mai uităm, mie îmi place cum arată și zombie. Mă, toată zice Verdansk is 100% coming back. Verdansk is to be coming back after they just confirm rebirth and force skip return. Verdansk gotta be next. Toată lumea zice. Ce zici? 10 martie 2024, s-ar putea să vină Verdansk înapoi, deci 5 de seama uitat. Pare logic. Mamă, mai ales că și în campanie, deci harta ei au făcută pe engine-ul ăsta. E în campanie. Nu tot în martie s-a lansat? Când s-a lansat? Exact, da, în martie. Ar fi tare să vină, pentru că dacă te gândești, iau harta deja făcută în campanie, care e pe același engine. Da, făcută cu apă, demo curge apă din el. Ar fi tare. Ar fi tare. On me. Give up. Soul Harvester Weapon. Arma asta o să fie valabilă pe 7. Last will be returning. Fucking see me. Please don't see me. Please don't see me. Asta e singura armă nouă. Nu, sunt mai multe arme noi, doar că nu arată mai multe în beta și că știm. Sunt mai multe arme noi. O să fie mai multe. Revin, mă duc să beau niște apă, că nu mai pot de set. Ok. Așa, Modern Warfare. Îmi place cum arată gameplay de zombie. Simte foarte realist, nu știu, așa.
grafica, se vede foarte bine ce vorbește. Wonder Weapon-ul ăsta arată foarte bine și el. Ăsta e în gulag, hai să uităm la gulag, la swag. Gulagul din Warzone. Ar fi tare să ne... Păi o să fie ceva de Crăciun, stai liniștit. Oricum, v-am zis, Verdansk foarte probabil să se bage. Zic și ăștia. Dacă se bagă rebirth-ul și de se bagă rebirth și force skip înapoi, da? Trebuie să fie șanse mari să se bage și alea. Gameplay pentru zombie nou. Reganul. Și poți să intri în zombie câte 6 player odată. Apare un fel de outbreak, dar la o mult mai mare. Asta e falul. Mie mi-e cineva falul din Modern Warfare 2009. Da. Samples are ready for transport. We are sure to get some fascinating data. I am prepping the canister for return. The vigilant. La cutie. Mega abomination ăsta. Păi nașpa că ei are timp limită. Modul ar trebui să se poate lase să stai infinit pe hartă când vrei tu. Nu doar 60 de minute. Da, ai nevoie de arme, dar o să fie multe arme, stai liniștit. Pe lângă că sunt toate din Modern Warfare 2, o să fie tot pe atâtea cât erau în Modern Warfare 2 băgate iar în ăsta. Deci o să fie periculos și multiplayer, o să fie, cred că, o să fie jocul cu cele mai multe arme. Asta nu știe să-și dea rolul masca. Yeah, they just res. I'll pop, right? Front of me. And one landing in. It's one guy in middle circle. You wanna kill? O să fie în next level 2024. Băi, abia aștept. Bă, și eu sunt curios, Running. Actually not running.
Dreapta, nu l-a văzut. No, I got sniped. Fuck. Oh my god, you just shut him up. Pushing? I got in. Tu auzi ceva? Da. Ce? Ai răgăit. Serios? Stai mint? Dar eram în cealaltă parte camerei, eu nu înțeleg unde s-a auzit. N-ai supresor. Trebuie să-mi pun noi supresor? Da. Păi ia ajută-mă și pe mine dacă tot ești aici. Te jucat și pui noi supresor. Cred că smoke-urile nu o să mai fie meta. La cât cover-ui. Cred că steam-urile o să fie. Că-ți dă speed-ul ăla. Deci microfon... On the wall, shut up. That's so dumb, bro. Sniper one shot. You guys have medic? Păi fii atent, aici în GoXLR am... La Nu GoXLR. Te duci la... Nu știu GoXLR. Trebuie și pentru stream, nu? Am threshold ratio, attack, release și make-up gain. Îți tragi tu beta? Nice. Ce BELDI am trece pe grup. Modern Warfare 3 sweat. Vreau eu tricou de la. Cât costă? Îl faci... Vreau și eu de la. Îți dau design-ul și îl faci... Unde? Da, așa calitativ. Calitativ, nu. Le faci tu. Eu vreau cu galben. Mai numai design și trebuie să mă caut eu să fac. Îți dau unde la unde în România. Ca să ieși mai ieftin. Să vedem, câștigă ăștia meciul? Ei, dăm cu swag. Underneath the bridge. Oh, yeah. Vrei cu galben, ai zis Miyagi? Da, poți să faci cu galben. Da. Galben mai închis, mai deschis, mai... Nici chiar închis, să nu fie maro. Ok. Ceva să bată cu tema mea de la Hasix de aici. Ok. There's smokes here. Ia zi, se aude microfonul meu cu puțin mai mult bas? Cred că da. Dar nu știu cum să-i pun să nu se aude. What do you have? Uite VLK-ul, e 3.0, nu mai este 4.0 acum. De unde? Uite-te pe Huskers, el îl forțea. I can't. Da, o luat-o acum, din păcate. O să-mi bat picioarele. Deci înseamnă că VLK o să fie meta iară. Sper. Nu pot să mă uit înapoi pe Twitch. Nu pot, a? Nu. Foloseam low sau ceva? Nu poți să derulezi pe Twitch. Fain asta, da. Hai că câștigă swag și ăștia. GG. Eu bătut, cred că exact pe echipa lui Husker s-au bătut-o. Swag și ăștia. Good plays, baby. Good win. Boss, bro. Hey, those snipers are crazy. Da, sniperele sunt prea bune. Me? I literally was crossing and got sniped. Some nut shit. Știi de ce am cerut pe galben? Că vreau să-mi pun pe tricou negru.
Vreau să, da, nu să se mai vadă... Așa. Nu o să mai vadă umbrele alea, zici, nu? Poți să faci umbrele cu roșu? Hai să văd. Mă, ia uitați-vă, ați niște snipere. Poți să faci că ești mecher. Bă, ce? Bă, s-a băcat. Let's go! Tweet it at me, tweet it at me, tweet it at me. Yeah, Shadoram, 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 Shadoram. There's also a lot Bă, poate e velecau în ăsta. Poate e velecau în beta, să văd. My game like froze or something? My game like froze. Îți dai seama că o să-l vezi în beta, nu? I can't even get out of this game. I'm stuck. Yeah, I'm still in the like the first place shit. Probably, yeah. Huh? It's just frozen. I can't get out of it. Am făcut. Știam, eu am încredere în tine, bă. Am un... Mă, și v-am zis zombie să arată chiar acolo. Local area is being hit hard by the undead. Emin suggests they're coming from that stronghold. You know what to do. Dar skin-urile astea de default sunt mecheri rău, mi-mi plac. Yeah, they're hitting shit. Mă, tare, chiar tare. Chat, if you haven't already hit that subscribe button down below. Modern Warfare 3 VLK, ia să vedem. Alright, good to go. Y'all making a sniper class? 3,5 average viewers pe ăsta meu, bravo, mă. Okay, okay. Eu cred că dacă aș face stream în engleză, aș avea mai mulți vieweri. I dead. Probabil. Da, Dar nu vrea Beldi ăsta să înveți engleză. Dar știu să vorbesc, să fac un stream în engleză, dar nu... Interesează, frate, nu vreau succes, frate, vreau să fac stream pentru români. Ești român, de ce și românii știu engleză. Nu toți știu engleză cum trebuie. Mai bine se uită la un român cum explică decât se uită la un englez. Ești român, frate, n-am de rost să fac pentru faima acum să vorbesc, m-am pus să vorbesc în engleză. Nu știu, eu o să încerc să fac pe Facebook într-o seară, dar trebuie să mai adun din ăștia. Aia intră și tu și dă-mi un like, mă, Beldi. Unde? Pe Facebook. Wow. Se cheamă Hasix, pagina mea. Buldi n-o dat, nici el. Bă. Znati n-o dat. Ce asta n-am făcut eu? Like pe Facebook. Da, mă, că n-am intrat pe Facebook eu. Eu nu pot pe Facebook. It's free! Îți fac aici de astea și tu. E ok așa? Wait, resing, dude, Nici nu pot, ești nati. Oh my god! Facebook nu-mi place să-l folosesc. Wow, dar ce frumos arată așa, nu? First Bravo, game, Buldi, first ești maestru. dub!
this Warzone. Na, dăm mail-ul Oh my să-ți god, trimit. this is free! This is free! Poți să-l faci sau... It's free! Yeah. Ți l-am dat. Said baby. Hold on. What'd you say? You said baby? Thought you was talking about other. They talking about other junk. I saw when y'all got into the gunfight. You was hype. Take this time to warm up. You was hype. You said, oh, it's her. Oh, it's her. Mersi, fain. Ești un scump. Get your reverse coming back. Ia uitați fază, nou joc. E puțin mai nașpa, dar înțelegeți. Don't let me do it to you. It was so fun. Îl pun ăsta pe un tricou frumos și îl comercializez după aia. Îl dau și ție bani. Eu am cu cineva. Mai că în moment de față nu... E mai greu. Mă duc să cumpăr tricouri din China. Da. De pe Temu. Foarte frumos, bravo, Buldi, ești tare. Da. Mamă, ce simtă. Știi ce mi-ar place mie să facă ăștia în jocul ăsta? Să pun atașamente pe jos pentru arme. PUBG. Ar fi porcărie. Deci e armele cum sunt acum, cu atașamente pe ele, dar să găsești atașamente pe jos, le poți înlocui. Să faci asta în DMZ la shop-uri. În Warzone nu ar merge, ar face jocul prea slow. Stai tu să spui atașamentele pe armă în timpul meciului. Păi, na. Păi n-ar fi fain. Yeah, wait. Hey, is it yo, boss man? Boss man. Mergeam pe unde ăsta așa. Yo, is there lunch at all? Is there lunch at all? Is there lunch? Break it down. Here in the next like 10, 15 minutes. Yep. You guys are gonna be jumping Enemy dropping into the AO. We're gonna start swapping over to cultural stuff. You can go into the lobby. They should have lunch for you there. After that, okay. I can leave my Da, stream on, și though, pe right? tricou din ăsta e șmecher. If you want to take a break, you're done right now. You can go head over there. They should already have some. Crezi că ar merge pus un pic mai în stâng, așa, pe umăr? Dar nu e vorba, că e vorba de... cum vrei tu să-l piți pe unde vrei. Da, când trimiți acolo. Le zic pe mijloc. Și pe mijloc, da. Așa pe umăr. După aia ar fi prea mic să-l pui pe piept, așa. Nu pe umăr, pe piept mă refer. Ia să vedem, mai ne uităm la meciul ăsta de Warzone, băieți, și pe aia ieșim și noi, că merg și ăștia să mănânce. Eu, după aia ne auzim mâine cu beta-ul, vedem gameplay și noi îl vedem cum e. Îți arăt de unde... Beldi de aici, poți să... Ce de astea, dar nu știu dacă zic unea cam câte. Ce... HTML. Ce de asta mărime împărți? Eu? Nu, vorbeam cu stelele după cer. Miyagi, S. Dar depinde ce e, dacă nu e, nu știu, depinde ce cum îți tricourile. Adică... Sunt unele S care sunt mai așa și unele S care sunt prea S, știi? Adică S din China sunt mici. Nu știu. M, ca să fie sigur. Chinezii sunt mici. M.
Negru și alb disponibil. Alb și să ai cu sweaty. Vă să faci roșu. Nu există roșu. Ba da. Roșu. Poza ta. Dropping into the area. Watch the skies. Mai bagă pe ăștia. Nu scrie cât costă. What the fuck? Nu face tricouri. Trebuie să zic acum. Tricouri face bune, nu hanorace. Sau cred că face și, poate să facă și hanorace, nu? Tricouri și hanorace, orice îți bagă. Și hanorace, uite. Că mai are până la 3. Și mai sunt opțiunile. Nu sunt selectate. Pe care opțiune? Ia zi-mi. Mai ai văzut Warzone? Yeah. Maybe let's get a little greedy here, huh? Let's get a little greedy. Talk to him. Training is over. Time to see what you have learned. Ești soarele meu, ești viața mea. Soarele răsare. Deci e exact același joc, părerea mea, ca și Warzone nu curent. Au activat slide cancel-ul și au schimbat harta. Sunteți de acord? Au schimbat movementul nu doar la slide. Au schimbat masca, cum funcționează harta, cum arată minimapa, armele cum se schimbă, recolul vizual. O să continui așa și nu să te explic cum de ce nu-i la același joc. Quality of life improvements au făcut, da, corect, dar engine-ul e același. Engine-ul clar, engine-ul e la fel și la Modern Warfare 2 a fost la fel ca și în 2019 dacă poți să noți. Deci n-au ce să facă, n-au cum să aducă un engine mai bun, nu există un engine mai bun. Asta e cel mai bun engine de pe piață. Nu are cum să vină un joc, o grafică mai bună să se joace în stilul ăsta. Imposibil. Aș zice ceva de genul. Între 1 și 2 cu care seamănă? Aș zice că seamănă mai mult cu Warzone 1 decât cu 2. 2. Ia vorbește vizual acum. Vizual seamănă cu 2. Dar tot seamănă cu Warzone 1. Păi da, că nu l-ai jucat. Da, dar poți să-ți dai seama când să te uiți puțin să vezi cum se mișcă, că îți dai seama. Îți dai seama că nu are nicio treabă cu 2. I don't know what Mi se pare că grafica la Modern Warfare 2 n-are nicio treabă. E foarte bună grafica. Dar nu a spus nimeni că era, doamne ferește. Deci practic e foarte asemănător cu Warzone 1. Ești soarele meu, ești viața mea. La fel și harta s-ar putea să revină Verdans cu Vasi. Deci vine Rebirth-ul. Vine Rebirth-ul înapoi. Și Fortune skip-ul. Deci ultimele două hărți de Resurgence în Warzone-ul primul se bagă aici. Deci în 2024 o să vedem Rebirth-ul și Fortune skip-ul băgate în Warzone-ul ăsta. Și lumea așa
crede că s-ar băga și Verdanskul. Și are logică, că de ce nu s-ar băga Verdanskul? Mai ales pentru că o versiune a Verdanskului este făcută deja pe engine-ul ăsta în campanie. Deci foarte mari șanse să fie și Verdanskul. O versiune a lui Verdanscu este acolo. Da, uite, zice bine, Vasi, uite, eu zic că 1 și Vanguard și puțin din 2. Eu zic că, îți explic cum, măi. Toate chestiile bune din 1 le-au adus... Nu, zice bine Vasi, dar eu când am spus la fel... Ai zis că e Warzone 2. Ai zis că e 2. Nu-i doar 2. Deci, toate părțile bune din 1 combinate cu toate părțile bune din Vanguard, pentru că au fost nașpa Vanguard, dar au avut și părți bune, combinate cu toate părțile bune din Modern Warfare 2. Și exact asta am, și cam asta o ieși jocul ăsta. Acum să vedem dacă merge la lume, știi? Pentru că asta o cerut lumea, da? Deci asta o cerut lumea. Dacă nu merge, înseamnă că comunitatea e cam... Deci exact asta e, ei au dat și au cerut lumea. Deci părțile bune din fiecare joc combinate într-unul. Și exact asta am zis acum câteva săptămâni, că ar trebui să fie Modern Warfare 3. Părți bune luate din toate jocurile combinate într-unul. Și iasă jocul, care o să aibă succes. Revin imediat, băieți. Ai cea mai mare dreptate, viața mea. Viața mea. Cam asta e. Și mie îmi place cum arată, și mie îmi place foarte mult. Harta îmi place cum arată, așa mai chiar deșertic, așa e urbană, e ca Verdansku, foarte asemănător. Sezona asta exact Verdansk. Aia cu... alea de barcă, cum dracu se numește. Alea... Nu vin acum alea. Cel mai important, Vasti, ai tren pe care poți să-l conduci. Da, poți să conduci tu trenul în ăsta. Da. Și îmi doresc de la Warzone 3 să ne adune din nou pe toți. O să o facă, Vasi. Păi și Warzone 2, dacă te gândești, ne adună pe toți în fiecare seară să jucăm. Când ești liber, vine, ne jucăm acolo, ne distrăm. Da, toate jocurile se fac așa. Dacă te... No, și Warzone 2 a făcut la fel aceeași chestie. Vreau să ne jucăm jocul ăsta, frate, fără să ne plângem. Vreau să nu ne plângem deloc. Vreau să în genul că, bă, nu mers aia, că așa. Să dăm vina pe joc în apă, da. Bine, aici e vina jocului. Aici e vina jocului. Uite, reveni serverul, da? Sau? Nu, harta nu e combinată, nu are niciun element din 2, harta. Harta e combinată cu Verdansk, cu harta din 1, combinată puțin cu caldera. Dar în sensul în care caldera e preserat așa câteva clădiri, câteva zone mici. În rest e leit Verdansk. Deci are câteva zone așa mai exotice, dar puține, câțiva palmieri și o fel de primărie. Aia cred că chiar era în caldera harta aia. Și Verdansku. Verdansku care se vede cea mai mare, are semnătura cea mai mare. Mâine seara poți să vin să joc cu voi. Dacă ai beta-ul și ai jocul cumpărat sau ai cod de beta, poți să vii. Da, mâine e early access, deci nu doar cei care au cod de beta sau au jocul cumpărat pot juca mâine. Și o informație importantă, care au PlayStation. Da. Uite, asta da, care au doar PlayStation, dar e pe PS4. Băieți, eu trebuie să ies, ne auzim dacă e pe marți. Bun. Noapte bună. Ești bine? Uite, asta e o ediție foarte bună. Bine. Noapte bună, Buldi. Da, sunt. Noapte bună, băieți. Asta e o ediție foarte faină în Gulag. Gulagul s-ar putea să fie pe noapte și să ai night vision. Se bați așa, dacă cumva nu se bat între ei, dacă cumva nu se bat între ei și așteaptă să vină steagul ăla la mijloc, nu mai e steag, e un rogue pe care nu trebuie să mergi să urci. Dacă în 2 nu mă... Da, păi Vasi, gândește-te că tu în Modern Warfare 1 e greu să te ții după cineva care te face movement. Deja în 3, unde sincer văd mai rapid momentul ca în... Văd mai rapid momentul ca și în 1. Slide-ul ăla, speed-ul la slide în momentul ăsta, slide-ul din Modern Warfare 2. Stop. Call of Duty, pagina oficială pe Facebook, tocmai a zis: yes, you read this right. Just announced. Call of Duty Warzone Fortune's Keep will return early next year and Rebirth Island will follow later in 2024. Oh, deci Fortune's Keep-ul se lansează la începutul în iarnă.
Că, da. Oh, mamă, deci mi dor de harta aia. Au fost una dintre hărțile mele preferate. Și, da, Rebirth a fost fine, dar Fortune Skip-ul mi s-a părut că a fost o hartă foarte underrated. Nu, e ok, chiar îmi place. Bravo, mă, faci ceva pentru comunitate. Vezi, asta zic. Aripa, Bine, bine, chestii de astea vreau să văd. Content, direct, bagă direct, frate. Startul e cel mai important. La jocuri, startul e cel mai important. Pleci cu piciorul stâng, te-ai dus tot anul. Te-ai dus. Bagă content, anunță, hăipuiește și fără să fie bine, să se miște bine. Dacă jocul ăsta se mișcă bine și n-are probleme... S-a dus, ăsta-i... Hai fai ca pe primul Warzone să mai fie. Dacă bagă și Verdansk-ul... Păi, în top. Hai că am vorbit prea mult în seara asta, să bat piciorul, chiar mă doare gâtul. Deci dacă o să facă chestiile astea în top o să ajungă, băieți. Deci se bagă Fortune Skip-ul direct. Deci jocul se lansează în felul următor. Cu Urzikistan, harta asta care seamănă late cu Verdansk-ul. Așa și Vondel o să fie. Și la începutul lui 2024, adică în iarnă, ianuarie sau februarie, o să se lanseze Fortune Skip-ul. Și după aia, probabil, Rebirth-ul o să vină după 2 sezoane. Adică trece un sezon și următorul sezon se lansează Rebirth-ul. Ceea ce e un lucru foarte fain. E bun tare omul ăsta pe swag. Știe să joace băiatul, e swag. Dar na, eu vă zic, sincer, de jocul ăsta... trebuie să îndeplinească următorul criteriu ca să fie un joc agreat de comunitate și bun. Să se miște bine și să fie optimizat, cum o zic și Japi. Partea asta cu contentul nou, că trebuie neapărat să vină ceva mai inovativ sau așa, mi se pare că nu prea mai au ce să mai aducă inovativ la engine-ul ăsta. Părerea mea. Și nu văd problema aceluiași engine îmbunătățit prin movement, quality of life changes, adus încă o dată. Pentru că, să fim serioși, comparăm cu FIFA-ul care e același în fiecare an și se scumpește în fiecare an, comparăm cu vechile Call of Duty care erau același joc, dar alt preț în fiecare an. Nu l-ai văzut niciodată pe swag. Joacă bine, e de pe controller, joacă băiatul. Deci, momentan, din ce promite Call of Duty aici, pentru mine e Dream Call of Duty. E un vis, cum aș vrea eu să văd un Call of Duty pentru mine. Zombies, campanie, multiplayer fain și hărți mechere. Și un Warzone playable, fun, cu movement, să te distrezi în el, să te duci cu prietenii. Să nu te bată jocul pe tine. Vezi că te doare gâtul iarăși, lasă să mai vorbească și altcineva. Vreau să vă spun noapte bună. Și care vrea și cine dorește ar ajuta foarte mult dacă ar merge pe Facebook să dea un like la pagina H6, H-A-S-Y-K-S. Mulțumesc frumos. Exact, mergeți acolo, băieți. Și mulțumim încă o dată și lui Miyagi pentru codul de beta care ne-l-a dat și asta face posibil să jucăm mâine. Odată cu toți, la ora 7 beta-ul, la nou joc. Deci mâine, băieți, ne jucăm pe PlayStation, nou joc. Mulțumită lui Miyagi. Mulțumim. Hai, un salut. Și mie mi-ar plăcea să joc ăsta, să-mi aducă cineva mâncare la nas. Apoi bine, stai la eveniment, nu? Dar vă zic, deci e foarte tare făcut. Ce promite jocul e super. Se vede bine apa, iarăși o îmbunătățire vizibilitatea în apă. Iar dacă se bagă sub apă, vedeți, mai albastru, se vede playerul în stânga, în dreapta, la depărtare în apă. Cred că am și eu acces la el, că l-am descărcat. Dacă n-ai cod băgat de beta sau l-ai cumpărat, nu te lasă. Doar duminică. Le-ai descărcat, poate să le descarce toată lumea. Da,
Din ce văd eu aici, mă văd să joc ăsta vreo 5-4 ore pe live în continuu. Chiar mă văd să joc. Bad, kind of like weird spot. Are zombies care are un zombie, da, într-adevăr că nu are round-based așa, dar pare foarte interesant cum arată zombies-ul. Deci vreau să vă zic că zombies-ul arată foarte bine. Grafica asta, wow, făcută cu modul de zombie, cum arată zombie și modelul lor. Next level. Acum să sperăm că prinde bine combinația asta între DMZ și zombie. Eu zic că pentru playerii noi de zombie ar prinde bine. Pentru playerii care voiau un clasic zombie ar prinde... Mă, hai că încercăm asta, e interesant, dar nu parcă tot mai fain e ăla. Mai sunt haterii care nu dau șansă la mod și zic că... Adevăr că lumea la zombie vrea modul ăla clasic, da? Ăla e pentru jocurile Treyarch. Nu se pupa bine un zombie clasic în jocul ăsta. De-aia e foarte bine că l-au combinat cu DMZ-ul, părerea mea. Și ai o experiență așa open world. Anul viitor o să vină round-based. O să fie în modul clasic. Pentru că anul viitor e făcut jocul de ăia care fac zombies. Deci da. Super tare. Chiar super tare, părerea mea. Nu uitați, băieți, că avem un giveaway acolo în șmecherie pe chat, l-aveți pinuit în comentarii sau primul link din Discord, avem un giveaway fain dacă vreți să vă înscrieți cu Modern Warfare 3 Volt Edition sau FIFA 24, depinde de ce alegeți. Asta vă dăm dacă câștigați giveaway-ul. Lagul mi se pare fain, pe 3 lane-uri. Harta e Verdansk. E Verdansk. Nu prea are ce să meargă prost. Dacă jocul e optimizat bine, cum te înscrii, nu poți să te înscrii. Trebuie să cumperi un cod de beta sau să cumperi jocul. Deci nu ai ce să faci. Tot ieși pe minus. Eu zic că să aștepți până duminică, că nu-i mult să aștepți. 2 zile te uiți la mine sau la altcineva cum se joacă beta-ul. Și duminică și luni o să te joci gratis. Și după aia weekendul viitor te joci de vineri, sâmbătă, duminică gratis pe PS4. Eu consider că la comentariu cu... la giveaway, Da, scrii la comentariu particip, dar vezi că în video scrie exact ce trebuie să faci. MC Gaming. Și schimbăm puțin, băi, nu trebuie să dați neapărat tag la un prieten. Puteți doar să scrieți particip, adică o să iau și comentariile cu tag și comentariile cu particip. O să le iau pe toate. Ok? Deci nu o să luăm și. Toate comentariile le luăm. Care scrie clar particip sau tag. Altceva dacă scrie nu luăm. O să fie un comentariu unic. Wait, I'm on the bridge, right? Right? Hai să vedem cât câștigă swag aici. Uite pe ea pe clădire. That's gold face, that's stuck in him. That's what I'm thinking, that's what I'm thinking. I think they are. Head to the safe zone now. 10 remain. You're nearly done. Yeah, boss, yeah. On my right, wait, no.
Nobody right. Nobody right. See one. Weak, weak. Battle rage, battle rage, battle rage, battle rage. O să facem extragere, băieți, când ne apropiem... Mamă, ce până virasul. O să facem extragere când ne apropiem de 1000 de subscriberi. I got a flare, by the way. I got a flare. Enemy buy station incoming. I'm with you. Deci nu uitați, băieți, să apăsați like și subscribe acolo ca să facem giveaway cât mai rapid. Mai e până atunci, că jocul oricum se lansează abia în... Jocul Modern Warfare trebuie să se abia peste 2 luni. Sau o lună. Am o lună, da. Nu 2 luni, o lună. După aia până se bagă Warzone-ul. On the heady with sniper. Ăla e ultimul, l-au prins. GG. Nice, mă, două win-uri la rând au ăștia. Nice. Hai. Chiar tare. Sincer, pare că și lor le place. La Modern Warfare nu erau așa, parcă erau forțați să zică că le place. Aici nici nu zic nimica. Se joacă în continuu ca nebunii. La Instagram meu, la comentariul tău. Nu, dă-i reply la comentariul tău. Gaming, dă-i reply la comentariul tău și lasă-l acolo unde e comentariul tău. Y'all can say whatever y'all want. Like I said, this shit is exponentially better than what the fuck we played the last year. Wait, ew, what the fuck is this? Holy shit, you guys gotta see this. I gotta show chat this sandwich. I think they're gonna start setting everything up. Bro, look at this beef sandwich, bro. Look at this shit. Look at Îmi this. face poftă ăsta. Look at the meat, bro. It's egregious. Îmi face poftă asta. Oh, nah, I didn't get tuna. Hai mă, mâncă-l o dată, mă, dă pe joc, să mă joc. Să mă uit la joc, nu mai te mânca aici la cameră că îmi faci poftă. Ia să vedem altcineva, nu se mai joacă. Stop fucking with it. You put on your headset for me and let me know if you hear anything? Yeah, I can hear it. My stream can't hear it though. Dau jocul pe ce platformă vreți voi. MC Gaming, pe ce platformă aveți? Ori PC, ori PS5, depinde orice platformă vreți. Deci că nu vă dau un joc de PS5 dacă voi sunteți pe PC. Can I take a look at it? What's up? Can I take a look at it? Yeah. Gata, eu rezolvat. Awesome, thank you so much. Thank you. Hey, chat. Good news is we might be able to farm. Mai vorbesc aici, pe restul băieților stimiți. O vorbi și Vas acolo, eu, Costel. If we get enough players in, that is. I don't know if it'll start. Oh, fuck. 549. Chat, be nice. It's all good, dude. Be nice, be nice. It's fine, it's fine. Chat, don't be weird, please. Don't be weird. Chat, when you're weird, it makes me look really, really bad. Don't be weird, don't be weird. We're good, we're good. Fine, it's fine. I don't think we're gonna get a game, though.
Da, dar cred că e gata elementul. Nu cred că e mai bagă meci. What was the confusion about? I guess he thought we were supposed to be leaving. Because, to be fair, the time limit is up for playing. Which is fair enough, but he didn't realize that we're in the cold bowl. That we have like 30 minutes of time to kill before it starts. Oh, well, I guess I can make my tweet now. Da, cred că e gata, nu mai lasă, nu cred că mai lasă să mai intre. Oh, we were kind of cooking that game though. Oh man, that might have been the one, Chad. That might have been the one. Oh, uite, o primul. Oh yeah, of course. You're good. Da, e gata, nu mai lasă să mai joace. Ba da, i-a dat alte căști. Oh, we got a fresh headset, chat. What you think? Good luck. How's it look? Ei, să ne mai uităm la meciul ăsta sau ieșim, băieți? Mai e rost să ne mai uităm la meciul ăsta? Alright. Let me see. Vedem ce va fi cu Warzone, abia aștept, da, și eu abia aștept să văd ce o să fie. Alrighty. Dude, that was actually such bad timing. It was like, as the game backed out, that was, it's like, it's not a big deal at all, but it was, the timing was fucking hilarious. The what? The timing was funny, bro. Mă bag la somn la muncă de la 7. Spor acolo la muncă FC Gaming. Noapte bună, noapte bună. Mă, it's not a big deal, nu mai stăm niciodată, că până-i bagă. Așa, oricum, e gata evenimentul. S-a văzut ce trebuie să fie văzut. E tare, e tare. Chiar tare. Da, mie îmi place. Mie îmi place. Acum, fiecare cu părerea lui. Da, da, cam asta a fost review-ul la Modern Warfare 3. Aștept să-mi lăsați și voi acolo în comentarii părerea voastră. O să fac o postare mâine cum mă trezesc despre noul joc. Și o să vreau să văd și părerea voastră despre noul joc. Mie mi-a plăcut cum arată. Să vedem când se lansează, nu? Cum o să fie. Anyway, vă las noapte bună, ne auzim mâine live cu niște Modern Warfare 3 gameplay pe PS5, boys. Deci mâine ne jucăm periculos pe PS5. V-am lăsat, noapte bună, vă zic, și ne auzim mâine live. Noapte bună. O seară bună tuturor, seară bună, Bogdane, ne auzim.